Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, bum, baby, suntem live, seara, de cripto, episodul 31 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, discutăm despre tot ce s-a întâmplat în săptămânile astea în care poate nu am fost chiar atât de prezent în ceea ce privește live-urile pe internet, dar am mai făcut videouri offline. L-ați văzut pe ăla de săptămâna trecută în care desigur vorbeam despre conflictul dintre Israel și Iran și vă spuneam încă de atunci că cel mai probabil se va
soluționa la fel cu bursa americană la all-time high. Desigur, toată lumea zicea nu că vine al 15-lea război mondial și de data asta pare că am scăpat și de data asta pare că acest conflict, la fel cum a început, la fel s-a și terminat. Nu în aceeași paradigmă, da? Știm foarte bine că când e nevoie de ceva conflict, imediat se agită Iranul cu Israelul și câteodată mai intervine și Statele Unite, cum s-a întâmplat și acum. Vom analiza ce s-a întâmplat în acest conflict. Desigur, o să vă dau opinia mea, dacă o vreți opinia mea, dacă nu, vă dau opinia Main Street, nu? Opinia Main Street pe care o cunoaște toată lumea. Domnule, ce conflict avem între Iran și Israel, vai, a intervenit și Statele Unite. Noi știm aici că cel mai probabil este un show. O să vă spun opinia mea, dacă o vreți pe a mea, că poate cine știe, ați văzut, opiniile politice câteodată poate vă plac, nu vă plac, dar cei care m-au înjurat ușor se întorc acum, având în vedere că guvernul a început să pună taxe în stânga și în dreapta, da? O să discutăm poate și despre asta, dacă e suficientă lume interesată. Desigur, să ne concentrăm pe piețele financiare, deoarece bursa americană a făcut un nou maxim istoric, cum era de așteptat și cum vă ziceam încă de când a început acel conflict al tarifelor cu Donald Trump. Dacă țineți minte, vă ziceam, la fel se va întâmpla, rămân taur, vom vedea bursa americană la all-time high, Bitcoin la all-time high, Ethereum la 3500 momentan nu este acolo și e destul de negativ că nu este acolo momentan, dar poate ajunge și desigur și altcoinurile poate încep și ele să se trezească un pic. Vă ziceam că vara cel mai probabil nu va fi boring, chiar dacă mulți sunt plecați în vacanță. Dacă mă priviți din vacanță, puteți să-mi spuneți dacă sunteți în vacanță, în ce regiune sunteți, dacă vă distrați, dacă mai țineți legătura cu piețele financiare și ce se mai întâmplă în toată nebunia asta de aici geopolitică, deoarece este o nebunie în continuare, mai ales de când a venit Donald Trump și Donald Trump este în continuare în prim plan, deoarece acolo îi place. Ați văzut că și Elon Musk era în prim plan, acum un pic mai puțin, chiar dacă s-a luat de Big Beautiful Bill al lui Donald Trump, care acum că trece prin Senat și în Camera Reprezentanților, vedem dacă ajunge undeva sau nu, s-a luat și a zis că domnule va face șomaj. Păi nu asta vrea Trump, vrea să facă șomaj, nu? Asta vrea să facă, să-l forțeze pe Jerome Powell în sfârșit să taie, domnule, deoarece la fiecare apariție, la fiecare conferință de presă zice Jerome Powell este de vină că Statele Unite o să plătească o datorie foarte mare pe care eu, Donald Trump, am încercat să o reeșalonez, dar n-am putut, deoarece nu m-a lăsat acest Jerome Powell să facă asta, deoarece n-a vrut să ducă dobânzile la 1%, că acolo vrea să le ducă, undeva între 1 și 2%, acolo vrea Donald Trump în momentul de față să fie dobânzile. Acum, știm foarte bine că vine Luțu și Donald Trump a zis nu voi pune pe nimeni la șefia Fed care nu o să fie de acord, desigur, cu mine, adică cu Donald Trump, care desigur vrea să scadă dobânzile. Deci pe oricine pune, dobânzile vor pica în cap, începând cu 2026. Țineți-vă bine, se așteaptă 7 tăieri de dobândă în 2026. 7, dacă anul ăsta totuși le ține Jerome Powell acum și poate taie de 3 ori. Eu am zis că taie de mai mult de 2 ori, ci că preconizarea că va tăia de 3. Rămâne de văzut, vom discuta și despre asta, ok? Poate dacă nu taie de 3-4 ori anul ăsta, anul viitor se va tăia dobânda la fiecare ședință, începând, nu știu, din martie, aprilie, mai, din mai, de când pleacă ăsta Jerome Powell, vor tăia dobânda în fiecare an, în fiecare ședință, în fiecare ședință vor tăia dobânda de referință. Acum, ce se mai întâmplă cu piețele financiare? În afară de bursa americană care a performat, Bitcoin stă acum pe undeva pe la 107.490. Destul de bine. Având în vedere că, băi, țineți minte, a venit Donald Trump, au fost tarifele, da? Deci tarifele. Bitcoin era peste 100.000. A picat, desigur, s-a dus în zona aia de 74, toată lumea a zis, gata, merge Bitcoin la 50.000, îl vindem, îl cumpărăm acolo. Ce să vezi, v-am zis că nu se va întâmpla și că vom merge 90-100, ne-am întors din nou la 90-100.000 și acum suntem peste 100.000. Nu numai asta. Războiul economic cu China, ați văzut același lucru. Bitcoin s-a clătinat un pic, dar totuși a ținut bine, a ținut zona de 100.000. A trecut și asta, a trecut și aia cu tarifele, a trecut și asta cu China. A venit și războiul dintre Israel și Iran, care între timp mai era și el pe acolo pe undeva, adică nu era încetat de tot, da, cum se vrea în momentul de față. Tot așa s-a clătinat Bitcoin 100 și un pic de mii. E bine, acum a venit și conflictul cu Israel și cu Iran mai aprins, a implicat și Statele Unite. Bă, nici așa n-au putut să ducă piețele financiare în jos, nici măcar așa. Și Bitcoin acum, după toate problemele pe care le-am avut de la începutul anului cu Donald Trump și ce a încercat să facă, a încercat desigur
să ducă dobânzile mai jos. Cu dobânzile la 4,5%, dobânzi destul de istorice, dar mai ales cum a plecat din 2022 până în 2024, în care a crescut dobânda de referință cel mai rapid din istorie, trebuie să înțelegi asta, cel mai rapid din istorie. A avut creșterea în afară de, desigur, în perioada 1980 cu Paul Volcker, când a dus-o într-o singură ședință la sume foarte mari, la zone foarte mari. E bine, în 2022-2024 au fost cele mai rapide creșteri pe dobânda de referință. Cu toate astea, cu toate problemele economice, cu toate războaiele, cu tot ce s-a întâmplat până acum, din Black Swan în Black Swan în Black Swan, am trecut până acum, e bine, Bitcoin încă e la 107.000. Problema, desigur, vine în zona de risc. Zona de risc care, desigur, a fost puternic afectată. Ultimul altcoin season pentru zona de criptomonede a fost 2021 mai. A mai fost ceva și la finalul anului 2021, undeva în zona aia octombrie-noiembrie, unde a fost și top, desigur, pentru Bitcoin și pentru celelalte criptomonede, și de acolo a început și politica monetară să fie restrictivă, undeva în 2021. E bine, politica monetară a rămas restrictivă deoarece se scot bani din economie, acel quantitative tightening pe care probabil l-ați mai auzit pe internet, QT prescurtat, adică scoaterea banilor din economie, s-a întâmplat la valori destul de mari și destul de rapide, la fel, istorice, din 2022 până în 2024 istorice. Acum Fed a lăsat-o un pic mai moale în ceea ce privește acest QT, adică scoaterea banilor din economie în 2025, totuși nu l-a oprit. Deci suntem într-o zonă în care ai conflicte geopolitice, conflicte regionale, l-ai pe Donald Trump, care a venit și a pus tarife și a început războiul ăsta economic al tarifelor, da, pe zona de comerț. Ai războiul cu China, nu tot la fel, care acum pare că au ajuns la un numitor comun, că vă ziceam că ce mai probabil vor ajunge la un numitor comun, deoarece Statele Unite și China n-au cum să fie într-un război de genul ăla, niciodată, n-au cum, deoarece economia Statelor Unite și a Chinei este interconectată, n-au cum, dacă chinezii suferă și americanii, dacă americanii suferă și chinezii, întotdeauna trebuie să fie o balanță și un echilibru acolo, deoarece ăia exportă foarte mult din China, ăștia din Statele Unite consumă foarte mult și trebuie să fie prețurile cât mai reduse pentru consumatorul american. Dacă nu este rău și vine inflația peste. Am avut inflație extrem de mare între 2022 și 2024, țineți minte, a ajuns la 9,1% inflație în Statele Unite, ceea ce este enorm. Am avut toate aceste politici monetare restrictive și de asta, cel mai probabil, n-am avut zona de risc performantă. Deci, sigur, în opinia mea, am fi putut să vedem mai repede zona de risc dacă problemele economice s-ar mai fi redresat, până și Jerome Powell i-a înfipt sulița lui Donald Trump, a zis, dacă nu puneai tarifele astea, acum opream și QT-ul, acum eram și în politica monetară mai nerestrictivă și toate astea, ai venit tu și te-ai băgat. Deci Donald Trump, care a vrut cumva să-l forțeze pe Jerome Powell să taie dobânda, a făcut inversul, adică pur și simplu a făcut inversul, adică nu l-a forțat, ci l-a încăpățânat pe Jerome Powell să nu taie dobânda de referință. Donald Trump îl iubești, îl urăști, îl iubești din nou, îl urăști din nou. Acesta este omul, așa va rămâne non-stop. El în istorie a fost mai mult iubit până când a intrat în politică. Când a intrat în politică a fost mai mult urât, deoarece a trebuit să facă anumite chestii pe care desigur poate unii nu erau de acord, mai ales piețele financiare și desigur a deranjat foarte multe persoane. Că a făcut bine, n-a făcut bine, istoria ne va spune în final dacă a făcut bine sau nu. În ceea ce privește inflația din tarife, n-am văzut-o momentan. Adică știm foarte bine că mulți analiști, eu îi numesc analiști alarmiști, pentru că așa sunt alarmiști. De vreo dată când se întâmplă ceva, ei vin să te sperie, domnule. Conflict, Iran, Israel, știu ei tot despre conflictul ăsta și nimic nu e decât așa. O să vină al treilea război mondial, că e scris în Biblie, că e nu știu ce se întâmplă acolo și după 2-3 luni sau 2-3 săptămâni, cum s-a întâmplat, nu s-a întâmplat nimic. Dar și alarmiști la fel, cu tarifele. Domnule, tarife, să vedeți, începe cea mai mare criză financiară. Nu cumpărați acum criptomonede, nu cumpărați acum acțiuni, care, apropo, bursa a făcut all-time high. Ce înseamnă asta? Înseamnă că mare parte din companiile, mai ales de tech, s-au dus din nou la cer, s-au dus spre cer. Nu cumpărați acum că nu e bine. Ethereum era la 1300, da? Bitcoin era la 74.000, acum Ethereum e la 2400, a fost 2800. Vă ziceam oricum că merge spre 2800 și acolo probabil o să aibă probleme în regiunea respectivă, iar
iar Bitcoin a trecut chiar de 100.000, adică stă foarte bine. Deci nou, acești analiști alarmiști de fiecare dată vin să te alarmeze, ca să-ți vinzi asset-urile cel mai probabil sau așa sunt ei. Băi, în piețele financiare urșii ăia alarmiști foarte mulți fac bani foarte, foarte puțin în perioade foarte, foarte puține, deoarece așa e, poate chiar deloc. Uite la Michael Burry, da? Cel cu celebrul The Big Short, care a shortat piața de imobiliare din Statele Unite undeva în 2006, asta ca să înțeleagă, 2006, da? 2007, cel mai mare boom din punct de vedere al pieței imobiliare, din o lungă perioadă, da? El era short în momentul ăla, a putut să ține pozițiile alea, a venit criza aia foarte mare economică din 2008, cauzate fix de partea asta de real estate și cum s-au dat pe buletin, pe toate astea, cum se deau atunci terenuri, case, locuințe, orice, adică pe zona de credit, am văzut crash-ul la mare și el a făcut foarte mulți bani. Dar de atunci a mai încercat. A încercat și 2012, bursa americană a făcut all-time high în 2014. A mai încercat 2018, a făcut bursa americană all-time high 2019 și asta foarte rău. 2020 n-a fost pe trend. 2020 a vândut foarte mult după COVID crash. 2021 iarăși a pierdut trendul. A zis sell inclusiv în 2023 și 2024, ceea ce nu s-a întâmplat doar bursa americană s-a dus și mai sus și acum este la maxime istorice. În general, oamenii negativi din piețe dau bine, adică dau bine la public, îi sperie publicul, doar ce publicul se sperie, el zice, mamă, vine al treilea război mondial, Iranul, Statele Unite, asta vă zic și opinia mea, o știți despre acest conflict care din punctul meu de vedere nu e neapărat ceea ce pare. Donald Trump avea nevoie de un câștig, nu? Că n-a putut să-l oprească pe ăla, acum vrea să ia premiul pentru pace, ăla, nu știu cum naiba să numește, dar ci că domnule Donald Trump va lua premiul pentru pace, n-a putut să-l oprească pe la Ucraina cu Rusia. Ce să vezi, a trebuit să facă și el ceva, să oprească unul. Bă, Donald Trump a învățat un pic din istorie, Băi, eu în celălalt mandat al meu n-am făcut nimic, am încercat un conflict acolo tot cu Iranul. Ce să vezi că Donald Trump are o istorie totuși cu Iranul. Tot cu Iranul a încercat să-l facă, dacă țineți minte și v-am explicat în video de la mine de pe canal, în 2017, 2019, chiar și 2020 când l-au omorât pe Soleimani, țineți minte, a venit Trump la conferința de presă, we killed Soleimani, we chased him like a dog, Soleimani, we killed, adică trebuia să arate ceva, nu în fața poporului, că veneau alegerile mai departe, numai că n-a făcut suficient de mare conflictul și a pierdut alegerile în 2020, nesusținut desigur de Deep State, na? Că Deep State a zis, bă, nu ne-ați făcut conflictul, n-am dat și noi niște bombe pe acolo prin Iran, prin zonele alea, că să arătăm și noi că avem bombe, că avem cu ce, că avem unde să le dăm. Iranul și bomba atomică, băi, deci Iranul și bomba atomică îmi crezi mie pe real. Bă, poate mă înșel, dar nu știu dacă Iranul e aproape să facă bomba atomică. Benjamin Netanyahu zice de 20 de ani, dacă nu 30 de ani, adică de când îl urmăresc eu pe Netanyahu, prim-ministrul Israelului, zice, e aproape. Iranul este aproape să vină cu bomba nucleară. Unde e aproape, mă? Unde e aproape? Că 30 de ani este aproape. Mai vine Statele Unite, ci că acum Statele Unite a atacat și a dat înapoi cu câțiva ani, că domne, fac ei bomba nucleară. Adică mai credem povești că unii pe acolo până deșert, ăia din Iran, da? Au ei intelligence mai mare decât Statele Unite, că pot ei construi bomba atomică acolo, fără să știe, Statele Unite, fără să știe, și pot ei acolo să facă asta. Din punctul meu de vedere, și asta e adevărul, să zicem, al meu, sau ce cred eu, nu neapărat un adevăr, ce cred eu este că Guvernul Statelor Unite, nu de acum, de mulți ani de zile, pe vremea lui Obama, iar în buzunar pe aia care sunt la conducerea Iranului în momentul de față și îndoctrinează toată societatea aia de câți ani, iranieni, 90 de milioane, cred că 90-92, vă zic din memorie, dar 90-92 de milioane cel mai probabil au. Îndoctrinează toată societatea aia iraniană cu domne, cu Allah, cu aia. Ăia, iar în buzunar guvernul american. Și zice, bă, când avem nevoie de voi, uite, vă dăm niște bani, bă, când avem nevoie de voi, să ziceți și voi pe acolo, că faceți, că dregeți, că nu știu ce. Că apoi să venim și noi cu tot complexul nostru de arme, că armele nu, îți dai seama, trebuie, dacă cineva le cumpără, nu trebuie să-și mai le și folosească ca să facă altele. Dacă nu fac altele, atunci ce facem mai departe, nu? Trebuie să facă. Trebuie și un Palantir să facă un ban, că nu de-aia am cumpărat Palantir degeaba în 2022 și acum am început să vând când toată lumea zice, domnule, Palantir, cumpărăm Palantir. Păi ce să mai cumpărăm Palantir acum? Eu zic că să ducem mai sus pe 3 ani, 5 ani de acum încolo, dar Palantir când l-am cumpărat
cumpărat eu la $15. Nu acum când e la 100 și ceva pentru Palantir. Dar da, Palantir, altele care mai sunt pe acolo care au contracte guvernamentale, trebuie să mănânce și ei. Adică nu, trebuie să mănânce și ei într-un fel sau altul. Dar asta e teoria mea. Asta e teoria mea. Eu cred că iar în buzunar guvernul american pe toți ăștia. Și dacă vreunul scoate capul vreodată, bam, ca Suleimani, bam, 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 bam. Nu mai vorbim de trecut, ce s-a întâmplat și cu Bin Laden și cu toate. Avem de discutat o groază. Domnilor, vă salut pe chat, am intrat așa, furibund pe acest live, deoarece mi-a fost dor. Dacă v-a fost și vouă dor, lăsați un comentariu pe chat și discutăm. Uite, îl văd, mă uit pe chat în momentul de față și sigur, loviți butonul de like, ca lumea, loviți-l puternic, îl aveți mai jos, să ducem live-ul ăsta în algoritm, racheta. Bun, hai să vedem. Hai să vedem. Reggae Music zice salutare, salutare, te văd aici. Rege, facem și noi 50x în toamnă, depinde pe ce. Uite, am mai și cumpărat ceva pe ultimul dip, poate ceva ce nu vă așteptați. Cei din Patreon știu ce am cumpărat deja. O să vă zic un pic mai târziu ce am cumpărat. Am cumpărat ceva care zboară. Bun. Mai departe, lăsați comentariu. Salutare Daniel, super show. Mersi, Manu, nu? Mersi, salutare, salutare. Vorbim dacă vreți și e suficientă lume și nu vomită pe tastatură, că se mai vomită câteodată, fie că pică piețele financiare, fie că mai vine vreun analist alarmist să zică, domnule, data asta este diferit, pică tot, numai 10 ani în foamete. Era chiar cineva care mi-a lăsat un comentariu. O să vină ceva rău în noaptea asta, era 22, 21, 22. Bă, să zic că am râs. Acum, dacă s-ar fi întâmplat și acum nu mai discutam aici, doar ce să dea bomba nucleară și era ca el, zicea, bă, o să vină ceva rău. Dacă vă uitați la unul dintre, cred că ultimul video pe care l-am postat, nu știu, marți, nici nu mai țin minte exact, despre situația Iran-Israel, era cineva care zicea, băi, e foarte rău, simt ceva foarte rău, 22-23 iunie, cred că asta este, pregătiți să luați benzină, motorină cu 5 peroni, că pe urmă nu mai luați deloc. Apropo, prețul petrolului, v-am mai explicat cu prețul petrolului care a fost dus în sus, cu Trump care a zis, acum ai momentul, drill baby drill, hai să le vindem la ăștia, hai să le vindem niște petrol la prețuri de-astea foarte, foarte mari. Ați văzut, mă, cât de vreme când petrolul pică și e nevoie ca el să mai crească prețul lui la un moment dat. Vine, să aprinde deodată conflictul dintre Israel și Iran, așa deodată, bă, Israel-Iran, strâmtoarea Hormuz, închide, ați auzit-o și pe aia, închide Iranul strâmtoarea Hormuz. Da, mă, că numai Iranul putea să închidă singură. Deci iranienii se duceau să închidă strâmtoarea Hormuz, care n-au închis-o aproape niciodată, n-au putut. Și n-au cum să o închidă oricum. V-am mai explicat de ce. E foarte greu de închis. Sunt multe nave americane în zona respectivă. E foarte complicat să o închis. Plus că ei vi afectat pe chinezi foarte puternic. Deci cum să o închise? Adică să fim serioși. Bun. Bun, mai departe. Vine Daniel Mihai și spune că vine o vară incendiară. Bubuiala, vine bubuiala. Nici asta nu este bine. V-am mai explicat. Stați deoparte, din punctul meu de vedere, de oamenii foarte beriși și foarte bullish. Adică întotdeauna, bă, trebuie să fii undeva la mijloc sau trebuie să ai niște idei clare de ce este așa și nu este așa. Și eu sunt bullish și eu sunt bearish. Depinde de caz. Depinde de caz, depinde de moment. Vă reamintesc că în 2021, când toată lumea era în euforie, mi-am vândut 70% din portofoliu și am zis, bă, asta e, să termine, eu cred că se termină anul ăsta. Aia a fost o mișcare foarte bună. Nu înseamnă că mi-am vândut tot portofoliu. Puteam să zic, gata, vine sfârșitul, îmi vând tot portofoliu, am ieșit, ne vedem în 2060. Nu, astea sunt doar pentru mainstream, n-ai cum, adică să știi tu exact, domnule, acum dacă vând tot asta, poți să faci cele mai bune analize, faci cele mai bune analize, vine Trump și pleacă un război comercial cu toată planeta. Apropo de războiul comercial, să mai dăm niște esențe aici. Până pe 9 iulie, știți foarte bine că sunt acele tarife amânate. După 9 iulie a zis Trump, nu știu, poate da, poate nu, cum a zis cu Iranul. Poate îi atac pe iranieni, poate nu îi atac pe iranieni. O să decid în ultima secundă dacă îi atac pe iranieni. El, Trump, zice că dă bine pe sticlă, domnule, că Trump se decide în ultima situație ce să facă, cum să o dreagă, cum să o pună, cum să o facă. Dar dincolo nu se vede bine. Dacă, bă, cum? Adică președintele Statelor Unite decide în ultima clipă? Adică decide numai dacă îi atacă pe iranieni sau nu îi atacă? Înțelegi? La fel și cu tarifele. Poate le pun, poate nu le pun. Iar s-a certat cu Canada că nu i-a convenit lui ceva acum la Canada, că, domnule, canadienii ei au pus niște taxe la americani care n-au trebuit să pună la companiile de tehnologie. La fel și Uniunea Europeană vrea să facă același lucru. Apropo, Trump zice că e aproape de un deal cu Uniunea Europeană. Vă zic eu asta cu tarifele, cum v-am zis-o și atunci. Dacă țineți minte, începea războiul tarifele, toată lumea intrăm într-o cea mai mare criză, recesiunea globală, planetară, și v-am zis, bă,
Dacă tu crezi, a început și uite, a început telefonul singur să o ia. Vorbește aici, vorbesc doi Daniel Niț. Deci făceam atunci, da? Dacă voi credeți că Trump va ține tarifele respective, da? Așa cum sunt ele, băi, vinde tot și pleacă. Dacă totuși crezi că nu le va ține deoarece este un bluff, e momentul să cumperi. Și eu am zis că sunt în a doua categorie, adică băi, eu vreau să cumpăr, ceea ce am și făcut. Am luat și Ethereum, am luat și mai multe atunci pe zona aia de corecție, da? Și nu le-a ținut, că n-a putut să le țină, n-avea, era destul de clar că este un bluff, a văzut și ăsta Jerome Powell că este un bluff, ok, și de-aia nu a mers pe ideea de tăiere de dobândă, cam toată lumea a văzut atunci, în momentul ăla, pe Trump. Acum, la fel, domnule, că le pun, că le fac, că le drag până pe 9, poate le mai țin, poate le aia. Să vă zic eu cum cred eu că se va termina cu tarifele, pentru Trump și pentru Statele Unite și pentru Jerome Powell ca să taie dobânda, e foarte important, până și Jerome Powell a zis, domnule, dacă se înțeleg ăștia și mai face Trump niște dealuri, poate mai mă gândesc atunci, în momentul ăla, deoarece eu cred că inflația vine, cu toate că PCU ați văzut. A venit PCU, n-a venit, adică a venit în așteptare, încă o dată. Pare că inflația, după cum vă ziceam, eu cred că Jerome Powell este cumva, nu știu dacă orbit, dar nu cred că el vede în adevărata esență faptul că inflația încă n-a luat-o în sus. Da, este o preconizare că se poate întâmpla, poate de asta. Dar Fedul ce trebuie să facă? Fedul trebuie să aproximeze dacă așa va fi sau nu. Și pare că Fedul aproximează că domnule vine. Acum, dacă ăsta, Donald Trump, face deal-ul cu UK-ul, ceea ce l-a făcut și v-am zis că o să fie primul, dacă mai țineți minte. Primul deal cu UK, primul deal l-a făcut cu UK. Dacă face deal cu China, v-am zis toți, nu face deal cu China, intră într-un război economic. China cu Statele Unite, veneau analiști, analizau din toate că Xi Jinping este un mare, nu știu cum, face drege, n-are cum Trump să se pună cu Xi Jinping. Na, au făcut deal-ul până la urmă și au redus tarifele. Trump a zis 200%, Xi Jinping a zis 300%, Trump a zis 400%. Piețele picau. Și la dată a zis, stai că ne-am înțeles, le-am redus, gata. Le-am redus, numai, bai. Știți că a venit Trump atunci și cu tarifele și a zis, cumpărați că este bine. La fel și cu China. Ceva bun va veni, va veni și pe urmă iar au explodat piețele când s-a întâmplat deal cu China. De ce? Doar ce v-am zis. N-are cum China cu Statele Unite, n-are cum. Sunt prea interconectate, nici cu Japonia, n-are nicio treabă. De ce? Au prea multe obligațiuni, au prea multă datorie americană cumpărată. Și chinezii, și japonezii, nu numai asta, plus faptul că ăștia exportă foarte mult, chinezii, și ăștia consumă foarte mult și economia lor se poate interconecta, la fel și la cu Japonia. N-acum, e un show. A fost un show, până la urmă s-a ajuns. Da? Deci s-a ajuns și cu China, s-a ajuns și cu UK-ul la un deal. Acum mai rămâne cu UE-ul. Restul țărilor cui îi pasă? Îi pasă cuiva că nu va ajunge, nu știu, România, cu toate că România este în UE, deci e tot în grupul ăla. Îi pasă cuiva că n-ajunge, nu știu, cu Madagascar, că a pus și la pinguin tarife. Nu îi pasă nimeni. Cu astea mari îi pasă. Cu India îi pasă, care e aproape de un deal, dacă nu și l-a făcut, dacă ține o minte. Cu Uniunea Europeană este important să facă un deal. Cu China este important să facă un deal. Cu ăștia e important să facă un deal. Nu mă interesează alte țări. Ce contează alte țări? Că Trump nu face deal cu nu știu cine. Cu Canada. Who cares, man? Nu-mi pasă dacă face deal cu Canada sau nu face. Nu mă interesează Uniunea Europeană, mă interesează China, mă interesează UK, mă interesează India. Asta mă interesează. Și asta probabil le va face, că n-are cum. Ideea mea e că în final vor ajunge la niște tarife spre zero din punctul meu de vedere. Și Uniunea Europeană o să lase, ați văzut, și chinezii au lăsat. Lasă, Trump a venit, eu vreau să punem tarife, să facem, să trece, să nu știu ce. Și până la urmă vreau să o ducă invers, adică vreau să o ia invers, desigur, vreau să ajungă la tarife, să zicem, foarte, foarte bune, să zicem. Spre zero, ok? Și cred că se va ajunge acolo. Cred că vor mai fi ceva probleme, că Trump nu-i mai pasă, nu mai crede el că se întâmplă ceva până pe 9 iulie, nu face, zice da, extindem, va extinde, îți dai seama. Că n-are cum să nu extindă, Acum, după ce tot ce s-a întâmplat acum și faptul că Trump a atacat, deci Trump a atacat, să zicem, nu a atacat, dar a intrat în conflictul ăsta cu Iran, mă face să mă gândesc că acum știți foarte bine că
el era gata să fie împușcat atunci. Dacă ținem a trecut glonțul. Fără glonțul ăla care îi trecuse pe la... Nu câștiga din punctul meu de vedere. Nu câștiga. Deci nu câștiga alegerile. Fără momentul ăla. Ăla a fost un moment de o emoție mare. O emoție foarte mare. S-a dus peste tot pe internet. Dacă Trump făcea așa, da, cu stânga, dădea un pic mai la stânga capul, gata. Era pași la revedere. Atunci am fost între primii. Bă, nu cred că Trump ar fi putut să însceneze la modul ăla, deoarece dacă ar fi înscenat vreodată, ar fi fost cu FBI, cu CIA și cu toate serviciile, că altfel n-ai cum să faci o scenare de genul ăla în care să-ți treacă glonțul pe la urechi. Acum, văzând că și Trump s-a schimbat, nu mai e același Trump, adică ăla cu pace, cu domnule, că facem, cu dregem, că nu știu ce, s-a dus și el și a atacat, ceea ce n-a făcut în primul mandat, țineți minte. În primul mandat n-a făcut asta, putea să o facă, în primul mandat, că domnule, hai, atacăm Iranul, hai că nu mai atacăm Iranul până la urmă, s-a retras din dealul nuclear care a dus conflictul ăsta unde e în momentul de față în 2018. Acum am pun semne de întrebare, deoarece pare că Deep State-ul e băgat acolo puternic până și la Trump în momentul ăsta, având în vedere faptul că el până la urmă a cedat în fața presiunilor acestor companii de armament a lui Bibi Netanyahu, care zice că domnule, fac ăștia bomba nucleară. Bă, unde-i bomba nucleară? Mai țineți minte, după vremea lui Bush. După vremea lui Bush, când au intrat în Irak, am găsit niște arme chimice în Irak, trebuie să intrăm peste ei. Acolo sunt teroriștii care au făcut atentatul de la 11 septembrie 2000, trebuie să intrăm. S-au dus ei acolo, bă, nici acum n-au găsit urmele alea. Unde sunt urmele, domnule Bush? Armelor chimice. Unde sunt? Nu sunt nici acum. S-au dus americani, au murit pe acolo, familii, copii au murit în Irak, pentru că Statele Unite au vrut să ia resursele acelei zone, nu? La fel și acum. Bă, unde sunt bombele nucleare? A atacat SUA, a atacat acele facilități nucleare, bă, dar nicio scurgere nucleară. Cum există așa ceva? Nu e nicio scurgere, adică vedem și noi, uite, a dat Rusia o rachetă în Ucraina la acea bază nucleară sau ce naiba era la acolo. Bă, s-au văzut niște chestii că putea să fie cumva acolo o problemă, nu? S-au văzut niște lucruri după atacul ăla din punct de vedere nuclear, a scurgerilor nucleare. Aici nimic, absolut nimic. Au atacat ăia, toate alea. Bă, sunt ăia poate să facă bomba nucleară. Nu e nicio scurgere nucleară? Adică păi înseamnă că n-au ajuns până acolo, nu? Asta zic. E o întrebare bună. Bun, mai departe. Peste 3 luni TIA se tranzacționează la 25. Citro, să te audă bunul Dumnezeu, deoarece am ceva TIA. Bine, nu prea mult, dar am. Dacă se duce la $25 ar face destul de bine pentru portofoliu. Bun, înainte sperăm ca Igol să ajungă măcar la $250 la bucata. Mamă, ce căldură e aici. N-am aer condiționat în Olanda. Mor, bine, aici ți-ai aer condiționat pentru o săptămână de căldură. 33 de grade ori să fie în Olanda săptămâna viitoare. Bun. Bun, mai departe. Azi am văzut la o mașină un număr de înmatriculare cu TIA, este un semn. ARB pompează, nu cred că pompează, având în vedere că e plus 5%, ăla nu este niciun fel pump. Vezi, am și uitat ce înseamnă un pump adevărat în ceea ce privește criptomonede, având în vedere că nu s-a mai întâmplat de o lungă perioadă. Ok, bun, vă arăt aici butonul de like, îl găsiți aici, imediat intrăm în treabă, intrăm în pâine, aveți butonul de like aici, îl găsiți, aveți toate linkurile în descriere. Aici portofoliile mele la zi vor fi updatate săptămâna viitoare toate. Am 3 portofolii, unul de cripto de bază, unul de acțiuni și unul de cripto de risc. Vor fi updatate săptămâna viitoare toate la virgulă până joi. Deci până joi vor fi toate updatate, vedem cum stăm pe situație. În continuare portofoliul de bază arată bine, arată destul de bine și sunt în piață peste 85% în momentul de față. Ok, asta ca să se știe, da? Mai ales după ultimul dip pe care l-am văzut acum la începutul anului cu Trump. Portofoliul de risc destul de slab, doar ce nu suntem în perioada de risc. Nici ăla nu arată execrabil, dar binișor, se ține. Putem zice că se ține, iar cel de acțiuni rachetă. Cel de acțiuni rachetă, deoarece acțiunile au fost cele mai bune. Palantir, am cumpărat în 2022, s-a dus de rachetă la 15, s-a dus peste 160. Meta, tot la fel. Nvidia, tot la fel. Am cumpărat în cel mai mare dip din 2022 Nvidia și toate cele. Dar alea au performat, să zicem, mai bine. Dar și la criptomonede de portofoliu de bază a performat Bitcoin. Am avut o lungă perioadă, o mare parte din portofoliu în Bitcoin până în 2023 la final.
ar fi trebuit să-l mai țin dacă e să o luăm așa mai mult în Bitcoin. Nu mă așteptam neapărat ca această apatie pentru zona de Ethereum, nu neapărat pentru altcoin-uri, că acolo n-am o alocare prea mare, dar în Ethereum am și a trecut pe primul loc, să fie atât de lungă, cel puțin în acest ciclu. S-a ținut bine portofoliul din perspectiva faptului că am luat Solana pe la $10 și am avut o medie destul de bună, că am luat și BNB foarte jos și a ținut portofoliul bine, deoarece BNB s-a ținut ok. Asta cumva a obținut, să zicem, portofoliul pe linia de plutire destul de bine și pe partea de bază. Bun, am mai luat ceva pe portofoliu de risc și vă zic și vouă, tot ce am luat v-am zis de fiecare dată, le zic prima dată desigur Patreon și apoi le zic și aici pe live de fiecare dată. Bun. Am luat ceva ce cred că ar putea face o surpriză, dar surprizele n-au luat decât într-un portofoliu de risc, asta e. Riscul e important. Dacă nu calculezi riscul și știi profilul de risc, e foarte greu. Dacă nu știi profilul de risc, intră pe danielniță.ro, du-te în secțiunea dashboard, fă-ți cont pe danielniță.ro și o să vezi acolo cum îți afli profilul de risc. Adică, trebuie să știi, când intri în investiții, ce profil am? Dacă ai un profil de risc scăzut și tu investești în altcoin-uri, nu se pupă, îți dai seama, dacă ai 90% în portofoliu sau 100% în portofoliu în altcoin și tu ai un risc mic, adică nu poți să pierzi. Tu vrei reward-uri mari, adică vrei să faci 50x, 100x, dar dacă pierzi $1.000 e nasol, înseamnă că ai un risc foarte mic și n-ar trebui să te bagi acolo. Dar a fost și suferință, că mare parte și-au băgat doar în altcoin-uri, dacă Bitcoin n-a avut big cap, să zicem, sau ceva care a performat. Bun. Hai să ne uităm. Deci am luat asta. Deci am luat asta. Am luat Pengu. Am luat Pengu aici. Vă și arăt, anunțat în regiunea asta de aici, undeva 0,085. Cu toate că ideea era să iau aici, totuși am văzut niște volume destul de bune în regiunea asta de aici și am zis, cred că range-ul ăsta nu-l mai atingem momentan, undeva la 0,06. Eram undeva pe plaj și mă uitam, Pengu mai atinge range-ul ăsta când a picat atunci cu războiul israelian. Și am zis, nu cred, mai ales pe week-ul ăsta de aici, am zis, nu cred, am așteptat, n-am luat zona asta de aici, dar am luat aici, am luat în range-ul ăsta. Momentan performează bine. Asta înseamnă că o să vând? Nu, portofoliu de risc înseamnă că îi dau timp, adică ăsta, dacă face, de exemplu, nu știu, dacă se duce 10, 20, 30, 40, 50 de cenți, atunci mă interesează, deoarece suma raportată la portofoliu overall pe care l-am nu este mare. Acum poate să fie mare pentru voi sau poate să nu fie mare pentru voi. Acum depinde cum te referi. Dar overall la portofoliul meu total nu este o sumă, să zicem, care ar putea impacta dacă ăsta se duce, să zicem, regiunea asta de aici, portofoliu foarte grav. Okay? Bun. Dar dacă ăsta ar face din zona asta de aici, s-ar duce și ar face aceeași mutare pe care a făcut-o Pepe, de exemplu, sau altele și ar duce undeva, nu știu, 20, 30, 40, 50 de cenți, atunci s-ar simți. De asta se numește și risc. Risc, recompensă. Riscul e că poate să nu facă nimic, să întoarcă aici, să facă din nou cădere. Având în vedere istoria, mersi Andrei M, mersi pentru faptul că ai dat în zona Moon, te-ai abonat aici, puteți face și voi asta, dacă vreți, desigur, la membership. Plus Andrei M a dat și 5 de anunță membership aici, pare că se întoarce bull market-ul. Oare? Bun, lăsați comentarii și mulțumiți lui Andrei, cei care ați luat membership. Bun, ăsta e risc, reward bun. De ce? Păi e un meme coin nou, e pe Ethereum, adică are pe regiunea respectivă de ETH și a corectat din top, a corectat foarte puternic, a dat tot înapoi și acum n-a avut un bull market neapărat peste regiunea asta de aici. Într-o zonă în care riscul revine, ăsta ar putea să fie o surpriză, ok? Ar putea să fie o surpriză plăcută. Ce a făcut Pepe, ce a făcut Ship, ce a făcut aia. Acum, nu pun casa în Pengu, desigur. Pengu are cea mai bună comunitate în ceea ce privește NFT-uri, în ceea ce privește partea asta de community. Foarte bună și pe marketing destul de bun. Din nou, nu mă plătește nimeni de la Pengu, n-am luat bani niciodată de la Pengu, pur și simplu cred că e un proiect care ar putea face ceva în materie de risk-reward aici, acest Pengu. L-am avut pe toate celelalte care au performat pe Solana până acum, am avut și Pepele care a performat Shiba, Doge, dacă ar ajunge în zona aia și Pengu ar fi excelent. Acum, având în vedere trecutul și ce s-a întâmplat pe portofoliu de risc, e foarte posibil că dacă ăsta se întoarce aici în regiunile astea, să pun un stop loss break-even. Momentan nu mă interesează că a crescut de aici.
chiar dacă am profitabilitate bună și $1000 făcuți în poziția asta, până în zona asta de 64%, nu mă interesează să iau 64%. Portofoliul de risc înseamnă, bă, când intru în ceva risc să se ducă, adică îi dau spațiu, îi dau un an de zile, nu știu, îi dau un an jumătate, depinde, îi dau timp. Dacă nu mai atinge regiunea asta, cu atinge, cel mai probabil pun stop loss break-even și mai mă raportez la astea două zone, pe care oricum le aveam din prima fază. 0065, 005, 00513, adică asta și desigur mai în zona de jos, dar astea două erau în prima fază, ok? Bun. Deci dacă s-ar mai întoarce aici, da, probabil o să iau break-even în regiunea asta și dacă pe urmă o să mai tatonez asta două zone în ceea ce privește Pengu, deoarece îmi place ca structură. Acum mai am câteva aici la care mai m-am uitat, o să mergem și la Bitcoin și ETH și toate celelalte imediat, ok? Patron, faci și day trading, da, există secțiunea de live trading și săptămâna asta o să avem. Am și o poziție, dar poziția n-a intrat, probabil o să fie anulată. Toate pozițiile pe care le iau. Acum nu te aștepta să iau super multe poziții. Adică nu te aștepta la asta. Poți să observi cum a interacționat dacă intri în regiunea de live trade, poți să vezi toate trade-urile pe care le-am luat din 2023-2024. Și în 2023 cred că au fost 50 plus tot anul, în 2024 și mai puține cred că au fost 20 plus și anul ăsta nu știu, cred că am vreo 5-6, habar n-am. Nu te aștepta să zicem la foarte multe trade-uri, de obicei iau puțin și calitativ de cele mai multe ori. Dar poți să înveți, adică ai acolo videouri de sesiuni de live trading fără număr în care poți să te uiți exact cum fac live trade. Okay? Bun. Bun, mai departe. Media SEI la 014. Mai poate, ne uităm și la SEI. SEI era unul pe care l-am analizat pe Patron și era pe zona de radar, ceea ce a făcut bine. Da, imediat ne uităm și la SEI. Mai am câteva aici în secțiunea asta, dar momentan nu mă aprind puternic. Unul dintre ele Walrus. M-ar interesa Walrus să facă ce a făcut Pengu. Asta ar putea fi interesant. Dacă vine o zonă de altcoin season, asta probabil o să performeze bine, deoarece sunt noi. N-au în spate backholder, poate să intre în price discovery, poate să facă multe chestii bune. Okay? Multe chestii bune. Dar din nou, ăsta vreau să facă ce a făcut Pengu. Adică vreau să vin aici. Acest Walrus este pe SUI. SUI sigur îl știți, dar este venit din zona SUI. Ceea ce stă bine în zona respectivă. Dacă ar veni aici, ar fi perfect. La fel cum a făcut Pengu. Dacă ar veni în 15 cenți, 20 de cenți, ar fi perfect. Mă urmăresc hype. Hype ăsta l-am pierdut. Am mai pierdut eu altele în trecut, niciun fel de problemă. N-am avut. Aici, dacă nu pica în același timp cu ETH și în regiunea asta, era excelent. Chiar m-am uitat la ele, zic, băi frate, măcar aici să băga ceva în portofoliu de risc. Dacă țineți minte, zona de 10 era target de când era aici. De când era în range-ul ăsta de 26. Atins-o, n-am mai avut lichiditate. Dacă mai luam și asta, pe urmă aveam sub 10% lichiditate, ceea ce nu prea aș fi vrut să am în ceea ce privește cash-ul în spate. În perioada asta când a picat aici. Aici știți foarte bine FADU cu Binance și toate cele ce s-a întâmplat aici în ceea ce privește Hype, dar Hype a performat bine. Acum mi se pare sus. Cred că Hype se va duce ulterior 100-200, cel mai probabil da. Dacă e ceva care vine cu ceva nou, adică bă, ceva nou, are ceva nou cineva din spațiul ăsta de cripto în perioada asta, Hype este ăla care are ceva nou. Are partea aia de checks cu DEX, Layer 1 în zona respectivă, dar cel mai important e faptul că oamenii pot să tranzacționeze pe un DEX la fel ca pe un CEX și seamănă, este user-friendly. Asta mi se pare bine cumva și desigur are și concurență Binance pe partea asta și toate exchange-urile mai centralizate. Okay? Bun. Mai este Grass care mă interesează. Acum la fel ca la Pengu vreau și ăsta să aibă un dump aici. Doamne ajută. În regiunea să închidă zona asta de aici ar fi perfect. Să închidă range-ul ăsta de aici și Grass. Grass încă unul care s-a listat aici în 2024. A urcat foarte bine în 3.8 și acum menține regiunea asta. Sperăm să nu țină aici. Desigur cei care deja au cumpărat aici speră să țină. Eu nu sper să țină. Sper să picăm spre range-urile astea ca să pot să iau și ceva Grass. Deoarece cel mai probabil și ăsta va avea performanțe destul de bune. Și mai sunt câteva pe care o să le analizez în perioada viitoare în caz că vine bull și ce ar mai putea avea, să zicem, risk-reward bun. Că e risk-reward bun. Toate astea în afară de Hype ar fi de portofoliu de risc. Hype ar putea fi un portofoliu de bază aici. Adică ar putea fi. Seamănă foarte mult cu Solana. Market makerii sunt aceiași care au fost în trecut și pe Solana aici în ceea ce privește Hype. Cel puțin asta pare. Miroase așa că nu s-au mutat de pe Solana, s-au mutat pe Hype momentan. Marvel Technology. Le facem și pe toate imediat. Dacă aveți super chat-uri, lăsați-le aici pentru zona de analiză, că trecem imediat pe stele. Deja 43 de minute, de-abia ne-am încălzit, dar ne-am încălzit la propriu. Este o vară toridă. Bun.
Ok, bun. Bun, deci ăsta hype, da, ar fi și el interesant, dar mai dacă ar corecta. Acum Pengu, aș lua aici, nu știu neapărat, măcar o corecție să, dacă n-ai Pengu și vrei să-l bagi într-un portofoliu de risc. Mulți din comunitate au luat și uite și vă arăt ca să ziceți că adică tot ce tranzacționezi este anunțat. Poziții bune și mai puțin bune. Nu există să ai doar câștigători. Astea doar cei de pe internet care zic că au doar câștigători. Nu există așa ceva. Nu există așa ceva. La primul red flag. Primul red flag. Cineva zice, arată-mi și mie niște pierzători. Nu mai există. Numai câștigători. Bun. Am și mai vândut ceva din acțiuni, dar asta poate mai târziu. De fapt din ETF dintr-un ETF am vândut, pe care eram pe long, pe ARK. Eram pe long, prima dată 40, am mai vândut UiPath de tot, l-am vândut UiPath și am trecut în ARK. Foarte bună mutare, deoarece ARK a performat excelent. A performat excelent în ultima lună jumate, nu știu cât a făcut, 50 ceva la sută, nici nu mai țin minte exact. Și am vândut o parte din ETF-ul respectiv. Cu toate că eu cred că ARK merge mai sus. Bun. După cum se vede aici, nu știu, trebuie să dăm zoom, cred, ca să se vadă. Am adăugat un portofoliu de risc Pengu la 00853. Următorul update pe portofoliu de risc vine săptămâna viitoare. Da, o să fie până joi, o să fie toate portofoliile updatate la zi aici. În portofoliu de acțiuni putem să vedem aici, am vândut 15% din poziția de ARK la 70. La 70 am vândut pe ARK. Hai să ne uităm un pic pe ARK, cum arată momentan. ARK este ETF-ul lui Cathie Wood. ARK Innovation ETF, pe care putem să vedem aici, 69. Am vândut bine momentan, după cum se poate vedea. Ne uităm poate și pe Palantir, deoarece și acolo multă lume zice că e de cumpărat. Poate să mai meargă, adică ar putea să mai meargă. Totuși acum că războiul ăsta nu mai e activ și cumva și Rusia și cu Ucraina ar putea și ei să înțeleagă acolo că v-am zis, băi, e ceva ciudat cu războiul ăsta dintre Iran și Israel. E ceva ciudat. Acum rămâne de văzut dacă Trump și-a făcut și el banii cu partea de armament, cu partea de petrol, dacă Putin și-a făcut și el banii cu niște petrol. Rămâne de văzut dacă acum încheie și conflictul cu Rusia, cu Ucraina, cu toate că e un pic mai greu de încheiat, deoarece v-am mai explicat. Putin și cu Rusia au pierdut foarte mulți bani și au foarte mulți bani blocați în conturile din Marea Britanie, deoarece știți foarte bine că mulți s-au dus acolo. Este din trecut de mult această apatie sau nu știu, această înclinație a rușilor pentru UK de ceva timp, dar au banii blocați acolo. Au băgat foarte mulți bani în băncile alea din UK, plus știți foarte bine, Roman Abramovich a și cumpărat clubul Chelsea, un oligarh rus, nu mai țin minte ce an, 2006, 4, nu mai țin, pe acolo pe undeva, prin zona respectivă. Au și bani mulți blocați în Europa. Cum fac să recupereze banii ăia? Aia e întrebarea. Da, deci ARK aici, bine, în continuare cred că se va duce mai sus, în continuare n-am vândut tot, în continuare asta arăta bine, dacă observi aici mai minim în urcare în ceea ce privește ARK, mergem imediat și la cripto, aveți răbdare, apăsați butonul de like și mergem și la cripto, ajungem și la Bitcoin și la ETH. Dar ARK am avea un target în 90. În 90 ar putea fi targetul ăsta înainte de o corecție un pic mai deep din punctul meu de vedere aici. Și mai este pe LTR-ul, am și scris pe Twitter, dacă nu mă urmăriți pe Twitter, Real Daniel Niță, am zis aici că sunt pe vânzare în regiunea asta. Pe LTR-ul poate să meargă mai sus, dar a atins niște regiuni enorme dacă te uiți de aici. Poate să meargă, cu timpul probabil va merge. Dar ce vreau de la PLTR ca să-mi reiau niște poziții, vreau să văd fix asta. Vreau să vină în range-ul ăsta, în sweet spot. Vreau să vină în sweet spot ăsta de 50, 60, de aici 70. Aici ar fi bun și ar fi primul pe care l-aș lua înapoi dacă ar corecta piața puternic. În care ar veni o recesiune sau ceva. Ar fi un Palantir din nou, deoarece cred că mai are o mutare la un moment dat, 400, 1000, cred că va fi 1000. Dar aici să iei un pic cu volumele astea de sell în urcare aici, un pic greu. Apropo de Palantir, co-founderul Palantir, Peter Thiel, nu am mai vorbit, 2022, 2021 vorbeam de Palantir, și de Peter Thiel cât am vorbit, dar hai să ne uităm aici, Peter Thiel, ia să ne uităm, v-am dat și pe, v-am pus și pe Twitter, Peter Thiel, stai așa. Imediat. Că este un podcast bun. Un podcast bun pe care ați putea să-l auziți imediat. Imediat. Cum se numește? Cred că trebuie să mergem să-l găsim, că n-apare. Uite, Peter Thiel, dar n-apare.
Peter Thiel, dar n-apare în search. Apar eu în search când, da, uite, gata. Deci e Peter Thiel aici, eu aici și ăsta e Peter Thiel. AI, Mars and Immortality. Are we dreaming big enough? Deci un miliardar cum este Peter Thiel, foarte bun prieten desigur cu Elon Musk, vorbește aici despre AI, imortalitate și desigur și despre Dumnezeu și despre Anticrist. Deci un miliardar are în discuție și această teorie a Anticristului. Apropo, el vorbește de Anticrist când Palantir e cam cea mai mare și o să fie cea mai mare de companie de surveillance. Cea mai mare companie de surveillance, adică de a te spiona cel mai probabil, și are multe contracte guvernamentale. Cine spionează pe aia din Iran? Păi Palantir. Palantir îi spionează. Păi ați văzut dacă au mutat sau nu au mutat. Au softuri de AI, au multe chestii. Bun, ok? Sunt folosite și în sistemele de drone și multe chestii. Deci Palantir e interesant. Dar el vine aici și ne spune, domnule, că da, imortalitate, că nu știu ce, că viitor arată cum într-un fel, că nu trebuie să avem un sistem ăsta foarte, foarte comunist, că nu e bun, că vom ajunge să avem one world economy și toți o să trăim într-o zonă în care totul o să fie controlat. Deci el ne vorbește fix de cealaltă paradigmă și el este co-founderul Palantir. Înțelegi ce vreau să zic? Adică cumva să bată cap în cap ce se întâmplă aici. Ai un interviu foarte bun. Foarte bun, foarte bun. A zis că el vorbește foarte bun și cu Elon. Frica lui Elon, că de-aia a lăsat-o mai moale în ceea ce privește Marte, zicea Peter Thiel, e că, domnule, a avut Elon Musk o convorbire cu unul care făcea o inteligență artificială, un AI, și ăla i-a zis, de fapt Elon Musk i-a zis, băi, știu, ok, tu te ocupi cu inteligența artificială, dar eu mă ocup cu a perpetua specia pe altă planete. Și zice, nu e nicio problemă, Elon, că AI-ul meu te va urma și acolo. Cea mai mare frică a lui Elon și a lui ăsta, lui Peter Thiel, este un AI woke, adică din partea respectivă în care au fost democrații o lungă perioadă. Și de atunci Elon Musk că n-a mai zis nimic. A tăcut. Și acum frica lui mare, că de-aia s-a și băgat în politică, cică Elon Musk, e că, domnule, să schimbe sistemul, că Trump e ultima șansă, cu toate că și Peter Thiel recunoaște că Trump pare că nu e ce trebuia 100%, dar e cea mai bună opțiune. Peter Thiel a fost printre primii miliardari care l-a susținut pe Trump încă din 2016 și zicea, da, că era interesant, nu aveam nimic de pierdut, că dacă pierdea Donald Trump nu era o mare problemă, că oricum era, să zicem, nimeni nu s-a aștepta. Dacă ar fi câștigat, era wow, ceea ce s-a și întâmplat. Și ăștia doi fiind prieteni miliardari, așa s-a ajuns să-l susțină și pe Donald Trump în 2024 a doua oară. Doar ce vreau să scoape de ochism, de toată aia cu politically corect, cu toată chestia asta, ok, din societate în care în momentul de față. Okay. Bun, care acum încercăm să o trecem în cealaltă extremă, ok, în cealaltă extremă. Bun, deci un interviu foarte bun, vi-l recomand aici, îl găsiți dacă intrați și la mine pe Twitter, dacă nu, uite, vă arăt și Twitter cu ocazia asta și mergem înapoi pe grafice imediat. Vreți să discutăm și despre ce s-a mai întâmplat în România? Unde sunt cei care mă înjurau? Domnule, că nu, că face, că drege, că Daniel Niță ești soroșist, că ești rusofil, că ești... Bă, unde sunt pe aia, mă? Bă, Daniel Niță a încercat și el să aibă o idee echilibrată, să zică lucrurile că așa cum sunt ele, cum cred eu că sunt ele, cine e vină, cine aia, ce nu trebuia să înțeleg, Bă, și-a luat la înjurături atunci pe zona aia politică și vă ziceam, indiferent cine câștigă, vin taxele, domnilor, iar taxele alea, indiferent câștiga Simion sau, v-am mai zis, indiferent câștiga Simion sau Nicușor, vin taxele peste noi și tot noi le plătim. Ok? Bun. Bun, deci lăsăm politica, uite, vezi? Lăsăm politica. Hai cu cert, ok, mergem la cert. Mergem, nou politică, ok, mergem la cert. Uite, vă arăt Twitter-ul aici. Gata, nu mai. Am făcut un video special oricum pe politică, îl puteți găsi și tot la mine pe canal, la secțiunea videouri. Auzi că videourile merg bine acum în perioada asta, o să mai fac.
O să mai fac. Bun, deci asta, da? Real Daniel Nița, mă găsiți în Twitter aici. Foarte, foarte frumos. Real Daniel Nița, în bifă. Dacă vă dau un mesaj, nu sunt eu, sunt boți. Suntem plini de boți, numai boți, roboți, nu mai știm ce este adevărat. Vorbeam și despre inteligența artificială încă din 2022, văceam că vine și ăsta e doar început. Este doar început în momentul de față, în ceea ce privește inteligența artificială. Băi, eu cred că o să ajungem la un moment dat cu inteligența artificială că noi nu o să mai gândim noi cu creierul nostru, ok? Deci nu o să mai gândim noi că 7 cu 5 fac 12. Nu o să mai gândim noi că 7 cu 3 fac 10. Nu. Poate nu noi. Bă, dar generația viitoare care se naște cu AI și se va implementa și în școală, ăia nu vor mai sta să calculeze și atunci o să ne bazăm toată societatea pe inteligența artificială și o să fim niște proști. O să fim niște proști și atunci o să facă diferența, bă, cineva, dai seama, în 100 de ani de acum încolo, cineva care știe să facă 6 plus 5 egal 11 o să fie Einstein în, nu știu, 2140 sau când se va mina ultimul Bitcoin. Când vine cineva, bă, tu știi să faci radical din 14, știi să faci alea, știi, bă, tu știi să le faci pe astea, știi de ce are un punct 360 de grade? Știți de ce are un punct 360 de grade? Bun, dar le știți, bă, nu o să mai știe, deoarece o să bazeze pe inteligența artificială. Cine o să mai stea? Nici, băi, eu văd astea la mine acum, nu mai stau. Dacă vreau să caut ceva, să fac ceva, să corectez ceva, mă duc direct la AI, corectează și mie aia, fă și mie aia, dă și mie aia, fă și mie aia. Bă, și asta nu poți să oprești, nu poți. E pur și simplu arma perfect. Ai avut internetul care a venit peste noi, peste generația noastră, noi am luat-o bine, ok? Adică noi cumva am fost generația aia de sacrificiu. Cealaltă generație, ea s-au născut deja cu internetul, noi suntem ultima generație care mai știm cum e lumea fără internet, imaginați-vă la asta. Deci ultima care știm cum era lumea fără internet și fără AI, privește-o pe asta, tată, privește-o pe asta. Okay? Și cine se va naște acum încolo se va naște cu inteligența artificială în brațe, okay? Și direct, de la 3 ani, 7 ani, 9 ani vor învăța altfel, vor fi altfel, se vor, nu știu, dezvolta altfel, okay? În ceea ce privește școala, orice, okay? Și nu știu dacă e prea bine din punctul ăsta de vedere dacă te bazezi așa de mult pe inteligența artificială. Până la modul ăla în care tu nu o să mai știi. Și atunci dacă nu o să mai știi, ce faci la un moment dat când inteligența artificială te lasă din brațe? Da, că la un moment dat se întâmplă să te lasă din brațe. Ce faci atunci? Ce face omul atunci în zona aia? Când nu mai e, bă, nu mai stă. Tu știi cum să faci un calculator acum? Nu știu, te întreb, uite, eu nu știu să fac laptopul ăsta. Deci mă uit la laptopul ăsta, așa o să fie și în viitor. La o scară mult mai mare. Bă, nu știu să fac laptopul ăsta, el mi-a venit, uite, mi-a venit aici laptopul. Dacă mă pui să-l ansamblez, habar n-am. Mai e și altă chestie în materie de mâncare. Bă, eu am crescut la țară, ok? M-am născut în București, ai mei aveau locuri de muncă, n-a puteau să aibă grijă de mine și o perioadă, până la 4 ani de zile am stat la țară, cea mai bună perioadă, am trăit foarte bine, ok? Apoi am venit înapoi, nu m-au abandonat, asta ca să înțeleg, nu m-au abandonat părinții și le mulțumesc pe această cale că au făcut sacrificii foarte mari ca să aibă grijă de mine, da? Dar bunica mea, de exemplu, știe să pună ceva în curte, să iasă o ceapă, nu știu, să iasă o roșie, să iasă ceva, o găină, să o crească, să facă aia. Bă, stăteam și mă gândeam, băi, nu știu dacă mai știu și asta e doar generația asta. Nu știu dacă mai știu. Dacă vine acum un cataclism ceva, păi nu știu ce să pun, ce semințe, care semințele, cum să le pun, cu toate că când eram mic am mai învățat, știam să le pun. Știam care sunt cum. Dar o să fie și la mai mare nivel în viitor. În viitor nu o să mai știi nimic, că se uită de la generație la generație. Să uită tot. Bă, și o să uiți să numeri, o să uiți, nu știu, o să uiți vorba. Nu știu cum o să mai discute ea peste 200 de ani. O să discute direct până, nu știu, telepatie, până creier, habar n-am. Nu o să mai discute probabil până vorba. O să uite să vorbească, o să vorbească, nu știu, prin ceva, prin ecran, prin ceva, o să vorbească cu inteligența artificială și o să le zică ea direct unde e ce e, ok? Bun. Deci da, să nu fac confuzii, m-am născut în București, chiar la maternitatea Giulești, cu toate că nu sunt Rapidul, dar acolo m-am născut, am trăit mare parte din viață în București și apoi m-am mutat în afara țării, acum sunt în Olanda de aproximativ 6 ani, 6-7, nu știu. Bun, nu e adevărat, dacă nu va mai fi nevoie să înveți lucruri pe care le învățăm noi acum, generațiile viitoare vor avea timp să învețe lucruri pe care noi nu le cunoaștem acum. Corect,
corect, dar dacă ceva la un moment dat nu merge, ce facem? Nu știu, eu nu știu să fac laptopul ăsta, bă, nu știu. Nu știu să-l fac, nu știu să fac multe lucruri din păcate pe care poate aș vrea să știu să le fac. Numai că vezi, din confort vom fi și mai confortabil și mai confortabil și mai confortabil până când? Asta e întrebarea. Asta era întrebarea și lui Peter Thiel din acest documentar, din acest podcast pe care l-a făcut el. Că domnule, o să ajungem și nu o să mai vrem, că dacă nu era acum AI-ul, că asta zice și el, bă, dacă nu era acum AI-ul, stagnam. Noi, ca societate, stagnam, că nu mai era nimic. Adică nu mai venea nimic. A venit AI-ul și atât. Atât. Nu mai altceva. Altceva nu mai e. Mai se vorbește despre quantum, dar ăla e foarte departe și foarte, foarte greu de făcut, dar nu era nimic. Ok? Și asta era și problema lui. Bă, stagnarea. Asta dacă la un moment dat, nu știu, stagnezi, să zicem. Ce se întâmplă? Ești cu Rapidul, că ești prieten cu Brătucu. Nu înseamnă că dacă sunt prieten cu Brătucu, sunt cu Rapidul. Nu, eu am fost cu Steaua București. Cu Steaua București, desigur, acum cu FCSB-ul, dar nu prea mai mă uit, mai mult cu Liverpool decât cu FCSB-ul, dar mai mă uit. Mai ales la meciurile echipelor românești, dar cu FCSB-ul, deoarece Ghencea. Bun, n-am stat în Ghencea, dar eram destul de aproape de zonă. Bun, mai departe. Îmi dai 50 de euro și ți-l fac eu, Daniel. Uite, cineva care știe. Felicitări. Dar poate tu, dacă știi să faci un laptop, nu știu să faci altceva. Nu știu, habar n-am. Asta zic, ne-am pierdut această idee. Ideea omului era de creativitate, de a crea, de a învăța chestii noi. Acum avem o chestie care se numește AI-ul, care cam știe tot. Ok, cam știe tot și dacă ceva se inventează imediat, o știe imediat, atunci care mai e rolul tău? Cum va arăta valoarea? Că asta e și întrebarea. Bă, cum va arăta valoarea în bani? Cum va arăta valoarea omului, fericirea lui în următorii 50 de ani? Cum o să fie, deoarece poate să ai UBI, o să fii plătit că muncește un robot. Ați văzut acum Elon Musk, că ne legăm de toată treaba asta, a făcut acel robotaxi și prețul Tesla a crescut, deoarece robotaxiul pare că merge cât de cât decent. Mai erau companii similare cu ale lui, chiar și când am fost în SUA, am și vrut la un moment dat să încerc alte companii care erau la fel, adică te conduce fără șofer, da? Asta este un robotaxi. Costurile or să pice, toată lumea zice inflație. Nu cred, dacă mergem unde cred eu că mergem, în materie de inteligență artificială și de faptul că multe lucruri se vor așeza destul de bine și automatiza, nu vom merge în inflație, vom merge în deflație. Acum robotaxul ți ia $4, $3 pentru aceeași cursă pe care, nu știu, un taxi sau un Uber îți ia 20, 25. Ce se va întâmpla când va merge tehnologia asta foarte bine? O să trăiești poate mai bine, dar ulterior unde duce? Duce la mai puține locuri de muncă, duce să lucreze roboții vor face valoare, economia, că asta și vorbea Peter Thiel, din nou, de asta zic că este un podcast bun. Trebuie să vă uitați mai mult la oameni care vorbesc idei, care discută idei. Dacă vrei să crești valoare, bă, uite-te la oameni care discută idei, care vorbesc idei, care se gândesc la viitor, care se gândesc la idei. Nu te uita la oameni care vorbesc despre alți oameni. Asta niciodată, deoarece nu este extraordinar. Da, dacă ăla îl bârfește pe ăla, ăla îl bârfește pe ăla, ăla îl bârfește, n-ai ce să înveți de acolo. Uite-te la oamenii care au idei, care discută idei, care învață idei, care poate să schimbe lucrurile la un moment dat și de acolo poate să vină și ție idei. Ca asta zicea și el, vom avea probabil inteligența artificială care va veni, vom avea roboți și vom avea economia împărțită în două, economia roboților și economia umană, și economia roboților va fi, nici nu pot să mă gândesc de câte ori, ziceți voi pe ce, de câte ori va fi mai mare decât economia umană, de câte ori, având în vedere că poți să creezi roboți pe bandă rulantă. Și în online, dar și în viața reală o să poți să-i faci, că ai văzut că l-are Elon tot pe ăla, robotul ăla, cum îi zice, că am uitat, Maximus ceva, nu știu, AI ceva, îmi ziceți-mi voi pe chat că am un lapsus, ce vrește AI-ul lui robotul lui Elon. Deci când o să avem, nu știu, 1 miliard de ăștia, 2 miliarde de ăștia care o să facă ei toate lucrurile astea și noi o să stăm și o să ne vine banii din UBI, Universal Basic Income, cum o să trăiască omul? Cum? Băi, cum? Ce face? Stă degeaba? Dacă stă degeaba nu e fericit. Că nu e, că trebuie să facă ceva. Trebuie dopamină, trebuie ceva să facă. Dacă nu face, nu e fericit. Valoarea de unde vine? Cum schimbi? Bă, acum 100 de euro. Da, 100 de euro în 50 de ani nu mai sunt 100 de euro. Poate să fie 1 euro. Sau poate să nu mai fi deloc.
Cum schimb valoarea? E o întrebare bună. E o întrebare bună. Acum l-am întrebat și pe ăsta, bă, AI-ul este un fake sau nu este un fake? Iar Peter Thiel a zis că e și o parte și da și o parte nu. Și cel mai probabil așa e. Că or să fie multe companii de AI care or să fie fake, unele care chiar or să fie legit, unele care chiar or să ajungă la trilioane, unele care or să dea bust. Ok? Bun. Optimus Neprime. Zice cineva aici. Bun, o să fie ca Alcoin Season. Alcoin Season a fost, dar pentru televiziunile și pentru politicienii din România a fost. Alcoin Season pentru politicienii și televiziunile din România este toată la 5 ani, domnilor. Atunci să fac cei mai mulți bani. Cât au încasat televiziunea acum pe 2 alegeri, ar mai fi făcut-o și pe a 3-a, ca să mai încaseze și mai mulți bani. Dar așa e, Alcoin Season, la el a fost. Poate vine și la noi. Eu zic că vine, deoarece ciclujata se repetă. Ciclujata se repetă, iar Jerome Powell va tăia dobânda. Nu suntem încă în zona în care schimbarea AI-ului să fie atât de mare și atunci te întorci la printa de bani, cel puțin momentan. Clar că sistemul ăsta nu va ține la infinit, sistemul financiar în care suntem în momentul de față, de-aia să introduc și aceste criptomonede pentru un reset la un moment dat. Nu știu neapărat cum va arăta resetul respectiv, dar va fi, pentru că sistemul ăsta este sortit eșecului, cum a fost și sistemul comunist, cum este și sistemul democrat. Democrat. Ok. Bine, ăsta Peter Thiel mai are o teorie că putem avea capitalism și fără democrație. Și o carte foarte bună pe care eu am ascultat-o până în 2023 și acum o recitesc din nou. O carte bună, stai așa că vă arăt imediat, dacă vreți să o citiți, imediat. Uite aici. Imediat cred că o să se vadă. Bun. Queen Slobodian, Crack Up Capitalism. De aici, din cartea asta, când am ascultat undeva până în 2023, știam deja de Palantir, dar nu atât de multe. Ascultând cartea asta undeva prin 2023, cred că ea a ieșit undeva până în 2022. Acum o am și în format fizic. De obicei n-am timp să citesc cărți, acum am mai avut ceva timp și am zis, bă, hai să o recitesc încă o dată. Să văd dacă am ratat ceva din ea. Atunci am auzit și mai mult de Peter Thiel, deoarece în cartea asta se vorbește despre Peter Thiel, ok? Și deodată ce am auzit de Peter Thiel și am dat search Peter Thiel încă o dată, știam că e lângă Elon și au fondat PayPal, co-founder la PayPal și toate aia, dar nu știam ce a mai făcut mai departe, dacă s-a mai implicat în ceva proiect. Și atunci am auzit și de Palantir, zic, bă, Palantir ăsta pare foarte interesant, ia zi dacă are acțiune și hopa, a venit și pe acțiune și am zis, bă, e ceva de zona asta de Palantir de aici și am luat și Palantir. Dar cartea foarte bună și face un caz foarte clar de faptul că poți să ai democrație, de fapt poți să ai capitalism și fără democrație. Și îți dă acolo niște exemple, gen Hong Kong, îți dă niște exemple, nu știu, altele din Marea Britanie din trecut, din Londra, cum s-a creat Londra și cum Margaret Thatcher a făcut anumite lucruri care a dus la boom economic din Londra din anii 2000 plus, făcând asta prin 1980-1990 pe atunci. Multe lucruri bune, Singapore și multe alte regiuni foarte, foarte interesante. Da? E o carte bună asta și vorbește foarte mult și despre Peter Thiel în ea. Ia să vedem când a fost. Țin minte că am ascultat-o până în 2023. Crack Up. Și mai am câteva aici în spate, dacă vreți să vă mai arăt câteva interesante. Vă mai arăt. Am și lista, v-am și pus o listă de Crăciun. Date. Da, 2023 a fost publicată, tot așa în 2023 pe la final. 2023 pe la final am ascultat-o, undeva la final de an în 2023, pe 4 aprilie a ieșit cartea. Vreți să vă mai arăt și din spate ce mai am pe aici sau? Dacă vreți, imediat. Am albit împreună, exact.
Cine mai citește în 2025? Adevărat, nici eu nu prea citesc, mai mult ascult cărți, dar citesc multe articole, asta da. Deci suntem 1000 care ne uităm la tine cum prinzi fluturi. Hai frate că faci ceva mai bine, treci pe grafice, zice Andrei. Uite, Andrei crede că poate să influențeze acest live. Băi Andrei, când intri pe acest live, ești de fapt, nu mai ești în realitatea ta, ești în realitatea lui Daniel Nița. Dacă Daniel Nița apasă click dreapta bloc, ai dispărut. Deci în care realitate ești? În realitatea lui Daniel Nița. Și dacă vrea Daniel Nița să intre pe grafice, intră. Dacă nu vrea, nu intră, pentru că ești în realitatea lui. Asta este un adevăr. Dacă vreau să mă ridic acum, să vă mai arăt o carte, mă ridic. Mă ridic, ia să vedem. Ce carte mai avem aici? Ia să vedem. Seneca. Nu știu dacă vă plac asta. Seneca, o carte destul de bună. Dacă vă pasionează filozofia. Mamă, o să pice toate de aici. Bine nu. Mai bine nu. Uite, vă zic. Seneca, scrisor către Luciliu. O carte foarte bună. Sper că se aude. Okay? Bun, altceva. The Intelligent Investor. Era bună la vremea ei. Acum nu mai e așa de bună. Asta e bună. Sway. Destul de bună. Ce mai avem aici? John Coates. The Hour Between the Dog and Wolf. Foarte bună. Și asta, desigur, de Bitcoin Standard, pe care o vedeți aici. Foarte bună. Trading, Price Action Trends. Și asta e foarte bună pentru trading. Dacă vreți cărți, o găsiți aici. O am și Marea Spovedanie a Brocului Fugal. Cristian Sima, o am și pe ea aici. Mi-a dat și autograf pe ea. Cred că ăsta e volumul 2. Volumul 1 îl am pe aici, deoarece le-am citit și pe alea. Mai am Broken Money. Broken Money de Lynn Alden. Bună și asta. Ce mai e pe aici? Istoria Evului Mediu. Foarte bună. Opa! Am prins-o. Am și reflexe. Bun, altceva sperăm să nu cadă. Da, îmi cade în cap. S-a dus. Bun, mai sunt câteva pe aici. Mai am și în partea cealaltă, destule. Dar astea doar le vedeți voi pe live. Mai sunt. Bun. Mai bine, hai să citim niște grafice. Citim și niște grafice. Aveți dreptare. Uite, stai așa să te reglez aici. Bun. Spider-Man de Olanda. Să știi că nu vedem pe cameră. Da, știu că nu vedeți pe cameră, deoarece n-am dat zoom in. N-am dat zoom in ca să vedeți, dar vă pot face și asta. No, las. Putem să dau zoom in din cameră în spate, dar n-are rost. Okay? O să vi le pun pe masă data viitoare, vedem până unde ajung, că mai am și în partea aia destule. Bun. Bun, mai departe. Vorbește direct la subiect, pentru asta intrăm aici. Știu că piața merge rău, dar totuși fii serios. Cum să meargă piața rău? Păi, pentru mine merge bine. Am Bitcoin, am și ETH, care stă destul de bine, am și altele, am și acțiuni, am și S&P, care e all-time high. Unde merge rău? Dacă te referi doar la altcoin-uri, că o mare parte dintre ele merg rău, da, merg rău. Și ale mele merg rău, unele dintre ele, nu toate. Ce spui de corecția pe Circle? Nu e suficientă corecția pe Circle. Sunt expus 100% în alts, știu și îmi făceam niște calcule pentru bull. Crezi că mai sunt șanse reale pentru targeturi pe FIB minimum 618? Da. Vor face toate all-time high? Nu vor face toate all-time high. Asta e destul de bine să le alegi, dar urcări vor mai fi pe altcoinuri. Destul de mari. Bun, mai departe. Depinde ce fumează Daniel. Daniel nu fumează. Nu fumează. Nimic nu fumează. Bun. Partiția e pa. Da, partiția este pa, momentan. Minerii BTC, când ai timp că ai rămas dator, bro. Ne uităm. Acum 2 ani cerșai 2-3 abonați. Te-ai ajuns și tu. Cum adică cerșeam 2-3 abonați? Nu, am zis mereu că dacă ar intra chiar și 3 oameni pe live, aș face live. Adică unde cerșeam? Cerșeam abonați? Unde cerșeam abonați? Cine vrea dă subscribe, cine vrea nu dă, cine vrea dă like. Știți foarte bine cum merge pe live-ul ăsta, cred că mă confunzi. Ai greșit buzunarul sau canalul, prietenul meu. Bun, Pelica e dusă la nivel înalt în SUA, totul despre a face bani. Daniel, sunt foarte mulți hateri, e bine pentru bată. Hateri sunt mereu, dar nu sunt așa mulți. Mulțumesc frumos pentru răspuns. Aptus, mai ai încredere în partiția? Destul de puțin, dar poate ne uităm pe grafice să vedem. Bun. Da, ți-am răspuns, Rareș, ți-am răspuns.
Despre nunta lui Bezos ne pot spune, părere, unde a făcut-o? În Italia undeva parcă, nu? Ce pot să spun despre nunta lui Bezos? Casa de piatră Bezos, ce pot să-i zic? Ignore, Daniel, că te ia capul, nicio șansă. Bun, și de obicei unde se opresc creșterile pe FIB? Trec de 1.6, în bull market da, trec de 1.61, mai ales la altcoinuri. La Bitcoin ETH stau bine, la capitalizările mari de obicei se duc spre zonele alea și au corecții. La altcoinuri știi cum e, pică 99%, pe urmă când urcă, îți urcă 1000% și mai mult. Bun, mai departe. Free speech, Daniel, așa ziceai. Păi nu e free speech, ți-a făcut cineva ceva, te-a strâns ceva. Free speech, tată, free speech până când mă înjur. Pe urmă nu mai e free speech. Cred că mulți fac confuzia între free speech și înjurături, adică e o diferență majoră. Ți-a făcut cineva ceva? Nu ți-a făcut nimic. Bun. Cât crezi că mai ține hype-ul ăsta pe acțiuni de defense military gen Remstal? Pare că nu se mai oprește. Da, nu cred că mai ține mult. Am văzut, e un hype destul de mare în zona respectivă. Mai ales pe Europa. Că în Europa se înarmează. Unde se înarmează? Unde se duce? Ceea ce pe tema am făcut să cumpăr Wormhole. Ce zici? Wormhole a performat binișor în ultima perioadă, dar a picat și foarte mult. Am și avut Wormhole, așa și-a scos banii, nu știu, de la TIA sau de la SUI am avut, nu mai știu, de la una dintre astea am avut airdrop cu Wormhole pe care l-am vândut 50%, ceea ce s-a mai scos din bani. Mai lasă cancanurile. Ce cancan? Ce cancan am discutat noi astăzi? Despre ce cancan am discutat noi astăzi? Despre cărți? Nu vă plac cărțile? Dacă nu vă plac cărțile... Bun. Asta ca asta, dar FCSB ajunge în grupele UEFA Champions League. Sperăm. O să fie greu, sper. Tot respectul, Daniel, Sabu, Cristian, mersi, apreciez. Ce altcoin ai recomandat pentru o poziție nouă? Nu pot să dau niciun fel de recomandare. Pot să zic ce am făcut eu. Am cumpărat Pengu și mă uit la Pengu și mă uit la câteva de aici. Dar te-am explicat mai devreme, dacă te uiți la live, că unele dintre ele nu mă interesează momentan. Dacă ar mai ajunge mai jos, da. Dar Pengu mi se pare că are niște tracțiune aici. Ar putea avea niște tracțiune. Dar Pengu e ceva în care nu poți să spui casa pe Pengu. E ceva în care e de risc. Risc există. Orice mă zice că nu există risc, în orice există risc în piețele financiare, există risc și în viața voastră. Dacă, de exemplu, nu știu, treci strada până locul greșit, e un risc. Sau dacă te dai jos din pat, e un risc. Dacă, nu știu, dormi pe partea stângă a patului, e un risc. Dacă dormi pe partea dreaptă, poate să fie un risc. Trebuie să-l calculezi tu, să vezi care e riscul pentru tine. Eu am mai luat aceste dipuri ARB, FED și AR. AR a performat bine, am și vândut o bună parte din Arweave când s-a dus spre zona de 40. Acum mai am ceva din el, dar n-are un impact prea mare în portofoliu. FED, da, n-am mai luat momentan și ARB cred că formează bottom-ul, am mai explicat. Hai să ne uităm pe ARB, că e un caz clar. Intrăm și la Bitcoin, dar Bitcoin e boring. Momentan n-are rost atât de mult să stăm pe el. Lăsăm analiștii care să pricep. Bun, dar ARB aici arată bine de bottom și am mai zis-o. Era unul de altul care am zis în Patreon că e de urmărit acest arbitru. Bine, ce îmi place la el este volumul ăsta de aici. Nu știu dacă v-am explicat și vouă pe live sau doar în Patreon. La zonele de capitulări și de formațiuni de subsol, vreau în mare parte să văd asta. Cred că v-am explicat și vouă data trecută pe live. Vreau să văd asta, vreau să văd un volum mare pe care l-am văzut aici în regiunea asta, volum în creștere, cu un climax în regiunea asta de aici. Ok, foarte frumos. O corecție în care sellerii n-au mai fost atât de interesați în regiunea asta de aici, ceea ce e bine din nou, iar asta cumva îți confirmă că asta e foarte probabil să facă un bottom aici, ok? Și măcar să atingă 75-80 $1. Acum vedem, am zis, teoria mea, mare parte dintre altcoin îmi pun bottom-uri iunie-iulie aici și apoi vom vedea urcarea asta. Urcarea asta va fi decisivă dacă intrăm în altcoin season sau asta va fi asta. Adică maxim în scădere și apoi asta, ok? Probabil poate să arate și așa. Aici ce zici? Băi, maxim în scădere vând. Nu neapărat, că pormă poate să fac asta. Mai departe. Aici, când va atinge regiunea asta, e foarte important apoi să țină 46 de cenți, să facă din nou reacumulare aici, în range-ul ăsta. Dar da, e destul de ok în range-ul ăsta Arbitrum. Cred că în următoarea perioadă din nou va retesta 48 de cenți și pare că în sfârșit face un dublu subsol aici. Acest arbitru în range-ul ăsta pentru mai sus la un moment dat. E unul interesant. Dacă mă întreba cineva ceva de cumpărat, ce aș recomanda,
n-aș recomanda, dar ăsta m-ar interesa. Adică structura asta m-ar interesa aici, după o corecție destul de mare pe care a avut-o în range-ul ăsta. Ca să facem o recapitulare, 89-90% aici. Facem o recapitulare. Aici, toată lumea n-a vrut să cumpere Arbitrum. Aici, toată lumea a vrut să cumpere Arbitrum și s-a și cumpărat Arbitrum aici. Aici, toată lumea și-a blestemat zilele. Aici, am revenit, mergem la stele, nu s-a întâmplat, am mers mai jos. Aici. Din toată lumea care a vrut să cumpere Arbitrum aici, n-a mai rămas nimeni aici. În zonele astea de jos. Dar aici sunt poziționările. Media mea pe Arbitrum, nu știu, nu pot să vă zic din creier cât e, dar cred că e undeva 50, 40 de ce, nu știu, până în range-urile astea pe aici. Prin regiunea asta pe aici, media mea pe Arbitrum, momentan, ok? Dacă ajunge aici, vedem. Poate mai iau ceva profit, poate nu, poate o las, rămâne de văzut ce se întâmplă. Momentan, bun. Bun Arbitrum aici, destul de bun Arbitrum. Arată foarte bine, îmi place zona asta de volum, îmi plac zonele astea de volum, îmi place această capitulare, monthly-ul asta vrei să vezi în zonele de bottom, vrei să vezi incertitudine și din partea buy-ului și din partea seller-ului, dar mai ales din partea seller-ului aici în range-urile astea, destul de bine. După o corecție de genul ăsta vrei să vezi niște incertitudine din partea sellerilor, ok? La fel și în zonele de sus, n-ai vrea să vezi când ceva îți urcă și îți faci ceva de genul ăsta, n-ai vrea să vezi un doji aici în regiunile astea, deoarece probabil urmează ceva de genul ăsta, ok? Arbitrum foarte bun. Păi la $1 ar trebui să ajungă în 5 zile. Da, păi la $1 poate să ajungă și în 2 zile Arbitrum. Pentru cei care sunteți noi sau ați uitat, Arbitrum poate să ajungă și într-o zi la $1. Și într-o zi poate să ajungă aici. Adică și într-o candelă poate să ajungă aici, în regiunea asta. Nu e nimic. Dacă ne uităm la ce a făcut Pengu, de exemplu, candela de weekly pe Pengu. Hai să o măsurăm împreună. Este plus 67%. Deci da, altcoin-urile sunt ceva interesant. O lungă perioadă nu performează, dar când performează, de obicei nu se mai opresc, adică din performanțe. Momentan nu suntem în zona aia. Poți să zici, băi, e bine că nu suntem în zona aia, sau poți să zici, băi, au trecut 3 ani pe lângă noi și nu s-a întâmplat absolut nimic. Depinde cum o privești. Pentru mine e prima, desigur. Bă, nu s-a întâmplat. Depinde cum ești. Dacă ești în partea pesimistă, zici, nu se va mai întâmpla niciodată, bla bla bla. Dacă ești în cealaltă parte, zici, bă, nu s-a întâmplat, încă mai pot să mai pun ceva la stack-urile pe care le am sau să mai analizez niște monede noi, poate să-mi scot ce am pierdut pe ce am investit mai devreme decât trebuia. Okay. Bun, să vă mai dau o chestie. Și cei care au investit în 2021 o parte și-au scos banii, cu toate că erau pe roșu o lungă perioadă, undeva 2023, chiar și 2024. Multe proiecte moarte din 2021-2022 au ajuns în break-even, chiar și în profitabilitate în 2024. Okay? Deci se poate și eu zic că și acum vom avea o remontadă în ceea ce privește altcoin-urile. Acum, eu zic că nu va fi boring vara și am mai explicat asta de ce. De obicei, ai două chestii care s-au întâmplat. Ai avut începutul de an, care începutul de an a fost printre cele mai slabe începuturi, nu știu, de când țin eu minte, în ceea ce privește piețele financiare. Și așa, corecții pe bursă, dar și pe criptomonedele alternative, rar vezi. Adică rar vezi la începutul unui an, cum ai văzut acum. Ai văzut în 2018 o mare urcare și apoi corecția n-a fost venită dintr-o problemă economică sau dintr-o problemă geopolitică. Acum ai văzut la începutul anului niște corecții mari venite din sfera geopolitică, în care a venit Trump și a pus tarifele respective, s-a certat în sfera economică cu cine a putut, a venit cu tarifele alea nu știu ce și ai văzut piețele că au corectat. Ethereum avea cea mai bună perioadă la începutul anului, dacă mai țineți minte, adică te uitai quarter 1, quarter 2, trimestru 1, trimestru 2, rupere. A avut cel mai slab din istorie, cel mai slab trimestru din istorie, 1-2 pentru Ethereum. De obicei când vezi asta, pe durata verii ai revenire, chiar și urcări, ceea ce preconizez că se va întâmpla și în vara asta. Plus, după halving, primul an după halving, de obicei vara nu este boring. Luați 2017, 2016 am avut halving-ul, luați 2017 vara, bubuială. Luați 2020, halving-ul, da? Am avut bubuială și în 2021 bubuială pe vară. Deci, din nou, când ai, mai ales la începutul anului corecție, plus primul an după halving, vara, de obicei ai urcare. Luați și cazul 2020, în care la fel am avut o corecție venită din COVID, crash, pe durata verii urcări.
Cu toate că toată lumea s-a aștepta invers. S-a așteptat să se întâmple nimic, am avut urcări foarte mari, deoarece dobânzile au picat rapid. Okay? Și acum, dobânzile. Păi dacă te gândești la dobânzi, cum are privi piața? Tu dacă ai fi piața, privitorule, ești piața în momentul de față. Te uiți la tot show-ul ăsta, te uiți ce s-a întâmplat cu Donald Trump de când a venit, că a încercat să ducă dobânzile jos. Tu am vorbit despre asta, a încercat să refinanțeze datoria SUA și toate astea, da? Ca să-l forțeze pe Jerome Powell. A făcut toate astea, în mare parte, să arate putere, să negocieze, dar și să-l forțeze pe Jerome Powell să taie dobânda. Ceea ce a fost efect de bumerang, ceea ce s-a întâmplat invers. Nu a tăiat, chiar l-a făcut să nu taie dobânda. Tu dacă privești acum și te gândești, da? Zici, ok, n-am avut nicio tăiere în 2025, dar Fed-ul preconizează minim 2. Acum pare că am văzut 3 până la final de an. Ai iulie. Probabil iulie nu vei tăia, dar Jerome Powell probabil, după cum explicam, probabil va fi doviș și probabil va spune când va tăia. N-a zis acum, a zis că în toamnă, dar probabil acum va spune și când va tăia. Probabil va fi septembrie, probabil va fi octombrie, probabil va fi noiembrie, adică astea 3 sunt cele mai bune momentan de tăiere. Vedem și dacă decembrie. Decembrie va depinde în mare parte dacă inflația revine sau nu spre final de an. Și dacă Trump va mai face o nefăcută sau dacă urcă șomaj sau nu urcă. Ok? Până atunci. Dar ai 3 tăieri. Hai 2. Zici septembrie-octombrie sau noiembrie. Octombrie-noiembrie sau noiembrie-decembrie. Te gândești. Ce zice piața? Păi dacă vin tăierile, nu vrem să fim înainte, nu vrem să facem pricing înainte. Tu dacă ai ști că taie, nu zici, băi, se poziționează ăștia în noiembrie, eu vreau să mă poziționez în iulie, nu vreau să mă poziționez, eu vreau să mă poziționez înainte. Adică tu vrei să stai în față, nu bă, dau un ban. Mi-asum riscul acum, dar stau în față. Și așa o să se gândească mare parte din piață, nu? O să se gândească, bă, taie, până la urmă taie, că n-are ce să facă, că are 2 tăieri, trebuie să le facă. Dacă nu vine o inflație foarte mare până în septembrie atunci, o taie. August este pauză, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie. Aia mai ai. Și repezi 2023. 2023 nu de nicio tăiere. Nimic, bam! La final de an au fost și alegerile, au venit tăierile. Atunci, acum apare că din nou vin tăierile. La final de an, efectul probabil același. Urcări. Dacă ai avut toate conflictele astea, băi, ai făcut un stres test pe piețe, cum n-ai mai văzut. Ai avut toate conflictele astea. Acum din nou încă unul cu Trump care vrea să revină din nou cu tarifele. Ai avut tarifele, ai avut războaiele, ai avut cu China, ai avut cu Canada, ai avut cu Uniunea Europeană. Bă, și piețele fac all-time high? Piața bursieră face all-time high? Bitcoin face all-time high? Păi stres testul, tată. A venit trecut stres testul. Acum vin și tăierile de dobândă. Cum te gândești tu ca piață? Păi dacă n-au picat atunci, mai pică acum? De unde să mai pice? Adică ce mai poate să inventeze Trump? Dacă nu inventați a 3-lea război mondial, ce mai poate să inventeze? Cu tarifele cumva toată lumea zice, da, hai, gata, mai bine cu un tarif. Bine, cui pas? Și asta zic, piețele probabil vor face pricing până în septembrie-octombrie și atunci vei avea dump în septembrie-octombrie la tăiere. Și atunci mulți or să intre în teoria că dacă taie dobânda, Jerome Powell, vine recesiunea. O să o vedeți atunci, nici pe asta nu o cred, cum v-am zis de tarife economice, nici pe aia nu o cred. Cu toate că li se va da apă la moară, cel mai probabil când se va tăia dobânda, vei avea dump, pentru că se face pricing înainte. E normal, adică e o normalitate. Acum, dacă el taie dobânda dintr-o frică, că e frică, că nu știu ce se întâmplă și taie fricos și taie mult și pe urmă zice vine rece, atunci da, poți să zici, dar dacă o taie normal, cum vrea să o taie, e foarte ok, vei avea un dump și probabil gândește ce se întâmplă în 2026 acum, ok? În 2026 sunt câte tăieri? 7 tăieri. 7 tăieri de dobândă. Trump vrea să aducă dobânda la 1%. La 1, eu zic că o va aduce la 0. Dar Trump vrea să aducă la 1% dobânda în 2026. Păi, piața ce va zice? Stai așa, a tăiat Jerome Powell, acum e 4,5, la final de an 4. Nu știu, 4, 3,75 max. Nu scade sub 3,75 Jerome Powell până la final. 3,75. Stă piața să gândește, da mă, a tăiat-o ok, s-a luat profitul, că am făcut pump până în eveniment, nu, că așa este normal, dar vine luțul. În 2026 vine luțul. Păi dacă vine luțul și duce dobânda la 1 și oprește QT-ul și împrumuturile sunt ieftine din nou și toate astea,
Nu este un flux mare. Nu vin alegerile midterms în 2026. Nu e un flux mare de capital care se reîntoarce în piață. Atunci, păi, piața ar gândi, da, tata, așa e. 2026. Facem bula în 2026, mășiga. Și în 2026 din nou probabil o să ai urcare. Și atunci se creează bula, cel mai probabil. Și recesiunea spre final de mandat al lui Trump, 2027-2028, doar ce nu mai are omul, până nu mai rămâne. Vedem cine mai candidează atunci, vedem ce scot și democrații din pălărie, că momentan n-au nimic, dar cam așa o văd. Nu văd o recesiune dacă nu vine un mare Black Swan. Că am avut câteva până acum care n-au dus la recesiune. Ce să vezi, ce să nu crezi. Piețe sunt mai reziliente decât credeai, nu? Bun, dacă nu vine ceva enorm de mare, cel mai probabil vom merge spre un blow-off top 2026 la final. Și vom vedea pe urmă 2027 ce se întâmplă. Dar între timp vor mai fi niște sperieturi ca cea din toamnă. Cea din toamnă în care din nou vor ieși analiștii alarmiști să ne spună: taie Jerome Powell, vine recesiunea, vindeți tot și plecați acasă. Și apoi în 2026 rachete. Rachete. Bun. Trump regele. Bun, asta e doar teoria mea. Pot să greșesc? Desigur. Ține cont de asta, că pot să greșesc, ok? Se poate. Am avut dreptate în trecut, m-am înșelat și în trecut. Pot să greșesc. Dar analizează și tu. Pentru piețe și pentru poziționările tale trebuie să faci o analiză. Cât crezi tu că se va întâmpla din toată treaba asta, poziționezi. Nu crezi? Stai în cash. Și vezi ce se întâmplă, vezi cum e în cash acum. Te uiți la Warren Buffett. Deci bursa americană face all-time high. Știți foarte bine că era un întreb, Warren Buffett este un geniu, stă în cash și uite, așteaptă și se uită la noi cum suntem niște proști. Păi, acum, ce face Warren Buffett? L-am bătut pe Warren Buffett dacă eram investit în acțiuni. Uite, l-am bătut pe Warren Buffett. Na, vezi, dacă e să o dai așa, dar e o prostie, desigur. Am mai explicat-o și atunci. Warren Buffett nu stă el în cash pentru că, domnule, crede că vine o mega recesiune. Și chiar dacă el crede că vine o mega recesiune, el are câteva zeci de miliarde. 200, 300, 400, 500, miliarde, adică la valoarea lui interesează să stocheze niște valoare, că asta e și problema pe care o cea Peter Thiel. Avem atât de mulți bani, atât de mulți miliardari, da? Problema lor e că vor să stocheze bani, de asta și în cripto nu s-a mai întâmplat ce s-a mai întâmplat în trecut. Au făcut unii foarte mulți bani și acum, le frică să piardă din capitalul ăla, le frică, știi cum e, le frică. Când faci bani, vrei să-i păstrezi, că ai greutatea lor, să-i păstrezi, domnule. Și asta face Buffett de fapt. El și-a creat niște poziții pe 20-30 de ani și acum omul ia profit. Tu n-ai lua, dacă ai ține un altcoin 20 de ani și ți-ar face, nu știu, ți-ar face 100x în 20 de ani, n-ai vrea și tu să te duci, să-ți faci viața la 93 de ani, să te duci pe o barcă, cu o fetiță, cu ceva, cu, nu știu, habar n-am. N-ai vrea să-ți faci tu viața la 93 de ani după ce ai așteptat 20 de ani să vină altcoin season? Păi da, logică, ai așteptat și tu, nu? Că ai vrea. Și de asta, omul a făcut bani în Apple, a făcut bani în Coca-Cola, a făcut bani în... Păi și acum omul retrage din profitul respectiv și ține pe margine, atât tot. N-are tot în cash. Are aproximativ 55-60% în cash. Mare și în alte chestii, nu știu, obligațiuni guvernamentale, cash, multe alte chestii. Dar știți cum era? Domnule, Warren Buffett, uitați-l ce a făcut. Este în cash și stă și ne privește în momentul de față când noi suferim. Ia de aici Warren Buffett, ia de aici un bufet. Bun. Dane, mai convins, bag toți banii mei $250. Aline, nu, cred că ai înțeles greșit, nu trebuie să te conving eu de nimic. Nimic de aici nu știu să fac financiar, iar tu trebuie să te convingi singur, să știi riscul și să știi în ce investești, că pe urmă pleacă probleme. Dacă investești în Pengu și Pengu corectează 90%, pe urmă zici, a corectat Pengu 90%. Păi da, dacă investești în ceva care se numește Pengu și este un pinguin, adică hai să o luăm așa, dacă investești în ceva care este Pengu, Pagi, așa, stai, și pe urmă zici, domnule, de ce a luat minus 95%? Dar poți să și zici, băi, Pengu s-a dus la capitalizare de 50 de miliarde, cum a fost și Bainu. Și zici, doamne, cum? Deci poate să fie și un așa, ta depinde de situație de aici, dar dacă te uiți, poți zici, bă, am investit în Pengu și acum îmi pun toți banii în Pengu, adică, înțelegi? Nu poți să zici. Pe urmă că dacă pică 90%, ce faci?
Păi ai investit în Pengu. Bun. Da, RBA a fost. Bun. SEI, ne uităm, da, ne uităm la SEI imediat. Deci, bursa americană, Warren Buffett acum, cred că plânge. Nu plânge, desigur, pentru că omul știe ce face și oricum nu îl impacta dacă pica, urca, bana. Dar Ramona, nu facem nicio comparație cu Warren Buffett. Ziceam doar ipocrizia de pe internet. Warren Buffett e bun când piața pică și în cash. Warren Buffett, acum nu mai auzim nimic de el. Ce face Warren Buffett? Păi vreau să știu ce face Warren Buffett. Bun. Bun, mai departe. Zing, le facem imediat. Zechesing, le facem imediat. Mulți străini vorbesc de Taras AI, deși nu este listat pe Binance. Poate ne uităm dacă mulți străini vorbesc. Hai cu like. Aveți butonul de like aici pentru cele o oră și 33 de minute de încălzire pe care le-am avut până acum aici. Deci am făcut o mică încălzire. Bun, mai departe. Aveți butonul de like aici. Dacă îl ducem la 800, mergem și analizăm numai grafice. 800? Nu, da, 900. Hai, 800. Nu, 900. Nu, 800. Nu, 900. 900, bun. Mergem mai departe. Ai cumpărat ULFI? Nu am cumpărat ULFI, dar poate ne uităm. E la pensie, bro, s-a retras oficial, știu. Știu, dar vezi că noi îl scoatem pe Warren Buffett din pensie. Marea are șanse să zic că e la $0.71, mai are. Ne uităm. Bun. A fost joc de glezne a la Daniel. Gala Games poate reveni peste 0.85, păi momentan e la 1 cent. Dacă se duce măcar în 20, e excelent. Nu mai adaug la TIA momentan. Dacă se duce spre 1, da. N-am fost pe fază când a fost 1.3, cred că a fost 1.3. Bun, mai departe. Bun. Ce sunt midterms? Midterms sunt alegerile midterms din Statele Unite în care se alege midterms. Uite aici. Midterms. Vezi, în 2026, in our general elections that are held near the midpoint, bla bla. Bun. 34, Senat și Camera Reprezentanților, ok? Senat și Camera Reprezentanților, ca să fie mai pe scurt. Asta e midterm. Să are guvernatorii, să are ăștia din Senat, din Camera Reprezentanților. Cam asta. Un fel de parlamentare. Bun, ați dus la parlamentare, n-ar trebui să mai votăm cu PSD, PNL sau poate, cine știe, poate ar trebui, nu știu dacă eu trebuie să vă spun dacă să mai votați sau nu, dar uite acum, tot PSD și PNL este la guvernare. Ce să facă și Nicușor? Că v-am zis că vor mânca. Vă ziceam de Nicușor că îl vor mânca, nu vor că vor încerca să-l mănânce, dar vă ziceam că în primele 2 luni sau chiar prima lună, peste 50% dintre cei care l-au susținut îl vor face cum a făcut lui Cezar în Senat. Vor băga cuțitul. Și am mai zis-o una, până la finalul mandatului, mare parte dintre cei care l-au votat îl vor urâ. Asta este politica, domnilor, dar da, luați-vă Daniel Niță că el nu știe, că n-are studii. Ba are. Mai vezi Alcohol Season anul ăsta? Da, îl văd. Sperăm să vină chiar pe iulie, vorbim mai multe despre iulie miercuri, dar sperăm să vină chiar iulie-august. De ce nu? Iulie-august înainte de septembrie. Când septembrie vin tăierile, poate, vedem ce ne zice Jerome Powell și apoi vedem. Hai să vă arăt și graficul Bitcoin, că Bitcoin stă bine momentan. Am încercat azi pe Bitcoin să luăm regiunea asta de 108.004, care era un target, care am zis că Bitcoin probabil îl va atinge. A 108, cât e aici? 108.5. Acum probabil vom atinge între 108.5 și 110.000 pe termen scurt. Asta era noul de pe Patreon. Dar am mai și zis că ăsta probabil face all-time high, deoarece ce era? Dacă țineți minte, hai să mergem la mine pe Twitter, să ne uităm un pic aici. Dacă dăm în jos, să-l vedem și pe Nicușor, îl vedem și pe Trump, care se ia de Canada un pic. Ziceam așa. Deci,
ziceam așa, același lucru pe care l-am dat și în momentul când Trump a pus tarife. După ce Israel a atacat Iran azi noapte, acum Iran se pregătește pe social media, că unde în altă parte, cu anunțuri că o să atace și ei, ca într-o telenovela fără sfârșit, gen tânăr și neliniștit cu episoade fără număr. Nimic nou. Piețele corectează pentru că există motiv, nu pentru că e un șoc. Analiștii alarmiști iar ies de prin boscheți. Vine sfârșitul, rezultatul după ce se termină același. Probabil BTC maxim istoric, S&P maxim istoric, Nasdaq maxim istoric, ETH 3500. Acum am văzut Nasdaq, am văzut S&P-ul, BTC-ul probabil va face și el în perioada viitoare, sperăm iulie, iar ETH-ul ajunge imediat și la el că, Doamne, ne-am mâncat ficații și am făcut și păr alb. Am făcut și păr alb, vedeți? Da, păr alb, uite. Na, dacă se vede aici, păr alb. Păr alb. N-ai nimic de Daniele, mai face ceva sau nu? Important e că n-a atins $10. Momentan. Important e că n-a atins $10, dar vedem imediat dacă și cu parcă mai se întâmplă ceva. Nu se mai întâmplă nimic. Arbitrum plus 10%. Mai îmi crește și mie poziția de arbitrum că am văzut numai corecții la ea. Da. Bun, ne întoarcem, facem și overview. Intrați pe danielniță.ro. Danielniță.ro să ne pregătim de overview imediat. Vi-l pun de aici, din chat, imediat, unde e? Aici aveți desigur reducere 29% în Patreon. Săptămâna viitoare toate portofoliile și tot ce mai vreau să acumulez în perioada viitoare va fi reliefat aici. Membership cadou puteți da. La VPN aici 72% aveți reducere, discount. Puteți și să renunțați după prima lună dacă nu vă place. Îl folosiți de peste 3 ani, 4 ani și inclusiv acum când am fost plecat în toate țările astea. Muntenegru, Serbia, Croația, toate astea. Foarte frumos. Băi, apropo de Croația, e incredibilă țara aia. Dar nu numai Croația, Dubrovnik. Băi, Dubrovnik cel mai frumos oraș în care am fost vreodată. Dubrovnik. Și am fost, crede-mă. Am fost în multe. Acolo s-a filmat Game of Thrones. Dacă nu știați, s-a filmat în Dubrovnik până la sezonul 5 sau 6 în zona respectivă. Deci e superb. Nu știu, n-am văzut. Nici măcar Portofino. Nu știu, are ceva aparte. Dacă n-ați fost în Dubrovnik, ați vrea să mergeți. Totuși, ați văzut că au schimbat și ei la euro croații. În Muntenegru chiar bine prețurile. În Serbia chiar bine prețurile. Bă, în Croația mari prețurile. Mari gen de Olanda. Înțelegi ce vreau să zic? Mari de Olanda. Doar ce au schimbat în 2023, dacă nu mă înșel eu, la euro. Ceea ce o să facă Bulgaria acum. O să schimbe și ei la euro, cred că din 2026, din câte țin o minte. Și inflația a urcat. Nu zic că în Dubrovnik prețul la case sunt mai mari decât prețul la case din Amsterdam. Dar Dubrovnik arată într-un fel totuși. Bun. Au fost 200.000 de participanți la marșul gay de la Budapesta. Da? Unde, mă? În Ungaria? Păi aia e țară pro-LGBTQXYZ. Unde? Bun, n-am nimic cu persoanele care sunt gay sau LGBTQ sau, din punctul meu de vedere, nu le face niciun serviciu că se duc și protestează, adică și arată faptul că nu mă interesează dacă ești, dacă nu ești, nu mă interesează atâta timp cât faci ce faci la tine în casă, pe mine nu mă interesează, adică ceva, nici nu mă interesează dacă ești sau nu ești, sau nu mă interesează, nu trebuie să arăți, adică nu trebuie să te duci să arăți că, mamă, uite ce sunt eu. Că toată lumea, adică eu accept, n-am niciun fel de problemă, dar nu știu, nici lor nu cred că le face un serviciu din punctul meu de vedere. Bun, sunt persoane diferite, adică nu poți, dacă așa te naști. Aia e. În Croația era scump și în 2015. Nu înseamnă că e o problemă. Asta vreau să zic. În Croația era scump și în 2015. Serios, acum plăteam numai ule. Sui $20-30. TIA $25-40. Realist sau avioane? Sui măcar realist 15-20 ar putea fi. TIA 25 realist. De ce nu? Să nu fie realist?
Ținând că Cryptois nu crede în alt season în vară, el de obicei se înșală. Chiar avem șanse de ceva mișcări în vară. Nu se înșală mereu, este doar opinia ta, nu se înșală mereu Cryptois. A avut și dreptate de multe ori Ace. Dar acum, da, cu faptul că Bitcoin crește, încearcă să se duce mai jos, da, dar toți avem perioade. Și eu nu m-am înșelat în legătură cu Trump că ar fi trebuit să facă altceva decât a făcut. Clar, da. Dacă nu muncești, nu greșești, cum e vorba, înțelegi? Am fost anul trecut în Split și în Dubrovnik și prețurile au crescut mare parte din cauza nemților care au început să investească turism în Croația. Posibil, dar foarte tare. Adică Dubrovnik pe mine m-a șocat. Pur și simplu am zis, băi, unde am ajuns? Unde suntem aici? În paradis, în rai? Nu mai zic de Marea Mediterană. Nu? Trebuie să fie Marea Mediterană. Fac de râs pe live. Croația, cea mai albastră mare. Marea Adriatică. Minus, dacă m-ar fi auzit profesoara mea de geografie că am zis altă mare, mi-ar fi dat 2. Mi-ar fi dat 2, mai ales că am luat 10 la geografie, la BAC. Deci da, dar mai am, vezi, cu criptomonele îți iau, de asta am și vrut să verific, îți iau cumva din neuroni. Marea Adriatică, cea mai frumoasă. Din zona asta în Croația, cea mai frumoasă. Uite cum arată. Iată, na. Zici că fac marketing acum a Croației. Trebuie să facem și României. Ia, Mamaia. Mamaia care este la Marea Neagră. Bun. L-avem pe Ace pe live. Acum vine altcoin season, că am zis eu că nu vine în vară. Bă, măcar să vină Ace, să știi, măcar să vină. Măcar să vină cu să faci atât de mulți bani încât o să poți să-i duci. Cred că ai fi foarte trist dacă ar veni altcoin season, că tu ai zis că nu vine. Bun. Frumos Dubrovnik, bun. Facem analiză pe ETH. Da, imediat facem analiză pe ETH. Stai așa că trebuie să facem și la Mamaia. Și la Mamaia trebuie să facem. Deci la Mamaia e și Marea Neagră, dar nu e atât de neagră. Uite, Cryptois a 10. Vezi, mulțumiți lui Cryptois aici pe chat. Că rămâne până la final. E băiat, cum s-ar zice. E băiat, cum s-ar zice. E ce trebuie. Dați aici un mulțumesc pe chat cine a luat membership. Bun. Deci, între timp, vă arăt Marea Neagră. N-am mai fost la Marea României, mamă, vine acum Beach Please. Măcar, uite, cineva care încearcă să facă ceva din România, este Shelly. Este Andrei Șelaru care încearcă să facă ceva cu Beach Please aici, să facă Marea Neagră. Beach Please. Beach Please. Bun, e Mediterană, știu, de știu, eu mă refeream la unde era, știi că e împărțită, știu. Cu metre, lasă Mamaia, e plină de matcha, vă place? Ce este matcha? Matcha este această nouă iarbă, nu știu cum să o numim, este iarbă verde, până acum era iarba aia, acum iarbă verde, acum înainte era iarbă uscată, acum iarbă verde. Ce este matcha? E iarbă sau nu e iarbă? Nu știu, nu mă pricep, am rămas în urmă, sunt un boomer. Am mai dat încă zis, uite mă cine are bani. Vezi cine are bani? Vezi cine are bani? Tot bogații au bani. Săracii mor de cald. Nici măcar de aer condiționat n-am bani. Mersi Ace. A spart banca, da. Țineți minte că ultima bucurie pe care am avut-o real vorbind a fost în decembrie 2024. Când Ace nu mai găsea, îl blocase ea de la bancă. Nu mai să dea super chat-uri la mine pe live pe care l-am avut împreună. Dar live-ul ăla a marcat topul. Dacă mai țineți minte. George Mihailă, mersi pentru 10 lire. Da, a vândut ea. Cryptois a vândut ea și asta i-a mai rămas. A băgat toți banii în tia și au mai rămas niște super chat-uri după ce a vândut ea. Bun. Deci vrei să vorbim despre matcha, sincer? Uite, ziceam Beach Please, că vine acum. Beach Please care măcar mai face ceva vizibilitate în zona aia din Costinești. Uite, încă 10. Vezi cine are bani? Vezi cine are bani? Asta zic. Costinești, da.
Construcții, bun. Nu știu ce vedem aici, dar vedem. Uite, pare că așa o să arate. Nu știu, ceva de genul ăsta. Am văzut că Shelly construiește un oraș. Știi ce noi, mă, în România? Uite, poate să vă zic că și Ace, am fost în Vegas. Băi, ce aveau ei acolo. Noi nu avem măcar un resort. Bă, măcar Beach Please să fie cum era un resort din Vegas. Și atunci o să ajungem și noi undeva. Să avem și noi, să luăm și furăm și noi de la americani, dacă tot ei fură atât de mulți de la noi. Dacă ei ne fură atât de mult pe toate părțile, să furăm și noi niște show-uri de la ei, zic, în care merge bine, uite, de exemplu la un festival de aici, sau la orice, bă, să furăm și noi ceva. Să facem din Casa Poporului jumate casino. De ce nu? Să luăm toate cazinourile, să le desfințăm. Să luăm toate casele de pariuri, să le desfințăm. Nu avem nevoie de ele, pentru că dacă vrem să creștem populația României intelectual, trebuie să le desfințăm, ok? Dar să le facem în Casa Poporului. Propunere, să le facem în Casa Poporului. Ce ziceți? Ar da bine sau nu ar da? Jumate din Casa Poporului, că oricum nu se întâmplă nimic pe aia, o facem casino, ca în Las Vegas, cu show-uri, cum era cu Mazăre, venea cu caravana, Mazăre, bam, bam, facem cu show-uri, chestii, vin toți străinii acolo, la noi. Ar fi o idee. Le desfințăm pe toate și doar acolo poți să te duci să joci păcănele, pariuri, tot ce vrei tu. Bun. Mergem mai departe. Apropo, i-am propus, uite, de cripto, politică și cripto. I-am propus ceva domnului prim-ministru, care desigur oricum nu cred că ne va băga pe noi în seamă, pentru că suntem prea mici să ne bagi domnul Bolojan în seamă pe noi. Dar i-am propus ceva aici care a făcut niște 35.000 de views și un K de like-uri. Uite. I-am propus asta. I-am propus așa, guvernul Bolojan. Ia uite, Necula Bogdan a mai dat 20, mai sunt oameni cu bani. Deci după perioada asta am avut Constituție din 2021, că mai sunt oameni cu bani. Deci Necula Bogdan, care a dat 20 aici, lăsați comentarii pe chat ca să luați membership și CryptoX. Atât a rămas. Bun. Ci că Nicușor Dan, când pornește X de dimineață, se uită la Daniel Niț, auzi? Așa cred, ai dreptate. Deci guvernul Bolojan, care desigur, sunt absolut convins că Bolojan îmi urmărește contul de Twitter, vrea să taxeze criptomonedele și să scoată profit din asta. Am râs, îți dai seama, pentru că când mărești taxele la ceva, să știi că de obicei oamenii fug în alte jurisdicții și au și unde să fugă acum. Pentru că există Dubai, pentru că există Singapore, pentru că s-au mai citit cărți de genul ăsta, Capitalism și multe altele de genul ăsta. Adică oamenii mai înțeleg niște chestii. Dacă le pui taxe și de la tine nu tai, adică dacă de la tine nu tai, că înțeleg, da, Bolojan e unul care poate să tai. Bă, dar să înceapă tăierea, să înceapă de la ei. Eu zic să o pasăm, știi? Adică ei vin, tăiem de la voi. Și noi să zicem, nu, tăiem de la voi. Și facem ping-pong. Bam, tăiem de la voi. Bam, tăiem de la voi. Nu, bam, tăiem de la voi. Și ping-pong. Știi, până când la un moment dat zice, bă, bine, hai să începem cu pensiile speciale. Hai să începem cu solidaritatea față de poporul român. Știi că asta cu solidaritatea, taxa de solidaritate. Pentru că ei au furat 10 ani, noi suntem solidari. Acum să reparăm bugetul statului. Păi nu e mai bine să fie politicieni solidari cu un minus 50% la salariu? Zic, nu știu. Dați afară jumătate dintre ei, habar n-am, să punem ChatGPT-ul în locul lor. Zic, bun, dar l-am propus ceva aici. Deci nu mă înțelege greșit, cred că Bolojan ar putea face lucruri bune. El nu este neapărat un prim-ministru politic în adevăratul sens al cuvântului, ci este mai mult cineva care administrează. Adică el nu e pe zona atât de infiltrat să fie în prim plan politic, Bolojan, ci este pe tăiere, pe redresare, pe eficientizare și pe toate astea. E ce trebuie, numai că trebuie să o ia din direcția inversă. Eu așa cred. Acum poate greșesc, dar am zis așa, dacă o să măriți taxele pe criptomonede, majoritatea românilor își vor retrage profitul în țări, precum Dubai, Portugalia, Germania, Elveția, Malta, Monaco, Andorra, Hong Kong. Nu știu dacă era bine să le dau regiunile astea, că le dau oamenilor mură în gură, știi? Astfel, banii proveniți din venitele din criptomonede nu doar că nu vor mai intra în bugetul statului, dar vor scădea și mai mult banii la buget, nu în criptomonede, că le-au scăzut deja și asta e o problemă. Dacă vine al coinciză, pe urmă, aia e chestia. Vine al coinciză, nu să fac mulți bani și atunci
În loc să avem mai mulți bani la buget, vom avea și mai puțini. Vreau să propun 11 măsuri care ar ajuta bugetul statului prin colectarea de taxe din tranzacțiunea cu oameni și ar atrage business în această zonă care ulterior va contribui suplimentar la buget. Ok, bun. Se propune adoptarea unei legislații clare dedicate criptomonelor și tokenurilor, aliniată la reglementarea europeană MiCA. Ok? Deci ne trebuie o reglementare. Nu avem momentan o reglementare clară. Vin exchange-urile și zic unde să ne registrăm: Estonia, Letonia, Metonia, Hetonia, Letonia. Să duc acolo și pompează bani acolo, pentru că noi nu avem. Momentan nu avem. Am trecut-o pe aia, pe sub masă cu ceva reglementări, dar la exchange-uri nu avem reglementări. Nu există. Nu există cineva acum să ducă, dacă eu fac exchange, să mă duc să iau licența în România și să am MiCA din România, ca și sediu. Nu se poate. Nu se poate. Un element cheie este introducerea unei fiscalități reduse și stimulante, un impozit de 5-7% aplicat direct câștigurilor din cripto, fără birocrație excesivă. Și zicea cineva în comentarii să facă la fel cum au fac pe pariuri și pe gambling. Faci bani, la retragere îți ia. Ok? Îți ia deja impozitul. Ca să nu te mai tăși birocrație, mă duc eu, declar. Bă, am băgat atât, exchange să știe, am retras atât. Ăla e impozitul, ok? Bun, la sursă. Ca să nu mai stau eu. Ce e asta? Să stau eu să iau. Păi, de unde aveți banii, domnule Niță? Aveți, dar cu 7 ani de când ați cumpărat criptomonede, ați luat dumneavoastră, a spus, păi stai mă, du-te la bancă. Nu că banca nu ne mai poate da, că nu mai țin de 5 ani. Păi și eu ce fac? Păi, ei oricum știu. Asta cu taxele mi se pare cea mai mare inepție, că noi trebuie să le calculăm. Bă, de ce trebuie să calculez eu taxele, mă? Când guvernul știe cam tot despre mine. Ei mă prind, dacă eu fac ceva, bă, ei mă prind. De ce trebuie să calculez eu taxele? Când tu știi deja câte taxe am eu de plătit oricum. Vino și zi-mi câte taxe am de plătit. Mai stăm, du-te, vino, te prind, te iau, te fac, te directe pe la colț, pe la... Bă, zi-mi câte taxe am de plătit, mă, la finalul anului. Dacă mie nu-mi convine ce taxe mi-ai pus tu, mă duc eu și zic, bă, nu-mi convine, nu e bine taxele pe care le-ai făcut și atunci mă duc eu și fac firing la ele. Dar ce să stau eu? Tot cetățeanul, mă, trebuie să fie ăla care trebuie să pună efort, să se ducă, să facă, să dreagă. Ce e asta? Ce e prostia asta? Bun. Pentru cei care păstrează activele de cel puțin 2 ani fără a le vinde, impozitul scade la 2%. În Germania e 0, de exemplu. Păi eu aș plăti. De ce nu? Pentru România, să ducă banii în România, dacă să-i duc în Dubai, mai bine duc în România. Încurajând dați investiții responsabile. Pentru a combate evaziunea, se propune introducerea a sancțiuni ferme, penaliteze până la 50% în profitul nedeclarat. Da, dacă nu declar, băi, dacă 5% nu declari, ți-e frică de un 5%, atunci da, te prinde 50%, la revedere, amendă și alte chestii. Un coordonator guvernamental de tip criptozar ar putea asigura coerența politică a politicilor naționale și ar facilita dialogul constant între stat și BNR, ANAF, ASF și industria cripto românească. Băncile comerciale trebuie obligate, între ghilimele, să nu refuze, obligate. Trebuie băncile să fie și ele reale, să fie normale, nu să fie anormale, ca asta ziceam. Nu obligat. Să închidă conturile clienților implicați legal în cripto sub sancțiuni unor penalități aplicabile în cazul discriminării nejustificate. Adică băncile să nu mai facă discriminare, mă. Azi, băi, atât. Să nu mai facă discriminare. Uite, na. În SUA nu se mai face discriminare. A venit Jerome Powell și a zis: cripto, ok, tată, nu e ce fel de problemă, dați treabă. Acum poți să iei și împrumut prin cripto, acum poți să ai și credit score bun prin cripto. Na, în Statele Unite se poate. Luați-mă lumină. Transformarea digitală a administrației publice poate fi accelerată prin blockchain. Cadastrul, diplome, contracte, arhive pot fi stocate transparent și permanent. Se poate pilota ca un sistem de vot electronic, sigur și verificabil prin tehnologia blockchain. Cum desigur ați văzut Estonia, o țară mică în care are aproape totul digitalizat. La noi încă ne mai ducem cu hârtia. Haide, semnați-mi și mie aici, semnați-mi și mie aici, dați-mi și mie aici. Ce e asta? Băi, Bolo, treci, taie. Treci în ei, dă-i, taie, să facem și noi ceva ca lumea cu țara asta, zic. Dacă tot ai venit și oricum ăștia o să te urască, nu? Că n-are cum să-l iubească nimeni pe Bolojan, având în vedere ce urmează să fac. Bă, dacă toți te urăsc, fă-le mă ca lumea, taie și de la politicieni, taie și de la aia, taie și de la aia, taie, că trebuie tăiat, n-ai cum. Trebuie tăiat. Ați văzut, unii iau o clădire, pe urmă clădirea aia o împrumută la alții, iau 60.000 de euro pe lună din împrumutul acelei clădiri guvernamentale. Na, vezi asta. Tai pe ea, lasă-i pe ăștia mici. Crești tu taxele iei bursele la copii, aia era problema.
Tai, mă, de la rechini. Tai de la rechini, că nu bursele la copii sunt problema. Bun. Pentru a integra cripto în sistemul public, cetățenii ar trebui să aibă opțiunea de a plăti taxe locale, amenzi sau donații către instituții de stat, în Bitcoin sau alte monede digitale. Statul poate să le transfere în fiat, nu mă interesează. Pentru platformă oficială, în paralel, marile companii cripto ar putea fi atrase în România printr-un cadru fiscal predictibil și reglementări clare și ar putea aduce mulți bani la buget și imediat vă zic câți. România are și resurse energetice ieftine și nevalorificate. Apropo, ați văzut, acciza acum, plafonarea. Nu mai este plafonarea, nu o să mai fie, o să crească prețul la factură. Deci aveți grijă cum dați drumul, Ace, nu știu dacă știi, ai grijă cum dai drumul la aerul condiționat, că din iulie încolo e posibil să ai o surpriză la factură, deoarece nu mai e plafonarea respectivă și ar putea să vină dublu. Ar putea, nu știu, zic, ar putea să vină dublu. Noi să zici că nu i-am zis lui domnului Burduja că avem o problemă cu stocarea de energie și noi luăm din alte țări la prețuri mai mari pentru că nu o putem stoca. Păi dacă nu o putem stoca, nu zic, uite. Zone cu surplus de energie hidro, eoliene sau nucleare pot fi utilizate pentru a dezvolta centri de minare cripto. Deci minăm și noi Bitcoin, un mic butan în parteneriat public-privat. Asta înseamnă bani la buget, dezvoltare locală și investiții în infrastructura IT. Nici nu trebuie să ții. Uite, butanul acum vezi, se dezvoltă ca un minat Bitcoin de nu știu câți ani de zile. Băncile de stat ar trebui să ofere servicii de custodie cripto pentru cetățeni și companii într-un sistem reglementat și garantat similar celui pentru depozite bancare. Acesta ar crește încrederea în sectorul financiar românesc și ar duce la tentația de a transfera capital în afara țării. Se propune și crearea unui ETF național pe Bitcoin, tranzacționat la bursă, supravegheat de ASF, care să permite expunerea reglementării și sigură pentru investitorii tăi români. Statul poate merge mai departe și cu un fond suveran de Bitcoin. Okay? Constituit din venituri de minare, adică nu trebuie din banii cetățenilor. Dividendele ale companii de stat și obligațiuni tokenizate. Mamă, deja am intrat în chestii grave, vândute investitorilor privați. Noi acum, desigur, dacă Bolojan nu poate să rezolve deficitul până la final de an, o să vină femei. O să vină niște femei peste noi, dar nu femei de alea bune, ci femeiul. O să vină femeiul peste noi și o să zică, bă, n-ați putut, Uniunea Europeană v-a lăsat, n-ați putut să faceți nu știu ce, cine vă mai împrumut? Păi doar femeiul vă mai împrumut. Și acum împrumută, păi eu desigur și vin și zic, păi ia să vedem ce resurse are România. Are resursa asta, hidroelectrica, aia, păi hai să o luăm pe asta, hai să o luăm pe aia, hai să o luăm pe aia. Păi nu e mai bine să o tokenizăm pe aia și să vindem la investitori privați, nu? Decât să o dăm la femei, nu știu, zic. Poate, e o idee. Deci, de asta e, dacă vreți și-l cunoașteți pe domnul Bolojan, în ideea faptului că poate, nu are consilier pe zona asta, poate ar fi bine, deoarece impactul la buget ar putea fi următorul. Românii dețin între 4 și 6 miliarde de euro în cripto. Vai! Atât de mult avem noi în cripto. Estimările indică profituri anuale de aproximativ 1,5 miliarde de euro. În lipsa unui regim fiscal atractiv, aceste profituri sunt retrase și consumate în afara țării. Asta probabil este din bull market. Nu cred. În bear. În paradisuri fiscale precum Dubai sau Elveția. Ia uzi, românii se duc în Dubai sau Elveția. Știu ei ceva. În regimul actual, statul colectează sub 100 de milioane de euro anual din impozitarea cripto. Cu o reformă fiscală inteligentă, simplificată și credibilă, România poate atrage înapoi acești bani. Estimarea arată că un potențial de venituri bugetare între 300 și 500 de milioane de euro anual, doar din impozitarea transparentă și cooperantă a profiturilor cripto. Diferența estimată între 200 și 400 milioane de euro anual. Bani care în prezent iau racheta lui Elon Musk spre Dubai și Elveția. Bun. ETF pe Solana când? Spre final de an. Și asta e o parte din poveste, tăieri plus faptul că se vor aproba multe lucruri spre final de an. Am văzut că criptoțarul, că uite, Statele Unite, acest stat involuat la care ne uităm, are criptoțar. România n-are criptoțar. Că România nu-i pasă, România vrea să crească taxele, că asta e singura chestie pe care România poate să o facă. Nu știu, de ce nu tăiem în carne vie întâi, înainte să... Nu, hai să tăiem de la buget, de la cheltuieli, de la să tăiem de la alea întâi și apoi mai ajungem și la creșterea taxelor. Impozite pe profit crește acum. Pe dividende crește. Apropo, dividende, dacă sunteți angajați în compania voastră,
n-ați vrea niciodată să retrageți dividende din companie. Pentru că vă taxează de 2 ori statul. Vă taxează o dată la dividende și vă taxează la venitul propriu. Te taxează pe orice acum. Și pe aer ai deschis gura, te duci la supermarket, pe VAT, pe TVA, pe dragi, pe lași, pe tot te taxează. Acum, da, te mai taxează și pe aia. Odată ce te taxează pe dividende și te taxează pe profit, te taxează pe retragerea de dividende, te taxează pe impozitul privat al tău persoană. Dacă ești angajat în compania ta și îți vin bani lunari din companie, ca și angajat, niciodată, dar niciodată nu este indicat să retragi dividende, ci este indicat să te împrumuți de la compania ta. Asta pentru cineva poate care are. Te împrumuți la compania ta, ca și cum te-ai împrumutat la o bancă. Îți faci din compania ta o bancă. Deci, bă, compania mea, nu știu, are 100.000 de euro în ea. Eu vreau să-mi iau o casă, 70.000 de euro. Trebuie să retrag. Retrag, uite, acum ești cât e? 16% pe profit, 20% sau cu naiba o să fie, 16% pe dividende, așa, mai rămân cu jumate, mai rămân cu 60% din ei. Nu mai bine te împrumuți la compania ta, aia 100.000, împrumuți pe persoană fizică, aia se pune și ca datorie, frumos și pe urmă plătești la altă lună, cum ai plătit la bancă, dar plătești înapoi la compania ta și nu mai ai niciun ban. Asta e o chestie. Și o să se facă mult mai multe chestii de genul ăsta și o să vedeți că din nou nu o să ia prea mulți bani nici din faptul că vor să mărească acest impozit. Ok. Bun. Ce trebuie să mai facă? Trebuie să taie din acele taxe pe care le plătesc oamenii pe salariu. Acele lucruri pe care le dau la stat. Păi ce mă, România cred că are... Dăm pentru sănătatea lui ăla, pentru sănătatea lui ăla, pentru sănătatea lui ăla, pentru... Taie-le pe alea. Taie-le, că n-ai... Ce să faci cu atâtea? Una. CASS, CASB, CASN, CAST, CAST, CASV, CAS... Taie-le, tată, pe alea. Dacă vrei să faci ceva ca lumea. Pe urmă bagi un impozit progresiv. Frumos și gata. Bun. Eu din câte știu e ilegal ca o companie să-și împrumute asociații. Nu este ilegal asociații. Dacă ești, de exemplu, dacă e compania ta și ești shareholder majoritar, acum nu știu cum e în România 100%. Dacă așa e, dar eu știu, ultima oară când am văzut, dacă ești administratorul companiei, poți împrumuta. Bun. Acum nu știu până la ce sumă. Se mai pot schimba legile. Interesați-vă. Acum aveți ChatGPT. Aveți ChatGPT, nici vă mai trebuie avocat, îl aveți în buzunar. Te duci la telefon, scoți, zici, cum să, uite, am 100.000 în companie, să retrag dividende sau să împrumut? Se poate, e legal în România, dar e legal. Ce să fac? Contract. Faci contract, plătești dobândă și e ca și cum te-ai împrumutat de la bancă. Adică, de ce să nu? Adică, eu cred că se poate. Bun, mai departe. Țări precum UK au limită pe împrumut, am 10k limită. Vezi? De asta e frumoasă Olanda. Aici limita e 700.000. Bun, hai cu analizele. Gata, mă, trecem și la ele. Aici, uite, pe live-ul ăsta slăbesc. Mai beau și niște apă. Uite, George, nu înțelege. Și dacă te împrumuți, având în vedere că scoți bani pentru a-i folosi, cum mai pui înapoi? Păi tot îi pui înapoi, asta am și explicat. Trebuie să ai al venit. E ca și cum faci o rată de la bancă, dar o faci de la compania ta, m-ai explicat. E ca și cum banii ți se întorc ție înapoi. Nu știu dacă e atât de greu de înțeles. Bun, eu știu că se poate face împrumut. Ultima oară când m-am uitat. Acum poate s-a schimbat ceva, dar eu știu că se poate. Dar trebuie făcută desigur, cu contract, cu toate cele. N-ar avea de ce să nu te lasă să faci împrumut. De ce nu? Care ar fi problema? Bun. Mai departe, Seika Efforts. Hai să trecem pe Sei, dacă vreți voi. Eu ziceam că e la Bitcoin, dar hai să trecem pe Sei. Uite, mai facem și o analiză, mai băgăm și una și alta. Și una și alta. Cât mai e un Bitcoin? 107.500. Al naiba Bitcoin-ul. În 2020 era 3.800. Bun, Sei. Da, arată bine. Am făcut și pe Patreon un ultimul update. Am zis că cel mai probabil aici va găsi o corecție. Am zis că probabil va ține nivelul de 25 și din nou se va întoarce în 28-29. Arată bine. Asta vrem să vedem și asta arată bine pentru bottom. Plus la nivel de volume.
Foarte bine. Multele altcoinuri au prins niște aripi aici, în regiunea asta, cu ceva volume. Foarte bune. Foarte, foarte bune. Market makerii de pe Binance pare că mută și am scris și ceva pe această temă, dar în engleză. Puteți vedea la mine pe Twitter. Ok. Dar dacă ne uităm aici, destul de clar, asta ar fi regiunea pentru SEI, ar putea și un pic mai sus, între 25 și 28, regiune importantă. Dacă acest weekly închide peste un 28, ceea ce pare că o să facă, probabil mergem mai sus. Și apoi cu SEI aceeași teorie pe care vă ziceam, cel mai probabil bottom aici și apoi vedem dacă face asta. Și așa probabil vor face majoritatea. Vedem aici, 42 de cenți. În 42 de cenți vedem aici pentru SEI ce se întâmplă. Poate să fie în ăsta un reversal mare, macro? Da, am mai văzut. Adică, băi, la voi acum credeți că nu se poate întâmpla ca acest SEI să facă asta. Adică să facă asta. Altă ce a mers în lateral de aici, din martie 2024, un an, să facă, ce, nu poți să facă asta? Nu poți să facă asta? Ba da, s-au mai văzut în trecut multe altcoini care au făcut asta. Okay. Aici. Acum, tu desigur nu poți să-ți lași tot riscul până când ăsta atinge aici sau nu. Aici vezi, dacă ai profitabilitate, vezi, închizi tu o mică parte din poziție și vezi mai departe dacă face ce face sau pe urmă se întoarce și se duce aici, la 6 cenți. Dar arată bine. Probabil va continua. Până unde? Până probabil în 44, 44, 46 și apoi vedem. Aici are următorul nivel relevant, regiunea asta. Regiunea asta de aici, ok? Bun. Ia să vedem, mă. Ia să intru în ChatGPT. Ia, ce zice ChatGPT-ul? Imediat. Dacă am SRL, mă pot împrumuta la SRL dacă sunt administrator. Ia. Ia să vedem. Să vedem. Bun, zice așa, ca administrator al unui SRL nu poți împrumuta bani de la asociat decât în situația excepțională în care suma totală nu depășește 5.000 de euro și împrumutul se acordă în condiții de piață. Deci poți, numai că e 5.000 de euro, similar celor oferite oricărui client terț. Dacă ai nevoie de asta, deci poți. Acum nu știu dacă e 5.000 de euro sau nu. Din câte țin eu minte, era mai mult ultima oară. Au scăzut la 5.000 de euro acum pe România la împrumuturi. Deci în Olanda ai 700.000. În România e 5.000, cel puțin momentan. Poți, dacă te împrumuți la condiții de piață. Ce înseamnă asta? Înseamnă, cum vă explicam, dobândă. Adică plătești dobânda, care nu știu cât e în România, 7, 6, 9, habar n-am, la sută. Dobândă care se întoarce în SRL, iar dobânda aia este impozitată, dobânda, nu restul, ok, ca să te întorci înapoi, dar banii ulterior se întorc la tine. Pare că na, mai bine să faci în Olanda. Mai bine să faci în Olanda. Merge. Ce, a picat netul sau ce? Merge să te împrumuți, pare că ai o limită. În limita, ultima oară când m-am uitat eu, era vreo 50.000. Acum e 5.000, nu știu, o să mai mă uit să văd. Nu, pare că merge bine. Bun, dacă te împrumuți de la firmă cu dobândă 0, păi da, nu mă împrumut cu dobândă 0, fix ce am zis. Păi da, logică, dacă te împrumuți cu dobânda pieței, Asta ce am, ca și cum te-ai împrumutat la bancă, cu dobânda pieței. E același lucru, deci poți să faci. Poți, dar acum, nu știu dacă e 5.000, nu știu, rămâne de văzut. O să mai mă uit să văd dacă e 5.000 sau nu în România, dar e o sumă mică. Bun, mai departe. Mai departe. Grok peste ChatGPT. Bun. Dar da, bine, asta era una pe care v-am zis-o, dar puteți să vă mai uitați la mai multe chestii pe care le puteți face pentru a evita, să zicem, într-un mod legal, da? Nu într-un mod nelegal, într-un mod legal, nu știu, dacă aveți o posibilitate să aveți taxe mai mici. Prin chestii legale, nu facem nimic ilegal. Bun. Sau dacă nu vă convine, vă mutați jurisdicția, dar atunci pierde România tot.
De asta zic, nu e chiar bine să mărești taxele așa deodată, dar înțeleg pe Bolojan pentru că nu are ce să facă momentan. E cu cuțitul la el, e Uniunea Europeană. Bun, mergem mai departe. Deci SEI e destul de clar aici pentru SEI, probabil regiunea asta 45-48 aici. 45-48. Și vedem aici ce se întâmplă dacă ne uităm din top în bottom. Avem 38.2 care vine undeva la 50 de cenți. 0.5 vine în 0.62 aici. Da, maxima zicem 0.62. Vedem probabil o corecție aici pentru el. Pe termen scurt ar putea corecta de aici sau nu? Ia să ne uităm. Poate da, pe regiunea de 27, dar cred că ulterior merge mai sus. Asta depinde și de Bitcoin. Pe Bitcoin nu l-am terminat de analizat, dar ne întoarcem imediat la el. Să-l facem. Bun, hai să mergem pe Bitcoin, dar înainte mergem pe danielniță.ro să ne uităm la un overview pe piață și apoi danielniță.ro o să vi-l pun și în chat imediat și am făcut și o rimă aici. Bun, o să fie și aplicație mobilă în curând aici. Mai sunt câteva chestii de pus la punct, o să puteți primi și notificări, vi-l pun în chat imediat. Deci danielniță.ro, secțiunea dashboard, bam, aici, frumos. Da, bun. Hai să ne uităm. Deci pe 24 de ore putem să ne uităm 21 la 0,21 aici urcare pentru total market cap. Volumele în urcare 1,12, altcoin market cap-ul 0,26, dominanța BTC stabilă, stagnantă, dominanța ETH un pic în scădere. Pengu în continuare se ține bine 0,0140, foarte puternic bounce-ul ăla din 0,08, foarte, foarte bun. RB-ul aici pare că pune un dildo verde, 0,34, destul de bine pentru bottom și era printre monedele de ținut pe radar și de pe live-ul precedent, dar și în Patreon. Aveți avele aici, el foarte bun, 6,94, DeFi probabil nu o să moară niciodată. SEI aici, remontata bună pentru SEI. Virtuos destul de bine 1.57 pe urcare ține 4% pe urcare 1.57 aici. Farcoin stă și el peste $1 destul de ok momentan. Workcoin undeva la 90 de cenți, mai am și asta din ceva aici. Sperăm să pune și el măcar un $3-4 ar fi bun din zona asta de aici un 3-4x. Workcoin nu are ceva de rezolvat având în vedere că vin roboții peste noi. Am o poziție mică pe minus în el. Tao 3.65 pe urcare, Tao foarte bun pe AI, Render aici urcă și el 3.27, mai am și aici o mică poziție în continuare pe plus în ceea ce privește Render, dar am vândut destul de mult și v-am și zis pe unde am vândut. Injective la fel am vândut destul și ăsta 10.98, încă pe profit, dar încă mai am ceva din el, dar nu atât de mult. Destul de binișor astăzi, vedem mâine. Ați văzut că s-a menținut până acum, ai avut luni o zi bullish, joi o zi bearish, s-a cam menținut. Dacă ai fi shortat piața joi și ai fi dat long, ai fi avut o încredere de probabil 65-70% în ultimul an, ceea ce este incredibil, dar adevărat. Vedem mâine, este luni, vedem dacă din nou piața pare, și după cum arată, pare că este într-un scenariu bun momentan, adică verde. Pe 7 zile, ne uităm la ceva performant aici pe 7 zile, ne uităm la Arbitrum care stă foarte bine, Pengu a pus 78% pe ultimele 7 zile, doamnelor, domnișoară și domnilor, și v-am atenționat să fiți cu ochii pe el. Știu că erau mulți și ziceau, băi, Pengu, lasă-ne cu Pengu. Da, Pengu a pus 78% aici în ultimele 7 zile, destul de bun pe zona de risk on aici Pengu. Fetch a pus el în plus 21%, 68 de cenți. Syrup, Render 21%, IMX a pus el în 24%. Ultimele 7 zile destul de bune aici pentru cripto. Adică ultima săptămână 100 de bune. WIF a pus destul de bine. Dar clar câștigătorul este Pengu aici. Pe ultimele 7 zile. Pe ultimele 30 de zile, dacă ne uităm rapid, se schimbă un pic situația cu domnișoara Celestia care ne face numai scădere, altceva nu știe, minus 36% aici. SEI-ul, spre osebire de SEI care a pus plus 50%, Kai aici care s-a ținut foarte bine un plus 52%, Jito un plus 35%, Aero s-a fost foarte bun undeva la plus 47%, SPX-ul aici 21% pentru Express, Hype-ul cât de cât ok, dar asta mai bine oricum pe luna trecută acest hype și cam atât, dar putem să vedem pierzătoare aici destul de clar, este Dexe, este TIA la minus 36%, Teta aici care a pierdut și a minus 11%, totuși nu atât de mult cum a pierdut TIA aici.
Bun. Hai să mergem și în top 200. Bun, care cumpărați pinguini? Am cumpărat eu pinguini. Ai, te adaptezi la piață. Dacă ne uităm aici pe ultimele 24 de ore, LPT-ul, Liver Pier 11 a stat bine pe ultimele 24 de ore. Excel-ul în continuare în bottom, din punctul meu de vedere arată decent, juicy aici, în zona asta 33. Arweave-ul și el pare spre bottom, în zona asta de 5. Sahara plus 12 ceva non-probabil. Super, aici Super Vers 452. Agent, Walrus, îl țin pe radar momentan, pare un pic prea sus. Pe ultimele 7 zile ce performează ea? Move-ul, Dog-ul, uite, Dog-ul de pe Bitcoin performează, știu că Ace are niște Dog. BIM-ul, și ăsta a performat binișor 29% pe ultimele 7 zile, decent aici BIM. Pe 30 de zile avem ceva verde, Move avem, deci pe ultimele 30 de zile dacă ai fi luat ceva era Move, era Ravencoin, care s-ar fi dus bine, uite, OM-ul la minus 30 și 21 de cenți. Și asta probabil va avea un bounce la un moment dat destul de puternic. Poate îl analizăm dacă avem timp astăzi, un pic mai târziu. Bun, ăsta și top 200. Anunțăm și pe acțiuni. Aveți aici în Daniel Niță dashboard tot ce doriți, tot ce poftiți. Momentan este gratuit. Puteți să accesați această secțiune numai dacă vă faceți cont și ar trebui să faceți cont. Aveți și calendarul economic, aveți și calendarul, merge imediat și vă arăt. Portofoliu vă puteți face, puteți găsi aici deblocările pe token, nu știu dacă e updatat, ne uităm imediat. Investorii ce mai dețin share, găsiți și consultanță cu Daniel Niță, găsiți și aici și la secțiunea învață profilurile de risc. Acolo vă puteți afla profilul de risc. Dacă mergem pe acțiuni, bine, S&P-ul putem să vedem aici nou maxim istoric, 6173, Nasdaq cu 20.273 nou maxim istoric, volatilitatea scade, Treasury Bonds TLT-ul scade, iete. Na. Dow Jones undeva la 1%. Ce să vezi, ce să nu crezi. Bursa americană, nou all-time high. Amazon, Nvidia, bine, PLTR-ul. După ce am zis de PLTR de rău, a luat minus 11%. Unde e? În Twitter, trebuie să mergem în Twitter. În Twitter mergem, imediat. Să vă arăt postarea cu Palantero. Cu Palantero vă arăt imediat. Unde este? Unde este Palantero? Uite-l aici. PLTR Palantir am cumpărat în 2022, asta era, nu ne arată când era, ba da, pe 24 iunie, înainte să pice. Am anunțat și pe live în 2022, dar și în Patreon la preț mediu 13. Toată lumea vorbește acum că e bun de cumpărat. Eu am început să vând deja, baft. Deci putem să vedem aici. Asta era la ultimul update de pe portofoliu de acțiuni. Apropo, acest portofoliu de acțiuni, cel vechi, doar cel voi adapta, voi face update la cel nou pentru cei din Patreon săptămâna viitoare. Cel vechi va fi postat și el pentru cei din Patreon în mod gratuit. Cel vechi sau cel din martie, rămâne de văzut care. Dați follow și în Patreon. Vi-l pun imediat aici. Puteți să vă abonați, puteți da și follow gratuit în Patreon. Ce vreți voi, vi-l pun și pe asta aici, cred că e și în pin post, ok? Bun. O să fie pentru cei care sunt abonați de sigur, dar și pentru cei care doar sunt subscriberi în Patreon, cel vechi, ok? Bun, dar dacă ne uităm aici încă o dată, dacă ne lasă, bun. Vedem Palantir, $13 prețul mediu, aici era prețul actual 114, între timp s-a dus mai sus și eram 782%, s-a dus spre 1000 la un moment dat, 1000%. Și aici, Coinbase, asta era focusul, asta era din 2022, de la începutul anului. Vezi? Asta, de pe 12/1/2022, deci că au trecut 10.000 de ani de atunci. Coinbase Focus, păi unde era Coinbase în 2022 când am cumpărat-o eu? Uitați-vă și voi pe grafic. NIO, care n-a performat, îl aștept pentru 2026, poate măcar ceva performanță acolo. PLTR-ul, deci Coinbase, PLTR, rachete planetare. Disney Media n-a făcut nimic. NIO este cel care să zicem, a avut pierdere. Astea două, oricum bat pierderea asta destul de mult, Coinbase și NIO, și Coinbase și Palantir pentru 2022. Dar am ținut ceva, încă mai am PLTR, nu l-am vândut pe tot. Mai am ceva aici, dar da. Bun. Asta pentru Palantir. Ne întoarcem. A corectat aici undeva, cred că 11% total. Era 9,37 pe daily și apoi am mai luat după închiderea programului vreo 2-3%. În Google-ul min plus 2, Meta și asta, Meta am luat-o foarte jos, foarte jos Meta. Nici nu mai știu cât sunt pe plus pe ea. Dar am și vândut 50% din ea.
Netflix aici n-am luat din păcate, dar ne-am uitat la Netflix de atâtea ori când era când era $200, 230, 100 și ceva. Acțiunile, am și un video la mine pe canal pe partea de acțiuni separat. Și la ce mă uit. Lily Eli, aici corectează Amazon. Da, bursa americană vineri a fost cât de cât verde. Tesla aici un pic corectează. Avem și calendarul economic. Aici vedem ce se întâmplă în partea de calendar economic. Am văzut PCU, dacă se mai încarcă. Dacă nu se mai încarcă, nu-l vedem. Ne uităm pe data de 27, cred că a fost. Ia să ne uităm aici. Pe monedă USD ne interesează. Da, uite, Core PC a venit la 2,7, prognoza era la 2,6. Ok, a venit un pic pe urcare aici. Un pic pe urcare, nimic relevant, 0,2 versus 0,1. Un pic pe urcare, da, nimic fenomenal. Aproape unde era în așteptare. Un pic peste. Vedem acum că Jerome Powell are altă idee despre acest PC, dar nu cred. Aveți aici desigur calendarul economic, aveți calendarul de raportări aici și datele cheie, nu știu dacă au fost updatate, ne uităm imediat, 1 iunie, 30 iunie, încă nu, vor fi updatate până miercuri aici, ce ultimul era pe 27, Core PC Index. Și desigur mai aveți și calendarul de raportări financiare, puteți găsi și pe asta tot aici, vedem ce se raportează, dar de obicei mai e până la raportare, când o să fie, probabil iulie ar trebui să fie, la final de iulie. Bun. La token aici, la fel și astea vor fi updatate pentru deblocările pe iulie, am văzut deblocările pe iunie aici, aveți și ce mai investit investitorii mari, Bill Ackman, Bill Gates, ce deține aici inclusiv bufetul, updatat până în martie, doar ce ăștia updatează trimestrial. Am găsit și consultanța aici, cu mine găsiți și chestionarul ăsta extins pentru determinarea profilului de risc în investiții cripto, îl puteți face vreo 2-3 minute, cred că durează. Ok, bun. Mergem înapoi la Bitcoin, care pare un pic sub presiune. Sub presiune aici. Poate mai Trump ceva în materie de tarife. Vine deadline-ul pe 9. Când este 9? Ia să ne uităm un pic aici, ca să ne întoarcem la piețe. Când este 9? 9 este chiar... Mișcă ceva pe aici. Vecinii dau petrecere. 9 este miercurea cealaltă. Deci miercurea cealaltă. O să avem live, ce să vezi, când expiră tarifele lui Trump. Oi, o să avem live. Până atunci o să avem când? Joi cred că vine șomajul. Vedeți că avem surprize acolo, din punctul meu de vedere nu. Așteptarea cred că e aceeași la șomaj, 4,2. Nu e altă așteptare. În materie de șomaj cred că e 4,2 din câte m-am uitat eu ultima oră, dar joi. Nu știu dacă o să avem live joi, dar miercuri sigur o să fie live, iar între timp voi mai avea și niște videouri, unele pe partea politică și unele pe partea financiară. Asta până miercuri, vedem marți cel mai probabil, iar joi, vineri vine și unul pe politică, sigur. Bun. Mergem mai departe BTC-ul. Deci BTC-ul aici, dacă ne uităm la weekly, închiderea asta de săptămână, hai să o vedem. Țineți minte ultima analiză pe Bitcoin, hai să plecăm de acolo. Asta era ultima analiză pe Bitcoin. Dacă țineți minte de aici din FOMC, ziceam dacă Trump cumva se gândește să atace, cu toate că la numai atac n-a fost, așa, probabil Bitcoin va veni în zona de 101.700, ceea ce s-a întâmplat, dacă escaladeze un pic, poate un dip mic sub regiunea asta, dar mă aștept la asta. Ceea ce s-a întâmplat. Ok. Chiar am avut un 1 la 1 cu cineva înainte de acum o săptămână, cred, acum o săptămână și ceva, cu cineva din comunitate, în care tot așa îi ziceam că cel mai probabil era Bitcoin pe aici, ziceam cel mai probabil va veni și va testa zona asta de aici un pic sub 100.000, dar ar fi o oportunitate de buy. La fel și la ETH, i-am zis zona de 2100-2200, dacă o testează ajungem imediat și acolo. Okay. Bun, bine aici, acum în bounce-ul ăsta e important ca Bitcoin să urce peste 108.642. De ce? Asta. Aceste minime în scădere pe care le vedem aici, aceste maxime în scădere pe care le vedem aici. Din nou este Bitcoin la o zonă de rezistență momentan și asta se poate observa.
Asta se poate observa aici. Doar ce pare că nu poate să spargă momentan. Iar volumele slăbuțe. Ai avut aici niște volume de sell, dar aici în sus nu vin buyerii, cel puțin momentan. O să analizăm și indicatorii imediat. În termen scurt, dacă ne uităm, posibil să mai vezi niște corecții. Termen scurt, probabil spre 105-106, după cum arată momentan aici. Dacă te uiți la EMA-uri, la RSI și la toate cele, pare că sunt poziționate pentru ca Bitcoin să vină să testeze încrengătura asta de EMA-uri. Sau hai, 106.8, măcar 106.8, dar eu zic că probabil 106.2 până la 105.7. Asta analiza pe termen scurt. Dacă ne uităm la un daily, daily-ul vine în aceeași zonă, 105.78, 106.2. Problema ar fi cu Bitcoin aici, EMA-urile, dacă, putem să ne uităm, dacă nu menține din nou, probabil va veni din nou să retesteze nivelul. Să nu știu dacă mâine sau marți, rămâne de văzut, mâine de obicei este bullish, dar probabil până marți ar putea retesta regiunea de 105.8 aici, range-ul ăsta de jos. Problema e să nu pice din nou sub 9.21, cum ai făcut aici, n-ai ținut, ai venit aici, n-ai ținut. Okay? Din nou vrei să-ți ține 9.21 EMA și apoi putem vorbi de all-time high. Vorbim și de iulie, miercuri, deoarece se închide mâine. Mâine o să avem și apelul de final de lună cu cei din Patreon, categoria Live Trading Plus. Mâine probabil undeva la ora 6, ora României, 6:30. Imediat ajungem și la super chat-uri după ce facem Bitcoin aici. Okay? Apreciez răbdarea. Ajungem și acolo. Deci Bitcoin pe termen scurt probabil va încerca o corecție în regiunea asta, dar cred că totuși va ține. La dominanță trebuie să ne uităm un pic să vedem ce se întâmplă aici. Bitcoin cumva strâmtorat în range-ul ăsta, vrei să spargă 108.6 ca să poți să vezi mai sus. Hai să vedem EMR-urile ce ne zic, de fapt indicatorii ce ne zic aici. RSI nu arată chiar rău aici pe daily. Pare că ar vrea un pic arcuire, vreau să vă stocați. Cu stocasticul ăsta în zona de sus poate să stai aici o perioadă, nu e o problemă, iar MACD-ul ți-a făcut cross. Nu e rău, termen scurt e problema aici pentru Bitcoin. Da, termen scurt e problema, termen scurt nu știu dacă va putea scăpa fără un flash aici, în regiunea de 105.7. E posibil, după cum arată momentan, mâine să fie o luni bearish. Prima din, nu știu, puținele pe care le-am văzut până acum, după cum arată bearish aici, Bitcoin aici, pare că va veni un pic mai jos în noaptea asta și poate mâine, chiar mâine, pare că mâine. Weekly-ul, închidere bine, ziceam de weekly aici, închidere bună peste 105.000, dar să știți că asta ar putea să fie o candelă engulfing bullish, cu toate că nu o să fie total, dar dacă ne uităm la body-uri aici, se poate observa că e. De obicei, aceste candele care au un engulfing de genul ăsta pe body, de obicei la începutul săptămânii îți retestează nivelul ăsta de 105.7 pentru a vedea dacă chiar sunt cumpărători acolo. Va fi diferit de data asta? Rămâne de văzut. Rămâne de văzut. Uite, aici deja ți-a testat, ai avut un engulfing, ți-a testat chiar până aici, imediat, chiar ți-a închis regiunea asta și apoi următoarea ți-a făcut asta. Cred că da, și aici cred că vom vedea o încercare măcar de retest în regiunea. Sperăm să țină 105.7 și apoi vedem ce se întâmplă mai departe. La monthly, dacă ne uităm aici, se închide luna bine, mai bine decât mă așteptam sincer în materie de închidere de lună pentru Bitcoin. Eu ziceam că dacă închide peste 146, bine. Posibil să mai dai un pic înapoi spre final de lună, că mai ai mâine, da? Și mai ai aici o zi și 5 ore. Posibil să mai dai un pic înapoi, dar totuși bine aici. Iulie, dacă închidem așa, probabil și iulie va fi o candelă verde în ceea ce privește Bitcoin. RSI arată bine aici pentru BTC. În zonele astea, iar dacă te uiți la macro, așa arată monstru. Așa arată monstru Bitcoin. Okay. Arată foarte bine. Volumele sunt un pic slăbuțe. Vedem ce se întâmplă mâine aici. Vedem ce se întâmplă mâine. Apare că o corecție ar vrea. Pare că un flash ar vrea aici la final de lună. Și la final de lună să mai fac și niște mânării aici. Cred că opțiunea deja a expirat, nu știu dacă vor mai fi atât de importante acum finalul de lună, dar se mai fac mânării la final de lună pentru Bitcoin. O lună cumva așteptată, volatilă, iulie ar trebui să fie mai bună, mai ales a doua parte, după 10. După 10 iulie ar trebui să fie bun. Vă ducem și de iunie, că probabil după 15-20 va fi ok, ceea ce a fost, iar Bitcoin acum se tranzacționează și ar putea închide din nou o lună istorică. La un all-time high pe monthly, aici, istoric la închidere. 3 luni, avem aici la ce să ne uităm în 3 luni? Da, se închide și trimestrialul aici, un trimestrial foarte bun.
Un trimestrial foarte bun, cu toate că vezi că acest trimestrial se tranzacționat în 75.000 pentru Bitcoin. Pe 3 luni. Foarte bun. Dacă ar închide peste chiar 93.000, ok. Dacă ar putea împinge peste un 109-110, ar fi fenomenal aici. Adică acest trimestrial pentru Bitcoin. Și ar putea urma poate unul în lateral, adică următoarele 3 luni în lateral sus-jos și apoi finalul de an cu acel blow-off pe care îl avem cu toții pentru Bitcoin. Bun, puțin către Trump, vrei să te ajut cu Iran? Trump, nu, ajută-mă cu Rusia. Când i-a zis, când i-a zis Putin. Da. Putin încerca și el să bage, să-și mai spele și el din imagine, nu i-a dat nicio șansă. Bun, IONET. IOTX, imediat intrăm pe IOTX să ne uităm și mai analizăm și alte lucruri din super chat imediat. Să terminăm cu Bitcoin. Deci Bitcoin bine și pe 3 luni aici. Bine, având în vedere că te-ai întors de la începutul anului, cu tarifele, ce ți arată asta? Deci aici ai avut, în astea 2 trimestre, astea 2 candele pe care le vezi aici, ai avut la Black Swan și la chestii, iar Bitcoin se tranzacționează aici. Ce îți zice asta? Ce îți zice asta? Îți zice că sellerii sunt praf. Asta îți zice. Nu există momentan selleri aici, reali. Iar la macro poți să observi că ține 9 EMA momentan. Atât timp cât 61.000, 68.000 nu pierde aici, e bine. E în continuare bine. Așa să mă uit pe o oră. Pe o oră în continuare arată bearish. Și pe oră și pe 4 ore arată bearish. Pe oră probabil va veni pe 107, un pic sub 107. Și apoi vedem dacă vine un 200, un 105. Bun. Ne-am uitat pe Bitcoin suficient, hai să vedem dominanța. Deci la Bitcoin concluzia e că pe termen scurt probabil va încerca o corecție aici. Sperăm să nu se ducă până în 100.000 din nou, să se ducă până în 100, maxim 104, 136, 104 și apoi din nou să-ți reia spre zonele de all-time high. Pe termen scurt bearish, termen median în continuare ok, termen lung nu mai zicem, adică nu mai zicem cum arată pe termen lung. Dominanța și e și teoria cu altcoin season că nu va începe până când Bitcoin nu va fi peste 120-130.000, cum a fost aici. Aici ai avut 20.000, aici ai avut 62, dar altcoin season a început când e pe la 36-40 pe aici. Okay? Când ai dublat all-time high. Aici n-ai dublat all-time high, dublarea all-time high ar fi 140.000 aproape. Dar măcar 120-130 să vedem pentru a vedea ceva speculă. Deoarece n-au făcut suficienți bani cu Bitcoin, aia e, ca să speculeze în altcoinuri. Și asta ți arată și dominanța. Asta și cumulat desigur cu politicile monetare și cu toate cele. Dacă ne uităm aici, în continuare n-ai ce să zici de la dominanță decât că e ok. E ok. Ăsta nu e ok în momentul în care va pica sub 62. Sub 62.4. Atunci poți să-ți faci speranță de altcoin season. Și mai era UST.DU pentru altcoin season pe care îl analizăm imediat. Dar momentan ăsta poți să-și faci caz, băi, chiar că merge 70. Nu ești departe, să zicem, de un scenariu de top aici în ceea ce privește dominanța. Se pupă cu alte tăieri, se pupă cu 2026, se pupă cu dobânzi scăzute, se pupă cu poate încetarea QT, se pupă cu toate astea posibil în 2026 sau final de 2025 aici, pentru ceva mai agresiv în materie de altcoin season. UST.D, dacă ne uităm aici, UST.D același lucru, până când nu vezi UST.D sub nivelul ăsta de 3.7, 3.4, 3.5, nu ai altcoin season. Okay? Nu există altcoin season până când nu vezi sub nivelul ăsta de aici. Când vedem că pică nivelul ăsta, e foarte probabil să intri în zona de euforie. Ok? UST.D sub nivelul ăsta de aici este zona de euforie. Zona de euforie care desigur este o zonă de sell istorică în ceea ce privește asset-urile de risc, dar mai ales cripto aici. Okay. Zonele astea de jos. Bam. Nu știu dacă se duce până în 1, dar eu zic că 2, 1, 9 probabil o să vedem. Arată foarte bine în continuare. Din nou rejectare de aici, din nou maxim în scădere. UST.D arată bine, probabil se va întoarce aici și vedem atunci. SOL-ETH a ajuns la zona de maturitate, de suport. Yeah. Da,
Sol, ETH se arcuiește. Ăsta ar putea să fie singurul lucru negativ momentan de aici. Are un engulfing aici pe ultimele 3 săptămâni. Când ăsta urcă nu e de obicei prea grozav. Poți să vezi ce s-a întâmplat aici la începutul anului, poți să vezi ce s-a întâmplat aici din februarie până în aprilie. Nu e grozav când ăsta urcă. Vrei ca ETH să și revină. Imediat ajungem și la ETH. Momentan pare că e un baz, dar e unul normal având în vedere că ești aproape de nivelul ăsta. Acum din nou, nu știu dacă vedem altcoin season-ul ăla pentru utility până când ăsta nu pică măcar 0.052 aici. Cumulat cu USD.D și altele. Volumele slabe față de aici. Asta poate să fie bine pentru ETH. Volume slabe aici. Slabe. Ce mai era aici de văzut? Mai era ceva, un total 3. Total 3 împărțit la BTC. Arată bine și ăsta pentru altcoin-uri, pentru că pentru un bottom asta vrei să vezi pe weekly. Nu știu dacă am mai văzut până acum așa ceva aici. Ia uite-te chat. Ai mai văzut așa ceva? Un doji în bottom? Aici. De obicei, când ai un trend descendent și spune un doji aici, foarte bun. Poate zice aici, dar asta nu era încă un trend descendent sub nivelul ăsta de aici. Am mai putea face caz aici, în nivelul ăsta, un doji, poate similar. Dar asta arată mult mai bine, iar pare că volumele sunt bune aici. Bun, la asta se uită mult și Cohen, la total 3 versus BTC. Se poate observa că ești în zona roșie. Deci, din zona te poți aștepta la reacții mari de la altcoin-uri de aici, din regiunile astea. Dacă ne uităm simplu la total 3, și ăsta e gata, dacă te uiți. În continuare bine aici. Și mereu am făcut caz de asta aici pentru total 3, care exclude Bitcoin și ETH. Bottom-ul real, neatins. Retest spre bottom, dar nu l-ai atins încă o dată. Iarăși retest aici, în regiunea asta, același lucru. Și acum ai vrea din nou continuare. Bine, arată bine. Arată bine total 3 aici. Pare pregătit, dar a mai arătat el pregătit. Frumos și V-shape-ul ăsta, bullish peste 930 de miliarde. Urcă peste nivelul să zic că face all-time high și intrăm într-un măcar un mini altcoin season. Dar trebuie să trecem hopul ăsta. Trebuie să trecem hopul de o săptămână, două. O săptămână, două ne va spune aici dacă urmează altcoin season sau nu. Cam asta. ETH. ETH. Țineți minte analiza pe ETH? Nu, sper. Că nu mai am, că am șters-o, am făcut-o în Patreon, dar cam asta era. Cred că am făcut-o și pe Bitfinex. Cam asta era. Vă ziceam, într-un scenariu mai bearish în care conflictul escaladează, ai fake out în zona de sus. Zona asta nu ține de 2400 și vezi fake out în zona de jos. Ceea ce am văzut. Și acum te-ai întors aici. E textbook momentan. Am mai văzut mutări de genul ăsta. De ce se întâmplă? Hai să le explicăm pentru toată lumea simplist, să înțeleagă și bunica dacă se uită. Ai nivelul ăsta de jos de bottom, totul ține de bottom aici la mutările astea. Ai nivelul ăsta de bottom, da? Din 1380. Ai avut prima urcare până în 2600. Vă ziceam, cel mai probabil nu se va întoarce sub 2000, ci se va menține aici. Deci, ăștia care au ratat să fie forțați să cumpere aici, să facă FOMO. Cât trece timpul mai mult și să stai aici, cu atât, te forțează. Ziceam că cel mai probabil vom lovi 2800, da, ziceam, chiar de aici, din regiunea asta, că cel mai probabil vom lovi 2800. Am lovit 2800, aveam un sell, ce-i drept, un pic mai sus, la 2940, 2950, 3000. De 5%, deoarece mă așteptam la o corecție aici de la ETH din nivelurile astea, dar aici, după ce ăștia au așteptat atât timp să se întâmple ceva și poate au luat niște poziții long aici în regiunea asta, au început să cumpere, sau dacă n-au cumpărat, adică au zis, bă, asta va pica, se va duce și voi cumpăra 1900-1800. Aici, cumva, i-a pedepsit, zicându-le că se va duce 2800, 3300, 3500, 4000 all-time high. Și aici din nou i-a forțat să cumpere. Okay. În regiunile astea. Și poți să observi, uite, pe volume.
poate vedea mai mult volum de buy aici. Mai mult volum de buy aici. Cumva mai mult volum de buy aici. Și mai mult volum de buy. Și odată ce s-a întâmplat asta, desigur, a venit remontada. Aici a speriat. Oleu, ce am făcut? Am cumpărat aici, acum am cumpărat 2800 iarăși, acum e 2100. Și aici din nou i-a speriat. Și din nou ăsta e fake out, cel mai probabil aici, în materie de ETH. Okay. Important acum pentru ETH e să nu pice sub nivelul ăsta de 2100. Eu aș zice la weekly sau daily, chiar daily. E foarte important să nu pice sub 2225. Țineți minte nivelul ăsta de care v-am explicat, 2225. Deci am dat, pot să văd o corecție până în 2225. A fost un pic mai jos, a fost 2122, chiar aproape 2100 aici. A fost un week în regiunea asta. Dar sub 2000 v-am zis că probabil nu se va duce. Okay? Și nu s-a dus sub 2000. A venit aici, a făcut bounce și acum se tranzacționează aici în lateral. Din nou, în același stalemate, cât a fost și până acum în nivelurile astea, nu m-ar șoca să vedem ceva de genul ăsta. Din nou, de la ETH, în perioada viitoare. Poate un mic pullback aici, o dată cu Bitcoin, apoi din nou reluarea acestui nivel și apoi vedem dacă face breakout. Ulterior cred că îl va face și vom vedea 3300-3500. Mențin pentru ETH. Când Dumnezeu cu mila. Acum pe weekly, o încercare bună. Nu e aceeași candelă ca Bitcoin aici. O încercare bună. O închidere foarte bună ar fi 2500 măcar. Dar hai măcar să închide 2400, ceea ce este ok. Hai să uităm la EMA-uri aici. EMA-urile trebuie să le reia. Spre deosebire de Bitcoin, ăsta este sub ele. A încercat aici, sunt multe săptămâni. Acum e bine măcar că închide peste 21 EMA. 200 în continuare este problema. Aici pentru ETH. Și problemă și pe daily. Se poate observa. Uite. 200 moving average, linia roșie. Problemă. Când ăsta va închide în sfârșit încă o dată peste 2600-2700, atunci putem vedea breakout-ul de aici. Da, pare că în continuare e manipulat. În timp ce este manipulat, cumpără BlackRock. Cumpără BlackRock. Ai avut aici un exit pe 26, dar pe 27 a venit cu 32.000, deci au ieșit 11.000, 32.000, 24.000, 29.000, 45.000, ieșire de 4.000 aici. Continuare foarte bine. Și BlackRock aici bagă, tată. Bagă, tată. Bagă pentru că BlackRock nu e frică să mai aștepte un an. Bagă, tată, bagă. În total s-au luat pe ETF-ul ăsta 1,25 de milioane de ETH. 1,25 milioane ETH. Iar ieșirea asta desigur a fost din Grayscale. Ieșirea a fost din Grayscale de aici. La BlackRock singura ieșire a mai fost aici pe 20 când a mai fost ceva panic. 7.000. În rest cumpără BlackRock că vinde staking pe ETH pe 5 iulie. Se prea poate. Am văzut că CryptoTsarul a zis că vine ceva puternic în iulie pentru cripto. Posibil să fie vreo aprobare de ETF. Posibil să fie un staking pentru ETH. E o probabilitate. Dar vom vedea zilele viitoare dacă cumva se știe ceva. ETH probabil va decola din nou spre regiunea asta de 3000 plus. Din nou va fi sell de rumor dacă cumva ăsta urcă iarăși aici și vedem că vine ceva. Mr. Hamsterul, mersi pentru 5 euro, sir. Apreciez mult. Bun. Deci ETH aici mai slăbuț decât Bitcoin la monthly. Azi de monthly-ul roșu. Spre deosebire de Bitcoin care a închis pe verde. Totuși, măcar ai avut aici o încercare în regiunea de jos și n-ai putut. Ai făcut aici, uite, un doji frumos aici. Dragonfly sau cum se numește asta, am și uitat. Un doji în regiunea asta, deci foarte bun. O revenire foarte puternică și acum asta e în lateral. O închidere de monthly peste un 2542, dacă împinge la final peste 2500 ar fi excelent aici. Ar fi excelentus pentru ETH. Și azi de un pic EMA-urile ce se întâmplă. 2 ore 45 de minute ne-am încălzit pe live-ul ăsta. Chiar ne-am încălzit. Arată bine. Arată bine RSI-ul aici. Nici măcar n-a venit să testeze SM14 aici. Bine rău. Bine. Arată bine în continuare. Pentru o redresare spre regiunile superioare la un moment dat. Stocasticul și el decent. Nu atât de bine ca RSI-ul. Iar MACD-ul cumva baierii mai pierd ceva putere aici. Dar e bine. Daily-ul n-a făcut cross-ul, dar cumva sellerii pierd putere, se poate observa. Încercăm să vedem dacă face cross săptămâna viitoare, e foarte probabil. RSI-ul și ăsta pare că sparge SMA14 binișor aici. Nu, poate dacă Bitcoin corectează pe termen scurt, să vedem din nou ETH corectând
poate odată cu Bitcoin undeva spre nivelul ăsta, 2380, nu știu, 2300, dar ulterior cred că va face bounce și vom vedea din nou 2549, din nou regiunea de 2600 și putem vedea din nou un atac în regiunea asta de aici. Odată ce va ataca din nou range-ul ăsta, atunci ne vom da seama, odată ce atacă din nou regiunea asta de aici, că cel mai probabil o va sparge data asta. Vom vedea 3300. Ok, bun, mergem mai departe. Am făcut și ETH. ETH BTC. N-arată diferit aici față de ETH simplu. Dublu subsol, nu știu dacă face, nu pare momentan. Pare mai repede că din nou se redresează aici și ulterior vom vedea redresarea spre regiunea superioară aici. Arată bine de bottom aici ETH BTC. Arată bine de bottom în continuare aici ETH BTC și ulterior, nu știu, 0.4. Regiunea asta de aici, 0.4. 0.4. Ar putea să fie din 2-3 candele aici, 0.4. Pentru ETH și RSI arată în continuare bine pentru ETH BTC. Ok, în continuare ok. În continuare foarte ok ETH. Nu pare că ar da prea mult înapoi, sincer. Nici Bitcoin, nici ETH aici. Poate termen scurt. Ok, ce mai facem? Ce ne mai uităm? Închidem danielniță.ro. Intrați voi pe danielniță.ro. CTK-ul, asta nu mai tranzacționam și în trecut, a atins regiunea de jos. Ia să ne uităm cât s-a dus CTK-ul. Are volum. Uite, alcunurile astea uitate de lume găsesc niște volume interesante. Pentru că n-au prea mari volume și pot fi manipulate ușor. Dar e la rezistență. Arbitrum l-am analizat mai devreme, arată bine. Dar Arbitrum cumva ți-ar putea arăta ce urmează pentru ETH aici. Doar ce arată foarte bine. Arbitrum pentru bottom. Avele, nu mai zic de ave. Foarte bine. Foarte bine. Hai să facem super chat-urile și apoi mergem din nou pe chat. Imediat. Ia să vedem. Cel mai tare live continuă tot așa. Japonia, mersi Marius. Apreciez, ești membru de 16 luni aici. Andrei M, apreciez toate gifturile pe membership pe care le-ai dat. Media 6014 mai poate? Pare că da. Ne-am uitat mai devreme la SEI. 042, 044, poate chiar un pic mai sus ar putea fi relevant. Dar dacă ai 014 stai foarte bine. De ce ți-ai face griji acum? Pune-i un break-even și uită-l. Când te trezești, poate mănânci. Analiză Marvel Technology. Ia să vedem. Marvel Technology. Până Nasdaq. Îmi pare rău că a durat atât. Dar când mă apuc să vorbesc, știți foarte bine că e greu să mă opresc. Marvel Technologies. Bun. Am dacă l-am analizat pe ăsta sau nu. Nu pare. Nu pare. Dar arată bine. Hai să ne uităm un pic dezbrăcare. Cu ceva volume aici. Semiconductori. Ok. Ok. Ai avut aici din 2000 până în 2020. 20 de ani. 20 de ani pentru cei care plâng că acumulează ETH și nu mai crește. Asta a făcut 20 de ani. Asta. Deci 20 de ani. Mai punem un pic și ajungem la vârsta pe care o am eu. Mai punem 13 ani. Aici. În sfârșit a făcut breakout în 2020. 2021 a făcut $94. Ți-a retestat regiunea asta, apoi a mai făcut încă unul aici. Seamănă un pic cu o distribuție Wyckofiană, dar e foarte probabil să mai aibă una. Aici. Înainte probabil să vezi asta. De la el. Dar macro nu e rău, numai că 20 de ani. 20 de ani. Volumele sunt bune aici. În continuare pentru asta. Pare că ar mai avea o incursiune. Termen scurt, hai să ne uităm. Probabil 92. Dacă ne uităm pe daily. Daily-ul deja corectează. Iete. Ce facem? Ce facem? Pe care punem preț momentan? Aici. Atâta timp cât ține 70, probabil va retesta 70. Face asta. Ulterior probabil va retesta 93. Are și gap aici de închis. Nu l-a închis încă total. Mai are un pic. Da, cred că 92-93 și pe urmă vedem. Dar termen scurt e posibil să găsești niște corecții aici. Înapoi în regiunea de 69-70. Analiza full e asta. 69-70-93. Da.
Cam asta. Iar monthly în continuare arată ok. Ulterior vedem dacă sparge regiunea asta și mergem mai sus de range-urile astea. Problemele apar dacă vrei cumva să spui întrebări despre probleme. Problemele apar de îndată ce pici sub 53. Atunci probabil te vei întoarce în 35, posibil mai jos. Momentan probabil corecție mică și mai sus. Mai departe. ZK Sync. Nu, ZK Sync. Dacă se mai întâmplă ceva aici. Ia să vedem. Ia să vedem. Texas Governor Abbott signs law making gold and silver legal tender in day-to-day financial transactions. Ia auzi, mă, Peter Schiff. Trump eyes Reid to challenge Messi in Go Primary. Ok. Nimic relevant. Nimic relevant. Mergem mai departe. ZK Sync. ZK Sync. ZK Sync. ZK Sync. Bun. Da, ZK Sync n-a venit aici. Surpriză plăcută că n-a venit până în range-ul ăsta. Buyerii pare că vin. Deblocarea a fost acolo. Reacția e aceeași. Pare că ceva vine pe ETH și ăsta arată binișor pe zona de bottom, dar nu e încă. Mai bine arată Arbitrum pe o zonă de bottom decât ăsta. Cu toate că ai văzut niște buyeri aici pe ZK Sync. Binișor, probabil termen scurt 5.155 și vedem dacă pe urmă poate să urce din nou în 0.8 și atunci putem confirma un bottom. Bottom-ul poți confirma numai dacă urcă peste un 6 cenți aici. Măcar dacă face asta. Ok. Și apoi ai ce să te legi aici ca să vezi un 11-15 cenți regiunile astea. Ok. Dar binișor pe termen scurt aici. La nivel de bottom ai aici din top ai minus 85%. De obicei dacă nu e un shitcoin foarte foarte mare îți spune între minus 85 și minus 88-90%. Altele fac și minus 95-98. Dacă nu e un shitcoin atât de mare și are ceva utilitate și ZK Sync care ar putea. Eu zic că asta va face la un moment dat V-shape. V-shape înseamnă ceva de genul ăsta, adică urcare înapoi în regiunea asta superioară. V-shape. Poate fi de aici, poate fi de aici, rămâne de văzut. Dar asta probabil va rula la un moment dat, destul de puternic. Doar ce are capitalizare mică. Bun, îmi place, vreau să văd dacă e vreo divergență bearish, bullish aici, asta, să ne uităm. Să ne uităm un pic la preț. Ia. Ai așa, o dată. Și ai aici. Din zona asta n-ai o divergență bullish momentan. De aici, nici de aici n-ai o divergență bullish. Asta ar fi o problemă. Totuși RSI-ul arată bine. Arată că ar vrea mai sus. Măcar că ar fi și o divergență bullish aici. Aveai ce să te legi. Stocasticul croșier. Nu, e bine, e bine. Altfel, eu zic că probabil surprize plăcute. Doamne ajută în iulie-august pentru ele aici. Pare că au măcar o tentativă de o lună de raliu. O lună, două de raliu ar putea duce. Ar putea duce. Problema vine că după raliurile astea de obicei nu țin gain-urile și de-aia nu poți să intri în altcoin season. Ca să intri în altcoin season trebuie să ai raliul ăsta până aici, să ai o corecție, să ții gain-ul ăsta și să faci asta. Ok? Și atunci poți să te gândești la altcoin season. Dar trebuie să ții gain-urile. Dacă ăsta vine și îmi face asta, face bounce-ul și apoi continuă cu nou minim, n-ai cum. Trebuie să țină, dar aici trebuie să vină, să facă asta și de-abia apoi puteai să te gândești. Dar asta am mai văzut, volumele acolo. Pare bine și ăsta, pare că toate layer 2-urile aici arată ceva decent momentan. Bun, hai să ne mai uităm mai departe. Ace, mersi pentru toate gifturile pe care le-ai dat. George Mihaile, mersi pentru 10 lire. Încă o dată Ace. ZK Sync e BTC Killer. Toți am vrea asta, numai că nu cred că există un BTC Killer momentan și nici măcar nu fac același lucru. Dar ZK Sync, da, probabil arată bine de bottom, la fel ca Arbitrum. Toate layer 2-urile astea, ZK Sync, Arbitrum, nu știu la optimism, nu m-am uitat, dar arată bine. Bun. Necula Bogdan, mersi pentru 20 de ani în membership, apreciez. IoTex, ne uităm la IoTex. Dacă mai aveți super chat-uri acum, că nu știm cât mai stăm, ne mai uităm și la piețele bursiere imediat și la aur și la toate cele și poate dacă mai arăta ceva între timp la subiecte facem. Despre politică am vorbit, na, cât de cât. IoTex. Imediat.
IOTX, Tether. Ia. Să-l vedem. Slăbuț în continuare. A încercat aici urcare, din nou nereușit acest IOTX. Bottom, top-ul în 22 de cenți. Nu cred că scapă ăsta de a reveni spre range-urile astea de aici. A testat regiunea asta de mai multe ori. E foarte posibil să mai ai o incursiune aici înainte de bounce. Bounce-ul cred că îl va face, dar e posibil de un pic de mai jos. Ulterior cred că va atinge din nou 3 cenți jumate, posibil chiar de regiunea de 5 cenți, 80 de aici. Azi vedem cât a picat din top. 95%. Bottom creat în 2023. Avem aici făcut altul în urcare. Ciudățel. Ciudățel. Momentan țin faptul că ai putea din nou corecta aici în nivelul ăsta înainte de urcarea asta. Atâta timp cât nu reia măcar regiunea de 2 cenți 90 aici. Daily-ul, ce ne-aici? Da, daily-ul ce că măcar va corecta spre 1-2 aici, încă o dată. Încă o dată. E posibil să mai ai o incursiune și să duce același lucru în zona de jos înainte de un bottom. Înainte de un bottom și din nou aceeași oscilație. Aceeași oscilație aici pentru IOTX. Cel mai probabil, în zonele superioare. Bun, mai departe. Nu mai am voce. Nu mai am voce. Ne ducem și noi la un K de like-uri pe live-ul ăsta. Aici aveți butonul. Nu uitați că avem un sponsor pe canal, cei de la XFI, Exchange de cripto românesc. Vedem dacă își listează moneda luna viitoare. În iulie. Bun, mai departe. Mai departe. IOTX am zis. Altceva. Mr. Hamsterul, mersi hamstere pentru 5 euro. Bun. Optimism, ENA. Hai să ne uităm la ENA și SUI. ENA, 26. N-am mai luat la ENA aici. Ne uităm și la TIA imediat. ENA are seller, dar pare că și ENA aici va pune un bottom prematur, măcar pe termen scurt. Înapoi în 31 de cenți, cel mai probabil. Și vedem după. E bottom final? N-ai încă o confirmare aici de așa ceva. Confirmarea măcar peste un zona de 40 de cenți aici ar putea veni. Hai să uităm la RSI și restul. Rezistență. În RSI. În stocastic, dacă ne uităm, șerpuire nu știe ce vrea încă. Nedumerire, un pic bine pe termen scurt. Termen scurt, ok. Termen scurt ar putea rula până în 31 de cenți, unde vine 55 EMA. Dar mai sus vedem după. Mențin poziția pe care o am, nu mai adaug momentan. Bun, SUI. Și asta e un pic la rezistență, încă o dată. Încă o dată la rezistență. Maxim scădere, minim în urcare. Un triunghi simetric momentan. Weekly-ul cât de cât ok. Pare totuși că ar vrea un pic să corecteze la început de săptămână acest SUI. Interesant, unele acolo mai bine, unele destul de slab, cum ar fi SUI, de exemplu. SUI pare că va corecta spre zona asta, de 2.61 măcar. Poate chiar 2.43 aici. SUI am vândut aici ceva o parte, dar mai am. Aș vrea să reiau poziția de sigur într-un dolar, dar nu știu dacă dă oportunitatea respectivă. Hai să suntem la oscilatori. Oscilatorii, selling pressure aici pe SUI, venit de undeva. Nu-mi place. Nu mă convinge urcarea asta pe SUI de aici. Nu mă convinge. Doar o luare 3 dolari pe weekly m-ar convinge. Continuare nu-s bullish pe SUI aici. Nu-s bullish pe SUI aici. SUI nu. Pare că arbitrum ar putea face o surpriză. Pare că altele ar putea face surpriza acum față de SUI care deja a făcut. TIA. TIA o să ce ai acumula. Momentan aș acumula ENA, pentru că n-a făcut un minim atât de în scădere cum e asta. N-ați o pasta. Zici că e moarte curată. Va venit un buyer aici și imediat au venit sellerii peste el. Totuși e și o parte bună. A atins 1.32, n-am fost pe fază. A urcat peste 1.39 și acum pare că încearcă un minim în urcare aici. Totuși n-ai o formațiune de bottom aici. La TIA arată, la ENA arată un pic mai bine. Să-ți picat sub nivelul ăsta de aici, acum ești în price discovery aici pentru TIA. Aș mai adăuga la 1.2.
La 1, 2, 1 aș mai adăuga ceva. Cât a picat din top? Ia să ne uităm. 93%. Face 98%. 42 de cenți, vedem. Nu știu dacă face 98%, dar 93% momentan. Măcar să oprească la 95. Eu zic că șanse bune să oprească la 95. Adică un pic sub $1 aici, această TIA. Pentru în sfârșit un bottom real. Și o retestare în 3, retestare în 6, 8, rămâne de văzut. După. Estate X, SX Mobile, Bluffin, Pith, ENA, Airdrome, thanks. Ai zis ceva aici. SX, îți fac 2. Estate X. Asta e? Estate X pe cripto. Ok, ceva nou. Îmi plac, măcar astea ceva noi. Bun, astea ceva noi, nu prea ai ce să analizez la ele, decât că ăsta arată bine, probabil va merge 3-5 cenți. 5 cenți, regiunea asta de aici. E ceva nou, n-am auzit să văd ce face momentan. A avut aici o urcare, pe ce e asta? TX. Pe MEXC, desigur, pe Binance nu e. Hai să ne uităm pe MEXC. S-a listat pe MEXC în 3 și ceva, a avut o corecție la 0.06 și acum e aici. Ce facem asta? Estate X. Estate X Coin Market Cap. Trebuie să fie, sau CoinGecko. Ia. Că sunt curios acum. Și la volumele cât de cât ok. Ai avut aici un demaraj destul de bun. Acum nu știu pe ce se ocupă și ce tokenomics are. 7 miliarde și ei raportează 598. Adică foarte puțin în circulație, dar aia probabil și urcă atât. Paradigm shift in real estate investment. Ok, au mai încercat și alții. Ce îmi place așa că e fresh. E fresh, dar nu știu cine controlează această monedă. Uite-te la eGold. Ne uităm la eGold imediat. Ce face? Face ceva? Tokenizează real estate. Da, au mai încercat și alții, e greu. Dacă BlackRock, o să facă BlackRock asta, nu cred că Estate X. Interesant, pare că va veni să închidă din zonele astea de aici, dar probabil va corecta din 3 cenți din zonele astea de week. E interesant, depinde unde ai intrat în el. Aici nu știu dacă ar fi o idee prea bună sau dacă intri aici stopul e sfânt sub 1.4, doar ce pică nivelul ăsta se va întoarce aici cel mai probabil. EGLD 13. Păi nu face nimic. Ne uităm la el, dar arată bine. Probabil că iarăși va încerca 14.72 cu dublu subsol, uite. Dublu subsol de care probabil vorbeam, că e o posibilitate aici în materie de e-gold. Cu toate că am mai făcut un nou minim, 11.41. Arată bine în continuare, probabil va veni 14.62, vedem dacă și 17. Da, din dublu subsolul ăsta de obicei ai o reacție bună. De obicei ai reacții bune de aici. Din zonele astea. De jos. Da, măcar 14.69 săptămâna viitoare. Bun, salut. Bun. Pith. Hai să ne dăm un pic la Pith. Că am zis că îți fac 2. Pith că mă interesează și pe mine. Poate să mai marchez ceva poziție în Pith. Apropo, Coinbase or să bage din iulie, o să bage futures pentru americani. Și asta este o chestie. Pentru altcoin season, pentru că ăștia ar place să speculeze foarte mult în futures și e o posibilitate bună să urce altcoinurile pe tendința asta. Pith 10 cenți, posibil să urce până în 10.8, 10.9. E bottom pentru Pith aici. Îmi place zonele astea de capitulări, dar până când nu reia un weekly peste 12, regiunea asta de aici, nu putem face caz neapărat, dar arată binișor. Cât a picat din topul ăsta? Doar 71, dar asta e de pe Coinbase. Pith. Ia să vedem. Așa.
Așa da. Așa da. Teoria mea de bottom era aici, în range-ul ăsta pentru PIF. Nu e departe. 95% ar fi aici, acum e minus 93. Da, poți să te aștepți la un bottom aici. Poți să te aștepți la un bottom aici. Și la o manevră de genul ăsta. De la PIF, din zona asta. Din nou pare zona. Pare zona pentru PIF. E posibil să mai adaug la PIF aici. Arată decent. Arată decent și oscilatorii arată decent de aici. Și MACD-ul e ok. Decent. Decent PIF. Probabil termen scurt 12, 14. Median, nu scurt. Termen scurt, probabil un pic mai sus, 10-7. Sau te poți uita la bătrânul One. Îl dețin de mult timp, dar mi se pare un red flag pentru că pe Binance a fost delistat și nu mai este decât în paritate cu TRI. Mă gândesc să scap de el. Bun. De ce l-au delistat ăștia pe One, pe Harmony? Sunt nesimțiți? Bun. Bătrânul Harmony One. Te gândești că ai fi putut să ieși aici în noiembrie, când a făcut 4 cenți. Văceam că probabil bottom-ul pe la 1 cent și un pic la asta. De aici. A avut mai multe urcări aici. Nu știu dacă probabil a intrat pe aici, de asta n-a ieșit din el. Din nou la zona de bottom pentru ăsta, la fel ca la Gala cel mai probabil. Termen scurt, bottom 0013, 001, 0012, nivelul ăsta de aici. Dar pare că din nou e la nivelul ăla pentru One. Din nou. Acum la nivel de oscilații, dacă mai atinge nivelurile astea, din nou ești nivel de exit aici. 2, 8, 3. Nu mai zic de dacă atinge vreodată 10 aici. Da, cât de cât decent. Omni facem. Omni USD. Omni. Da, și Omni aici, interesant. Ți-a pierdut nivelul, s-a dus în cap. Nici măcar n-a revenit înapoi în levelul ăsta. A corectat de aici, din 10 până în 6. N-a ținut, s-a dus. Totuși, Omni a dat tot înapoi, aproape până în 97 de cenți. A fost chiar 1,42, iar volumele vin. Din topul topurilor din top, a picat de aici 98%, aici avea minus 98,7. Da, posibil să mai ai o mică incursiune aici, în nivelul ăsta, spre $1. Ar fi foarte bun ăsta de poziționat din punctul meu de vedere ca și risc, sub nivelul de $1 un pic, adică nivelul ăsta de aici. Poți să facă ca un pengu, să vină aici, să facă bounce și apoi să corecteze, să întoarcă nivelul ăsta superior. Acest Omni. Dar da, nu e departe de un bottom. Americanii cumpără Doshi și păi da, și Pengu. Și Pengu. O analiză pe Pi. Păi Pi, v-am zis că se va duce în jos. Pi, sper că ați reușit să vindeți. Da. Plian, da, nu vreau Plian. Da, probabil Pi va închide tot până în 4 cenți la un moment dat. Bearish. Odată ce pierde nivelul de 46 de cenți s-a dus. Bearish, e departe încă. E foarte departe încă de zonele astea de jos. Probabil va corecta până în range-urile de jos. Bearish ăsta. În primul faz probabil 46 de cenți și vedem după. Stai așa. Unde îl găsim pe ăsta? Da. Încă unul bun. Încă unul bun de bottom aici. Încă unul bun. Altcoin-urile pare că mai binișor decât Bitcoin momentan. Interesant. Dublu subsol. Probabil target termen scurt. 8 cenți. Posibil chiar 9 cenți jumate. Pentru asta arată binișor. Dacă sparge 10, atunci poți să te aștepți. Dacă sparge 10-11, poți să ajungi la un V-shape până în 26 de cenți. Binișor acest UD aici. Binișor. Ia, cât a picat din top.
a picat 96%. Da, ești în zona aia. Ești în zona aia. Vezi, multe altcoin pică 96%, dobânzile pică, se aprobă ETF-uri, se aprobă futures-uri, pare că ceva mișcă. Teta. Dacă ar mișca și bătrâna doamnă, da, mișcă pare. Pare că înapoi în 80 de cenți, poate chiar $1 bătrâna. De aici. Din nou și ăsta, dublu bottom macro. Dublu bottom macro, 58 de cenți pentru bătrâna doamnă. De aici, aceeași oscilație, în aceeași depresie monumentală, cu ceva zone de volume. Probabil în perioada viitoare va urca, după cum arată, și RSI se oscilează similar. Stochastic cu același lucru, iar MACD-ul pare că da, îmi face un cross. Da, vă puteți aștepta de la Teta mai sus în perioada viitoare. 96, $1, poate chiar 1,415, vedem. Sol. Au încercat ăștia din nou să pompeze Solana, pare că da, 151, măcar o zi au reușit. Candelă bună pe Solana aici. Păi poate face și Solana mai sus, că mai am Solana de vânzare. 4 ore un pic bearish, la fel ca Bitcoin un pic aici. No, bullish doar peste 153. La rezistență. Pare că va corecta. Pare că va corecta cu Bitcoin aici, pe termen scurt. Neo. 3 ore. Ca pe vremuri. Neo 5.52. 5.52. Din nou în zona de bottom. Mai repede tranzacționez gas decât Neo. Neo probabil ulterior în 6.52. Gas. Gas ăsta mi se pare mai interesant la nivel de oscilații. Zonele astea de 1.7. De aici. Probabil și gas va veni un pic mai sus. Optimism. Binișor și optimism aici, având în vedere că a venit până în 50 de cenți. Wow. A venit până în zonele astea din 2022. Deci a venit cu în zona de acum 3 ani. Wow. Da, foarte probabil să pună un bounce măcar până în $1 și ceva de aici. Optimism. Din range-urile astea. Nu știu, pare că miroase din nou un alt coin, să vedem să nu strice Trump din nou, dar graficele cumva țipă că ar vrea din nou. Dacă o strică Trump din nou, ce putem face decât să strângem din... Sperăm să mai aibă și el puțină pauză, un pic, probabil termen scurt 0.65, arată bine. La cât crezi că ajunge gol? Ne-am uitat mai devreme. 14, 17 primele targeturi și apoi vedem. Vedem ce poate mai departe. Bun, prea multe criptomonede, mai mergem și pe altceva. XRP-ul ține aici de ceva timp, dar nimic relevant decât lateral. Laterală, BNB-ul laterală, dar în continuare bine la macro, pare chestiune de timp, până când vom vedea 1000. Sahara, da, Sahara, am văzut mai devreme Sahara. Sahara, hai că apar de-astea noi un pic așa. Un poco. Sahara, păi da, abia s-a listat, ce putem să-i facem? Decât să corecteze înapoi în 2 cenți și apoi poate vedem ceva, dar... Trump este the best... L-a stricat, da, exact, dar nu poate să o ține la infinit. Bun, altceva, nu cred că pe cripto mai vedem, poate ceva mai... Uite, o manta, ceva, un pixel, ceva. Da. Pixel, da. 004 cel mai probabil. Pixel arată bine pentru bottom, minim în urcare. Oricum am mai făcut analiza asta pe pixel, corecție și probabil zonele astea. Pixel, interesant. Saga, mai puțin interesant. Dar probabil și ăsta va aduce în 30 de cenți. Manta, că mai am ceva. Mai puțin interesant, dar nu e departe de bottom de la 10 cenți de aici. Poate face cineva front run și ne ducem în 36, 50, 90 în regiunea asta de aici și încearcă din nou un maxim în scădere aici. N-ar fi exclus. Arată binișor și manta aici.
Altcoin-urile binișor pare, ciudat de binișor, Dimension cam asta era ideea, dar și mai bine că a ținut bottom-ul ăsta. Probabil 49 de cenți din nou pentru Dimension de aici. Atomul din nou 4, bine și el, undeva 4.32, mai am și ceva atom aici. Hai măcar un 8.12, să mai scap de el. Altceva, ton, nu, e goldul, mai slab, dar probabil și ăsta va merge mai sus. Dot. Bun, Polkadot. 3.43. Probabil 36 în Polkadot. Vedem dacă ăsta a fost ultima chemare aici pentru bottom, pentru Polkadot. Excel. Poate ieșea și el niște vacanțe și ne și noi să vă facem treaba, neneatra. Da, ar fi bine. Măcar să ne facem și noi un mini altcoin season. Că după atâta mari de timp am meritat. Axelarul, da, bine și probabil se va întoarce în 44 de aici Axelarul. Fetch și cam atât pentru azonul, la ce avem 3 ore 17 minute. Fetch-ul arată bine. Fetch-ul arată bine la weekly. Termen scurt e problema. Să țină un 0.63. Bullish, dar peste 0.83. Bun, hai să ne uităm și pe piețele bursiere înainte să ieșim. Mai facem analize și miercuri. Marți sau joi fac mega market update în Patreon, deci dacă vreți analize la cerere, mai bine dați un pledge în Patreon, deoarece acolo le fac în fiecare săptămână aproape la cerere. Okay? Ce vreți voi? Bun, Sophie, da, uite, Sophie, intra pe Sophie pe care am anunțat-o în Patreon, imediat vă arăt. Face bani, numai că nu vreau să o retrag acum, vreau să fie un fel de palantiră această Sophie. Imediat, unde eram? Uite aici. Bun. Am plasat un ordine de cumpărare pentru Sophie la 9.1, asta era pe data de 3 aprilie. Și poziția a fost executată la 9.1. La 9.1. Aici, undeva. Undeva aici. Da, 84%. Nu e rău. Nu e rău, dar cred că poate să meargă mai bine. Adică, uite cum arată. Dacă n-ați văzut și sunteți privitori nou aici, intrați la video la mine pe canal, găsiți secțiunea de analize pe aceste acțiuni, pe free cash flow, tot găsiți ce am analizat pe ele. Iar Sofa era una dintre ele. Bună, minime în urcare aici, bottom structural foarte bun, mi amintește de Palantir, mi amintește de Coinbase din bottom. Posibil să aibă ceva probleme odată ce sparge nivelurile astea și să vedem un 20 plus pentru el, dar foarte bun, Sofi. Foarte bun. Mai are un pic până la rezistență. Eu zic că un 20 ar putea face înainte de o corecție acest Sofi aici. Foarte bun. Bun. Rata de delinquency crește pe credite și ipoteci în SUA UK, casele se vând în 9 luni, în peste 9 luni. Eu un deja vu cu 2008, ce părere ai? Nu cred momentan. Nu cred momentan, sincer. Adică n-am văzut ceva. Am văzut că rata aia crește, dar n-am văzut nimic similar cu ce s-a întâmplat în 2008 din punctul meu de vedere. Dar o analiză bună. O analiză bună. Casele se vând în peste 9 luni. N-aș zice că se vând în peste 9 luni. Adică o casă se pune la vânzare, se vinde în peste 9 luni? Nu cred momentan. Nu pare că e deja cu 2008. Ieri au mai explicat asta, ce s-a întâmplat în 2008 cu piața imobiliară. Nu cred că se va mai întâmpla o lungă perioadă. Nici cu sistemul bancar nu se va întâmpla, pentru că și-au învățat cât de cât lecțiile sau măcar au învățat să o mușamalizeze mai bine de data asta. Deci nu cred, sincer, că suntem acolo momentan. În UK, sincer, n-am văzut, adică se vând foarte bine casele momentan în UK, iar partea de credit în continuare e ok. Pe US am văzut că ar putea să fie ceva probleme, dar în UK n-am, sincer, chiar și stau și mă uit la destul de atent la piața imobiliară. N-am văzut probleme acolo.
Bun, următorul live o să fie miercuri. Eu cred că va urma un 2008 în curând. Nu prea. Dacă va urma, nu cred că va fi din pricina pieței imobiliare. Nu cred că va fi asta. Cred că va fi altceva. Posibil să fie o criză financiară clasică undeva prin 2027-8, prin zona aia. După ce pleacă genul, speculez un Black Swan. Da, dar nu imediat, deoarece imediat o să fie euforia. Și apoi, pe România, piața imobiliară. Am mai zis-o, nu cred că o să scadă foarte mult piața imobiliară din România. Am mai întrebat din 2020 și vă tot zic același lucru. Și pare că din 2020 am dreptate din nou, toți analiștii vă ziceau, da, pică piața imobiliară. Vă ziceam că nu, probabil nu va pica piața imobiliară din România. Doar ce suntem încă în spate la mulți. Acum, dacă România va intra în probleme mai masive și Bolojan poate să le reducă deficitul, eu cred că va reuși în final să facă asta, atunci putem vedea ceva dipuri, dar ele vor fi de cumpărat. Nu cred că vor fi mai mult de 20% pe dipuri, 15-20%. Dipurile pe locuințe, ulterior mai sus or să meargă, mult mai sus pe România, E în dezvoltare. Politică miercuri, îți place sau nu-ți place politică? Politica am vorbit și azi un pic, dar o să facem și video separat joi pe politică, cel mai probabil. Păi reduce deficitul, dar distruge tot. Nu distruge neapărat tot, dacă știe cum să o facă, trebuie să taie, nu? Trebuie să taie, mai ales din bugetar trebuie să taie. Și cheltuielile bugetare, și cheltuielile guvernamentale, și guvernanții, și... Păi aia trebuie să-i taie. Și evaziunea fiscală trebuie să o taie și multe trebuie să taie și atunci, da, vedem ce se întâmplă. Bun, am piețele financiare, m-am oprit la Sophie. Amazon. Foarte bine Amazon. Probabil all-time high. 357 la un moment dat. Snapchat prinde un pic contur. Russell 2000. Nu despre housing market, ci despre credite. Da, despre credite. N-am... Hai să ne uităm dacă vrei neapărat, dar n-am văzut. Ia. La care te referi? La asta? Delinquency rate in consumer loans? Asta ți se pare urcare? În 2008 unde a fost? Aici. Asta a urcat foarte repede. Dacă observi aici în 2000, în Q4 în 2008, erai deja la 4. Acum ești la 2,7. Clar că ai avut de aici din 2010, ai avut un picaj până în 2015, pe urmă în 2020 ai avut un picaj major aici. Doar ce s-au printat mulți bani, acum ai o urcare. Nu cred că e suficient. Dacă ai trece de un 3, am putea vorbi altfel. Dacă am trece de un 3 și vezi, uite, criza financiară aici. Acum pare sincer că va pica în perioada viitoare. Adică pare că s-ar coiește în zona de jos. Pe UK nu știu, nu mai stăm să ne uităm, dar nu mi se pare. E o mică urcare aici, ai văzut bine ce-i drept. Ai văzut bine că e urcare din 2022, dar e urcare desigur de când au crescut și ratele de dobândă aici. Destul de agresiv în regiunea asta. Nu mi se pare încă atât de rău. Ionuț Alexandru Cernat, mersi pentru 10 lire din Regatul Unit al Marii Britanii. Nu cred că lire sunt alea, nici nu le mai văd. Nu cred că este euro, sunt lire. Bun, hai să uităm la iShares Russell 2000 aici. Bine, în continuare, din zona asta de 172 din aprilie, pare că ai avut un bounce bun. Ne uităm aici pentru risk on. Dacă ai urcat peste 232, ar fi excelent pentru ăsta. O mergem mai departe. NIO scoate colții, sperăm 2026 măcar să fie. Deja a dat mult înapoi, de obicei e reacții în zonele superioare. Pounds, exact. Lire sterline, pounds.
Meta new all time high, n-am mai luat profit, dar o să mai iau ceva dacă urcă în 855. Target 855 1000 și vedem pe urmă. Pentru blow. Blow baby blow. UK 100 merge bine. Merge bine. S&P all time high. All time high. All time high. Uite, mă întreabă cineva, Claudiu, unde preconizez un button pe DXY. Imediat ajungem și acolo. Dacă ne uităm aici, avem nivelul de 6140 all time high, ar fi 6482-6500, care era un target pentru bursa americană pentru mine de la începutul anului, dacă țineți minte. Mai are RSI de mers, în continuare bine, bursa americană în continuare foarte decentă aici, foarte decentă, iar corecția de la finalul zilei imediat a fost cumpărată, ceea ce e bine. Ceea ce e bine pentru o deschidere bună. Nasdaq-ul la fel aici, corecția de la final de zi a fost cumpărată și all time high, dacă ne uităm, ai zona de 23.723, 25.000, care era un target pentru 2025. Aici, Euro-USD-ul, vai, are un 1.18, 1.19 ca target, a spulberat 1.15 aici, nu se mai oprește. Silverul un pic pe corecție, ulterior cred că va testa 43, un grafic bun în continuare. Aurul, sperăm să continue această corecție pe aur aici, favorabil pentru aseturile de risc, sellerii sunt acolo, pare distribuție wyckofiană aici, ar fi foarte frumos să meargă mai jos spre regiunea de 3166 și probabil va veni acolo, e bearish aurul aici, cu toate termen scurt poate încearcă un bounce. Vai, DXY-ul. Vă ziceam că Trump asta va face, eram aici, dacă țineți minte, la 110, vă ziceam că luați-vă adio de la dolar, deoarece probabil va corecta puternic. Și a corectat. Acum, la nivel de bottom, unde ai mai putea vedea, de la ăsta, asigur ai nivelul de 90-89 macro, care mandatul lui Trump e foarte probabil să-l atingi, dar mai ai întâi nivelul de 95, mai ai nivelul de 94. Aici. Aici preconizez un bounce un pic mai mare de la dolar. Probabil ceva de genul ăsta. Dar pare că mai are. Odată ce spar regiunea asta, vedem dacă vine un retest aici sau nu, dar ulterior pare că mai are. Și asta din nou favorizează riscul. Pare că se aliniază niște planete aici pentru final de an 2020. Pare că se aliniază niște planete întâi la euforie și abia apoi la rect. Dar un rect mai mare. Un rect pe timp mai mare decât a fost până acum. Black Power Coin. Coin corectează aici după ce a urcat fenomenal și dețin coin și îmi place. Îmi place. Primul target de sell 500 plus pentru coin. A arătat destul de bine aici când l-am acumulat. PLTR-ul l-am discutat. Ok. Hai să ne uităm și la Treasury Bonds care urcă un pic. Asta ar însemna un pic de inflație, dar nimic fenomenal. Nu surcări mari. TLT-ul corectează, rămân la aceeași idee pentru TLT. Pentru TLT-ul formează un bottom aici, dar bottom-ul ăsta ar putea fi format pe un an, doi. Până când vedem spike-ul care va fi în recesiune. Bun, altceva. Commodities. Hai să vedem petrol. De petrol. Gazul natural a făcut bounce aici după ce sus, jos, ok. A făcut bounce în regiunea 3.4, dar era 3.17. Prea sus, jos, pump and dump ăsta. Crude oil, ia vezi. V-am zis, nu vă face speranțe de la crude oil până când nu urcă peste 7.6. Ia uite. Încă un conflict. A mai fost unul aici. Încă un conflict. A mai fost unul. Încă un conflict. Pare că cineva tot vinde aici. Pare că cineva tot vinde la niște prețuri. Dar da, s-a cam terminat treaba. Eu nu am mai văzut candela, așa candelă pe petrol. Unde? Aici? În 2022. Desigur aici. Când aproape s-a dus la 0 s-a dus aici. Aproape. Bun.
Am început să acumulez trash de dolari pentru ceva lichidat. Cred că merge un pic mai jos în continuare. Bun, cred că e suficient. Am discutat despre tot ce se putea discuta, am analizat tot ce se putea analiza. Bitcoin se ține bine, posibil o mică corecție luni marți, dar ulterior cred că merge mai sus. Altcoin arată bine poziționată, Trump trebuie să-și ține gura și e posibil să fie bine, să nu fie rău. În România este ora 12 aproape, în Olanda este 10:50. Ne auzim cel mai probabil cu un video offline marți, pe live miercuri și niște videouri joi, vineri pe politică cel mai probabil. Până atunci, nu uitați, avem un sponsor pe canalul la XFI, nu uitați toate linkurile în descriere, aveți Patreon în descriere, o să facem mega market update, toate portofoliile, live trading, săptămâna viitoare, toate le găsiți în Patreon, găsiți danielniță.ro, intrați, faceți cont și acolo, butonul de like dacă v-a plăcut și ați putut să rămâneți 3 ore și 32 de minute, aveți butonul de like aici, aveți linkurile în descriere, vă puteți abona, clopoțelul neapărat, desigur aveți resurse aici, Patreon, membership, aveți VPN 72%, dacă apăsați pe linkul ăsta, imediat, bam, vă și arăt. Apeși Get the Deal și te duce aici, vezi, poți să ai reducere și mai mare, 74%, 74, 76, depinde ce plan vrei, da, foarte bun, poți răzgândi după prima lună. Bun, platformă cripto am zis XFI, aici merch danielniță.ro, intrați în danielniță.ro, pare că nu mai merge, am murit danielniță.ro, aici e real danielniță.ro, ok, trebuie să schimb, cred că l-au pus din greșeală. S-a pus real Daniel Niță, dar găsiți aici secțiunea shop. Dacă mergeți pe danielniță.ro, aveți secțiunea shop aici. Puteți să-l vedeți pe Jerome cum mănâncă pizza. Și multe alte designuri le puteți găsi aici dacă vă place ceva la nivel de merch. Bun, ce mai e aici? Investiții, acțiuni pe eToro, aveți aici pe eToro și eu am ETF-uri pe eToro. Investiții în eToro. Nu folosesc pentru tranzacționare eToro, folosesc pentru a cumpăra acțiuni pe termen lung. Portofel rece, Ledger, Trezor, le găsiți pe toate aici, TradingView, Discord-ul, dați follow și în Discord, intrați și în Discord, social media, Instagram, e important și Instagramul ăsta, am găsit și în Instagram, Real Daniel Niță pe toate platformele de socializare, inclusiv aici în Instagram. Mă puteți găsi Real Daniel Niță, vedeți ce s-a mai întâmplat, pe unde am mai fost și ce s-a mai întâmplat în trecut. Aveți și X-ul aici, tot Real Daniel Niță și Telegram. Cam atât pentru astăzi, nu uitați butonul de like, îi salut și pe cei care se uită în reluare, poate sunteți în vacanță plăcută tuturor. Nu uitați de piețele financiare, că e posibil undeva în toamnă să vă treziți cu niște prețuri un pic mai mari. Stay safe, much love! Două, trei vorbe, bună seara și bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajunge.
Yes.